astea sunt 25 de adrese de pensionare, s-au făcut adresele, hotărârile nu sunt semnate. Așa le ducem. Așa, ăsta e mesajul. Le semnăm noi, le ducem și le ducem toate odată, toate. Unde mi-și mi-a dependența de venituri, că am tot dat-o înapoi, trebuie să fie pe undeva pe la DEA, am vorbit cu Violeta, dar nu știu dacă e semnată sau nu e semnată, ea vedeți pe la DEA. Yeah, this one is working. This one, no. Ok, bine. Hai, șeful acolo. Începem? Nu știu parare pe YouTube, da? Asta e ce face? Proiectează pe spate. Nu putem să dăm un pic mai lateral? Ca să... Nu, că l-au scuzat ea fiindcă sunt de peste alea. Ah, ok. Și o să rămână 2 aici, dacă e la întotdeauna să-mi fie 3. Facem numele de... Ții cu datul și pe aici, nu? Păi, când nu spui că testele aia, da? Este. Ok. This conference, Andreea Stoican, Matei. It's a great pleasure to have another edition of Perspectives of Business Law. It's something that we have for the last years organized in a hybrid way. And
Yes, we have a tradition, a certain history of this conference. The organization started many years ago. It was clearly in different places in this university. It was the main conference of this department, the Department of Law of our university, when this department was the only connection to a school of law that we had at this institution. Meanwhile, we created a faculty of law, this young faculty, which in 2020 started its activity, and for a while we had it online. Now we are starting having it in hybrid, and hopefully in the future we'll have more and more persons here in the nice rooms of our university. But as the pandemic period brought many disadvantages, many maybe negative points in relation to organizing events, also brought some positive aspects and possibility and the openness of the public to attend conferences in an online version, to be active, not just to hear, to watch them, but also to be active, involved. Clearly, it's we consider to be something positive, something that can actually help us in the future to extend internationally. And yes, as I noticed on the list of participants today, we have many papers to be presented and debated. We have many foreign guests who are actually taking the floor, of course in a virtual way, most of them from abroad, and they will present some interesting papers. And I'm pretty sure we'll have after each one, even if it's going to take a little bit of time, a debate, because there are interesting titles on the list. All of them related in a way or another to business law. Clearly, business law is not a branch of law, clearly defined, but it has been for many years here in our university the main subject of law, and as other universities abroad, and even in Romania, this was developed in the last years as being an area of law which combines public and private, not only related to companies or to business activity, but also to civil, because you need an introduction for all these aspects. In order to get to business, you need still to have fundamental information of the offer to students. So yes, many years ago, when we actually switched from 4 years to 3 years by Bologna Convention, we started building up this subject of business law. And that moment, the entire department somehow focused on these areas. And from that moment, we started teaching business law at all faculties at this university. Now, with the new faculty, clearly business law now it's just an area which is studied in, especially in third year and in fourth with some subjects. But it remains for us in research, especially the main focus. We have a conference, which is this one, which is called Perspectives of Business Law. We have a new conference, which started this year, Perspectives of European Business Law. We have even a master degree called European Business Law. We have 2 postgraduate programs which are in criminal matters and in tax, but all of them are connected to business, and they're called tax business law and criminal business law. So as you can notice, only from the last things that I indicated, somehow we are focused on business, or have been for the last 20 years, and we are focusing in the future, but now is not the entire activity, but just a piece that we are concentrating on in research, in teaching, and in relation to students, because also we promote students who want actually to research and publish in the area of business law. That's why we have a new review now of students, which is called Business Law Working Papers. So a lot of business law in our projects. And that's why, again, I'm pleasured to be here to open the works of this
new edition of the conference, which has a certain tradition in our department and faculty, Perspectives of Business Law. I hope that we'll have an interesting works. We'll have during the day interesting works, and in the end, we'll have interesting papers to publish in a newspaper, in a review which is called European Business Law Journal, which I'm pretty sure this autumn or by the end of the year will have its first number published. Thank you all, and good luck, and have a good conference works. We thank you. We thank you for the kind words. We thank you for the support that you give us in organizing all these activities at the Faculty of Law. And because you've heard the word business several times in our Dean's speech, let's get to business. It's a pleasure to introduce our first keynote speaker, is Professor Christos Kazantzis. He is a professor, PhD at European Public Law, a Doctor of Laws at the Sofia University, Doctor of Laws at the University of Athens. He's a lawyer and diplomat. He is specialized in public law, and he is here today with us in order to present a very interesting paper. Professor, thank you for being here. Thank you for being a part of our conference, and hopefully we will have you here in our next conferences and events. Thank you, and I give you the floor. First of all, I would like to thank you, all of you, for the special hospitality, and really it is, I feel very nice and very comfortable with the colleagues and around the world and here in Bucharest. I want to thank the Bucharest Academy of Economic Studies, and special, of course, the Law Department that organized this very important conference, and as I understand, you managed to make this every month or very often. So this is very important for all of us. And of course, I'm wishing you all the success. And we'll try, and we from our side, like colleagues, to support everything, like and from our research side and from our professional side, to have a very nice collaboration. Really, the subject of the conference is the business law, but I made one exception. I tried to organize my speech in the fundamental law, let's say, which is the constitutional law of every state, and to combine it with the financial crisis, because the financial crisis is a part also of the business, and this goes everywhere. It's like a cycle. Of course, as all of you know, the constitutional law, it's a law with a very, very difficult terms, and for me it was more easy to write my speech in Greek than in English. So I would like to excuse me if some of the terms that I use to translate it, it will be very difficult and to express them. But I will try my best. So, the financial crisis has had a growing impact on fundamental rights. Hastily drawn legislation, rearrangements of policy priorities, and notion of emergency have put a severe stress on the exercise of rights. Constitutional normativity is tested under the pressure, and so are the courts. The basic features of this case law are the high profile and publicity of cases, the influence decisions that have on the issuing court's profile, claims of fundamental rights vitiations, the multiplicated use of art of the first protocol of the European Convention of Human Rights, the transformation of legal principles, and the recurring demand of tackle the issue of Hessel. The crisis litigation and the exchange of dialogue between judges and legislators
is the context creates a new stream of comparability criteria. Judicial borrowing is inevitable as legal strategies to preserve the increasingly threatened rights ensured. Simply put, lawyers must come up with arguments that can win cases. To do so, they explore the rationale of judgments that handle challenges brought against legislative measures enacted due to the financial crisis, regardless of their country of origin, rather than seeking domestic presented dealing with the rights at stake. It is self-evident that salary and pension cuts will be the first issues to become objects of litigation. It is possible that the crisis may turn out to be a trigger for the reinforcing rights where strong courts are willing to protect them. The ability of rights to withstand the pressure, even scared, strengthens their normative content. Yet the impact of the crisis on rights is not limited on the area of socio-economic rights, as deeper transformation occur in the way fundamental rights operate. What is difficult to trace in the relation between the two areas of rights, that is, whether the shift of focus towards threats against the rights most related to the well-being of the economy influences the practice and development of other rights as well. Under the burden of the knowledge, the legislative litigations of rights are made in conformity with commitments undertaken by law and agreements that may be at stake. The use of proportionality rises. Thus, its rigorous is used either the unpaid hasty fee, drawn interventions, or conversely of fairness legislative choices with extra legitimation. The latter requires adjustments in the application of the test. The Constitutional Court of Latvia, for example, addressed the problem of legislative choices made in response to commitments undertaken towards international lenders by concluding that all proportionality considerations are still to be made by the legislator, as it is just the goals that are set by the agreements. Proportionality was used to invalidate hastily drawn legislation. In upholding the constitutionality of rights, limitations, the Portuguese and the Greek courts alike strengthened the second step of proportionality, that is, examination of necessity when evaluating salary cuts. An underlying notion of emergency seems to erode the necessity doctrine, making flexible the obligation to seek less restrictive means to reach the legislative objective. By relaxing the second tier of the proportionality test, these courts refuse to address the issue of hastily drawing legislation, as they appear willing to accept the simple invocation of necessity by the legislator, as in Portugal, or are satisfied by mere existence of other measures taken like in Greece. If haste, which is distinct characteristic of crisis legislation, is left beyond judicial evaluation, or even worse, accepted as a limitation of the rigor of proportionality, the hands of the lawmaker are unbound, but proportionality can supply an efficient mechanism for the respect of the rights, as it provides clear guidelines on what to look for, formulated into ready-made steps to follow. From a symbolic standpoint, the aspiration of preserving normativity is exactly why Greek and Portuguese courts have opted to use proportionality to evaluate the impact legislation, even though they have not been led to a ruling of unconstitutionality. By pronouncing the limitation of rights proportional, even though a tricky application of necessity, courts declare that the protective scope of rights shall withstand the crisis.
Whether this is convincing depends on a variety of factors, the most important of which is perhaps the impression left that one other occasion the court will be willing to invalidate. In the Greek and Portuguese examples, proportionality was used to back up governmental choices. While in the Greek case it is noteworthy that the Council of State went as far as to employ the third step of the test, something it rarely does in the case law, and thus found the measures stricto sensu proportional as well. This stance may be read in different ways that could impact both the legitimacy and popularity of the judiciary. That is an expression of self-restraint of us, a failure of protect rights. Proportionality, by allowing the possibility of ad hoc judgments, has immense potential during a crisis. It allows courts to hand down specific judgments, offering guidance to lawmakers when limitations are taken too far, without sign-flying an irreversible break with previous case law, and without bending themselves to invalidate all similar measures in the future, since the balancing acts performing in the application of proportionality can be very precise. An undertaking question is whether the use of proportionality and the application of constitutional principles and rights at large can indeed the same, regardless of who the beneficiaries of the infringed rights are. The evaluation of property rights through the application of proportionality in the Council of State memorandum case in Greece has many similarities with the way in which the test was applied to scrutinize the constitutionality of property rights limitations in Iceland, both leading to the constraint measures being upheld. The constitutional protection of property, interpreted in light of the first article of the Protocol of ECHR, may have a totally different backflash depending on the right holder, as the people's perception of the weak-strong claimant dichotomy is much more sentiment-driven than the lawyers. It is noteworthy that the private property protection of this first article has been invoked in the UK in the legal challenge brought by aggrieved shareholders who, following the nationalization of North Rock plc, were afforded very little compensation or were left with no compensation at all. Although the shareholders' claims of disproportional limitation of their rights were dismissed both by the domestic courts and eventually by the European Court of Human Rights. The very choice of legal basis marks a shift, as the case was not constructed in terms of company law, but as a question of fundamental rights inflicted due to the financial crisis. The consequent difference among legal orders lies in the way in which the notion of emergency appears. The very little of Icelandic impact legislation is Emergency Act, bearing the connotation of extraordinary circumstances, while in the Greek and Portuguese examples the idea of emergency underlies the rationale of austerity legislation and court ruling. In Italy, although the Constitutional Court has been reluctant in explicitly refer to the crisis, when it did invoke emergency, it used it to favor rights protection. Proportionality could provide a way of controlling its potentially detrimental impact of rights. The case of Ireland, where the legislator seems to be abounding the traditional silence of the common law lawyer and has begun the explicit state the exact aim of each piece of legislation so that it may withstand judicial review, demonstrates this potentially. Nonetheless, this
declare yet accepted emergency situation inevitably impacts the factual evaluation necessary for the application of proportionality, while it also influences the use of other traditional legal doctrines such as equality and legal certainty. The Latvian example is characteristic, as the Constitutional Court denied the legislature's claim that the principle of legal certainty is limited under conditions of severe financial crisis, thus conferring in that exact context even greater importance to the legal doctrinate. The result is twofold. On the one hand, the principle of strengthening due to the crisis, but on the other hand, it is elaborated to become more precise and, in a sense, more narrow. The starting point makes a difference. Where the use of the doctrinal toolkit by courts was normally in the direction of favoring the state, the financial crisis did not require changes in its applications. Hence, the application of equality did not lead in the Irish High Court to find unconstitutional financial emergency measures that imposed a levy on all public servants. The court counterbalanced the far-reaching content of the principle by placing on the applicant the burden to prove the unequal treatment, even though this would entail evidence requiring extreme expertise. When such pro-state interpretations do not exist, doctrines are remolded under the burden of the crisis as courts prepare to face the contingency of further litigation, and the judge becomes more conscious of the link between rights protection and the availability of financial resources. The Greek Council of State proved and claimants the burden of proof regarding the lack of necessity of measures taken by the legislature. In doing so, it relaxed the rigor of the proportionality test in favor of the state. The Portuguese Constitutional Court's equality-based ruling that salary cuts and the suspension of holiday and Christmas bonuses for public servants and pensioners were unconstitutional, led the Prime Minister to state that the argument of inequality may be bypassed by extending cuts in the private sector. Leveling equality downward of option already elaborated by the Italian Constitutional Court, so the equality-based ruling will not interfere with legislative budgetary considerations appears to be becoming consolidated as a concept in the context of the financial crisis. The potential erosion of reshaping of constitutional principles during the crisis may have even more severe consequences than the limitation of specific rights. The Constitutional Court of Spain, although not yet fully engaged in reviewing austerity legislation, has already displayed the tendency to be extremely cautious and exercise self-restraint. The alleged violation of the rights to collective bargain with brought before the Constitutional Court in challenge against and decree law. The Court demonstrated a total reluctance to interfere with policies tackling the crisis. The burden seems to be placed on the severity of the consequences that a ruling unconstitutionality could potentially have. The rights to collective bargain is one of the rights most endangered by the crisis, and its shrinkage may have far-reaching consequences. This may explain the wide publicity gained by a ruling of unconstitutionality in Greece, although it was pronounced by a low-ranking court. Since among the commitments undertaken by Greece towards the Troika regarding the labour market is levelling the playing field in collective bargain, extreme legal
sophistication will be required to determine what constitutes permissible and proportional limitation of the fundamental rights and what amount its extinction. Underlying the financial crisis, jurisprudence in the deterioration of social rights protection, the function of the strong socio-economic rights constitutional shield during a period of severe recession is unbelievable, since it might offer a certain degree of protection, but it might also turn out to be inoperative. In Greece and Portugal, constitutional normativity is challenged, but in the US Constitution, lack of constitutional protection of social economic rights may allow a wider range of policy-making choices during a serious recession. The inherent obstacles of the realization of social rights do not allow them to place in the heart of the judicial reasoning. Although in cases challenging the austerity packages, claims of social rights violation are usually included and arguments combining social rights with human dignity protection, minimum subsistence or minimum core narratives are employed. Such argumentation is usually only found in dissenting opinions, whereas the courts, when they do invalidate measures due to unconstitutionality, mainly invoke property rights and equality and proportionality. Social rights are thus visible in the crisis jurisprudence, yet by themselves they still seem unable to offer grounds for ruling of unconstitutionality without the support of more mainstream mechanisms. The lawmaker's obligation to respect proportionality is undisputable. The drafting of legislation in response of obligations undertaken through law and agreements with international entities brought the evaluation of the legal nature of such agreements before the courts. EU member states had already come to terms with the idea of loss of sovereignty to happen. Bailout agreements, however, marked a darker side of sovereignty loss. In Latvia, where the commitments were made by a letter of intent not passed by Parliament, it was the government and the Parliament that made the promise. As these commitments were often referred to in draft laws, the authority of the government to undertake them was challenged before the Constitutional Court on several occasions. In Greece, the constitutionality of the form of the loan agreement was questioned per se when a law under the title Measures of the Implementation of the Mechanism in Support of the Greek Economy from the Member States of the Eurozone and the IMF was challenged before the Council of State. The memorandum was integrated into that piece of legislation as an attachment. Yet it was supported that this was not sufficient, since it made consensuses of sovereignty and transferred state competencies to international organizations like Troika. Thus, according to that view, its votes record the 3/5 and handle majority as provided by Article 28 of the Greek Constitution, referring to international treaties and agreements. The Council of State rejects the argument characterizing the memorandum as a political program and not an international treaty. Doing so had two consequences. On one hand, the court evaded the question as to whether there had indeed been a transfer of sovereignty, and on the other hand, it recognized that it was up to the legislator to find ways in which the goal set could be reached, and thus the consideration on proportionality, equality, and legitimate expectations were for the legislator to make and were reviewable. The repercussions of invalidating of memorandum as a whole were thus avoided. In addition, no words about law sovereignty was uttered by the judge.
Compared with the Latvian case, where Parliament had no part in the agreement, in Greece, the memorandum had the support of Parliament. If the court had rejected the loan agreements based on this line of argumentation, it would also have reinvented its identifying role. The other side of the coin, solidarity-wise, is represented by Ireland, where strong constitutional assertions of sovereignty have been enhanced by landmark past jurisprudence in such a manner that any sovereignty transfer must be decided on by popular referendum. All agreements targeting an exit from financial crisis would thus have to be put before the people, and since it is not easily imaginable that solution at the European level should be reached through a single agreement touching of sovereignty, continuous referenda must be called. The requirement of popular involvement for setting any degree of sovereignty may be viewed either as ideal in terms of democratic decision-making or as a troublesome process. The legalistic aspects of sovereignty and the way they are tackled in each country under the pressure of the financial crisis, along with the form and nature of bailout agreements and mechanisms, are adding a new facet to the fading state sovereignty narrative, on one that may influence it in unpredictable ways. A different kind of judicial activism will be required for the resolution of state sovereignty issues. As in conclusion, we can say that the constitutional expectations arising out of the global financial crisis reflect different notions of the Constitution as well as different requirements from its functions. A Constitution can neither cause nor resolve of financial crisis. Still, the financial crisis brought to light malfunctions and faulty constitutional machinery that influenced the course of events and aided in the identification of what is required from constitutions in times of financial crisis. The people, simply put, expected constitutions to delimit state power and to shield fundamental rights. Thus, they are anticipated that oversight and accountability mechanisms could work and that constitutionalism would prevail. Failures caused loss of faith in Constitution. Governments had more practical requirements. Expediency and efficiency were requested from constitutions. Interpreting the Constitution to find out permissible courses of action became a task with many repercussions ranging from revisions and informal changes to circumvention of the Constitution. The symbolic force of Constitution was explicitly employed to send messages to the international markets through revisions. The judiciary, often faced with very hard choices as the constitutionality of loan agreements and austerity legislation was challenged, had to look to the Constitution for ways out. Since even the customary accusation of juristocracy would have to be reinvented if court decision had caused the cancellation of bailouts, only intricate interpretation machinery could allow courts to demonstrate self-restraint without betraying their roles. Judges expected the Constitution to provide the machinery. The mixture of expectations with abrupt realization of what Constitution can or cannot do underlies district constitutional reactions, corresponding to breakdown, adjusting, submitting, and demonstrating stamina in the face of the financial crisis, exploring constitutional reactions to the global financial crisis reveals how much a constitution can do. Thank you. Thank you, Professor. I was thinking along your
while you were presenting your subject that your paper is an exquisite mixture of business law and constitutional law all in the context of the financial crisis that is already affecting European Union, actually the global financial market. And I know that we have people attending the conference that they are very interested in this subject and also in the subject of the supremacy of the national constitution over the European Union law. If there are questions regarding your paper, we are more than glad to hear them. I have a question. I found your presentation very interesting, and you have addressed all these elements that are affected by the financial crisis, the legislative, the judiciary, and the government. How do you think this reflects on the rule of law? And does a financial crisis has an impact on the rule of law? And do we need to make a different assessment on the criteria of rule of law in facing financial crisis? As I mentioned from the beginning, the Constitution is a fundamental law of every state. So you understand that under this fundamental law, existing all the other laws that we are producing. So with one, when it's coming the financial crisis and the fundamental constitutional rights starts to become tricky and stressed, then takes place the constitutional courts. And with different decisions of constitutional courts of different countries that we are in the EU, these things are very sensitive and very easy to change a lot of things in our real law society and real economical law society. Of course, it's influence of political issues. So the whole subject is really it's interesting. Its influences and EU, as colleague Dragos mentioned, and EU fundamental rules of our conventions, and of course our state constitutions and rights, and at the same time, and our society economical rights. And this is something that I really scary to don't face it. Yes, since it affects the balance of powers between the branches inside the state. Exactly. Thank you for your answer. Thank you. Thank you, Andrea, and thank you for your question. And I know that this is a subject that interests you very much, and we look forward to reading your article the article that you are preparing about the supremacy of the EU law, the Vice case, and so on. So we are looking forward to reading your article. Now, if there are no other questions, we switch to our next guest speaker. Mr. Fabio Polverino is a policy officer of the European Commission, specialized in privacy data protection, competition law, media and telecom law and regulation, corporate law and governance. Mr. Polverino, are you here with us? Can you hear us?
very successful one. So Nuance was producing what is called in the industry transcription software. It is a software that is mainly used by doctors and largely by doctors in the United States, a bit less in Europe. And this software allows the doctor to dictate information about the patient to the software. The software will just turn the speech of the doctor into text and at the same time store medical information about the patient. Of course, we can at this point comment already that medical information is quite relevant in various respects. It is relevant for the future therapy of the patient, but it's also relevant for insurances, for example, in those healthcare systems where the costs of medical treatment are borne by insurance company. It is relevant because it gives the insurances a view into the general health of the patient, on the health issues the patient could have at the moment or in the future, and in some way affect the insurance decision as to whether provide insurance to the patient or not. So you can see how relevant the work of Nuance was or is for the healthcare system. So Nuance at the same time had developed quite a strong reputation with medical institutions, so that many medical institutions were purchasing Nuance software to help their doctors to dictate and store medical information about the patients. Microsoft decided to buy Nuance. And what was the rationale of the transaction? Basically, on the one hand, Microsoft really wanted to establish itself as a provider of cloud services to hospitals and medical institutions. This is because strategically, Microsoft could see that the healthcare sector would strongly develop in the coming years, and they wanted to provide cloud services to medical institutions. And in order to do so, Nuance was an incredible opportunity because of the reputation that Nuance had. But then what was the gain for Nuance in being acquired, if there was any gain? So we said that Nuance was very popular in hospitals for its software, but so the Nuance software was mainly installed in hospitals' computers locally in physical premises. So as hospitals wanted to migrate their work online or in a virtual cloud environment, they found more and more difficult to rely on Nuance software because this software could not operate on the cloud. So it was also important for Nuance to partner with Microsoft in order to make its software accessible and let's say effective in a cloud environment. So this was very an efficient transaction on its face. So how did the Commission assess it? The Commission assessed in the first place the activities of the two companies in transcription software. So we have already said that Nuance was providing this transcription software to hospitals in order to allow doctors to dictate medical information into text. But we also have to mention that Microsoft had some kind of similar product. They didn't have a ready-to-use software, but still they were providing bits and pieces of software, or let's say translation engines, very much similar to Google Translation, for example, which were allowing Microsoft customers to put together and assemble some kind of transcription software. The Commission ran an investigation on the positioning and functioning of these two products and found that in the end, the ready-to-use solution offered by Nuance was not competing with the bits and pieces that Microsoft was making available to its customers. So therefore, there was no horizontal relationship between the two companies, and competition would not likely to be harmed by
by the transaction in terms of horizontal competition. What we found interesting during the investigation is that by offering its software to its customers, Nuance was collecting a lot of medical information. It was translating such medical information into electronic digital data and acquiring a very large database to the extent that probably Nuance database of medical information was one of the most relevant in the world and could be very effective, for example, to train a digital algorithm in recognizing medical speech. So this would open certainly a very large business opportunity for Microsoft. In this respect, however, merger control rules did not allow the Commission to do much for two reasons. In the first place, merger control is a very powerful tool, but only assesses the impact of a transaction on competition. In this case, we have already said that there was no horizontal competitive relationship between the company because their products were not exactly competitors. At the same time, in terms of vertical aspects, therefore, from the point of view of a possible scenario where Nuance was offering its medical data to whoever wanted to develop a cloud solution for healthcare, the Commission found that Nuance had never offered the data for this kind of use, but the data were only processed in the hospitals for the hospital. Therefore, there was no, let's say, commercial transaction, there was no market for data that could be affected by the transaction. And this was the first reason for the Commission to give its green light to the transaction and not to worry about the use of Nuance medical data. The second reason was that this medical data was in large part personal data, and it was protected by the GDPR. So under the GDPR, no data controller can use personal medical data at all unless there is a specific consent of the data subject, of the individual. So in this case, also the GDPR and data protection rules would limit the circulation of Nuance data to the extent that even in a digital environment, the medical data would only be used in the hospitals and for the hospitals. So in this respect, there was no competition concern. But the transaction explains very well what is the potential of medical personal data for developing business in digital healthcare. Digital healthcare is a sector that is growing year after year because acquiring and processing information about the healthcare status of patients or customers allows healthcare providers to substantially reduce the cost by, for example, by preventing diseases or medical conditions. So in this respect, the transaction is really likely to be efficient for the development of a new healthcare system. So, and this is all for the first case. So we have seen that this case in the end was not really critical. It was very interesting from a business perspective, but didn't raise critical competition concerns, and therefore the Commission did not intervene. Perhaps it raises questions from data protection, from the point of view of data protection rules, but this is for national data protection authorities to look at. The second case I would like to present to you, which took place in 2020, is slightly more critical and slightly more complex, and will allow you to understand really how data can have a direct impact in competition, and why, therefore, it makes sense to have a very close look to transactions involving healthcare data. The transaction I'm talking about is the acquisition which took place in 2020 by Google of a manufacturer of smartwatches called Fitbit. So again, everyone knows Google quite well for
its search engines, for its operating system Android. But Google is also active in cloud, for example, and also in data analytics. So part of Google's activity consists of gathering a lot of data, personal and non-personal, process them with its very strong computing capabilities, and extracts from data insights that then can be either given as a piece of advice to its customers or to businesses, can be used in different ways. I suppose you have also heard about Fitbit. Fitbit was probably a pioneer in the manufacturing of smart watches, and basically the added value of Fitbit smart watches was that they are able to register information about a number of parameters that have to do something with the individual health. So, for example, the watch can record how much I walk, how much I run, how much I exercise, how long I sleep, if I sleep well, I don't sleep well, what is my heartbeat. And over time, a lot of new parameters can be recorded, because over time, more and more sensors are added to the watch, making it very, very valuable and a very relevant source of personal data. So in this transaction, Google decided to buy Fitbit. Again, the business rationale for Google was to, let's say, enter the sector, the market for smartwatches and wearable devices. This is what they were explaining. At the same time, it was not clear what was the gain for Fitbit. Fitbit had agreed to be bought by Google. Probably the financial and technological resources provided by Google would allow much faster development of Fitbit technology. Again, after the transaction was notified, the European Commission looked at all possible competition effects, the same effects I mentioned before. So whether the products of the two companies were active at the same level, whether one company was offering the other some information that the other could use in its product or services, or whether the product could be bundled together or offered together. So in this respect, I mean, it has to be said that um, the two companies were not really competing in the same sector, because Fitbit was only doing smartwatches, and Google were not manufacturing smartwatches, nor had any plan to enter the market with its own product. It just wanted to buy Fitbit technology. So there was no really an horizontal concern. In terms of vertical concern, it was observed that Fitbit was actually, I mean, that Google had a very strong advertising, online advertising business. The investigation of the Commission, but also I think it's widely known that Google has a near monopoly position in online advertising in a number of EU member states. So already that strong market share, market position suggested to be very careful in the assessment. What was found was that in the end, Google digital advertising business was very successful, because Google supported its advertising with a lot of data, which allowed it to provide targeted advertising to customers and to individuals, making very likely that these individuals would buy the product or service that was advertised. And the concern that the Commission had was that the very detailed healthcare and also physical exercise information that Fitbit smartwatches could share with Google would allow Google to have a very precise and even more effective digital advertising, particularly in a delicate sector such as healthcare. So in principle, Google could advertise, I don't know, medical treatments, medical institutions,
or I don't know, fitness equipment, these kind of things, to the person that would be most likely to use them. So this was the kind of the primary concern that was found, and basically Google had already said publicly that it would not use Fitbit data to enhance the effectiveness of its online advertising. The question, the technical problem, was how to enforce this kind of public statement. And the solution that was found at the end of the investigation was to let's say, adopt a remedy that is a modification of the transaction, which would oblige Google to keep any data coming from Fitbit smartwatches separate from its advertising business. And the way this was done, and this was the first time it was done in Europe and in the world, was to create a data silo, so a digital space where all the data coming from Fitbit would be recorded and stored, and it would be virtually impossible for Google to access them even online without leaving a trail of this access. And of course, it is a very complex system, and the Commission and Google decided to monitor this kind of system with the help of an external cybersecurity expert. So this as much as concerns digital advertising. Another part of the investigation of the transaction concerned the fact that the Commission found that there is a market for digital healthcare. So healthcare services that are provided online to customer and patients. For example, advice about your diet, advice online on how much you should exercise, how much you should sleep, these kind of things. And that this market is at the same time growing very fast, but is also very fragmented, meaning that a lot of people provide digital healthcare services online, but these services are very much different from themselves, and the market therefore is very much fragmented. It is difficult to say that one entity is competing with the other, so that two services are similar and therefore they are competing. What was found was that it was true to a certain extent, at least, that some of these services were relying on digital healthcare information that the users of the Fitbit smartwatches decided to share with them. So it's very simple, basically. You are a user of, you wear a Fitbit smartwatch. This watch records your, for example, training activities during the week, how much you run, how much you walk. And as a user, you can decide to share this information with any digital application. And this digital application could process this information and use it to provide you customized services concerning your health, concerning how much you should exercise, how you should eat, these kind of things. So basically, there was already some kind of relationship between Fitbit data and digital healthcare providers active in this world. What it was not found in the investigation is the fact that Fitbit data was somehow important or relevant or unique in this kind of use. Indeed, the investigation found that if the market for digital healthcare services is growing and very diverse within itself, it's also true that Fitbit is not the only provider of healthcare data concerning users, but there are a number of other sources. There are websites, there are other sensors, there are other wearable devices that share this data, there are brokers that provide this data.
digital healthcare applications to Fitbit data has been neutralized through this remedy. And this, I think, is the second example that shows how data is important, how, for example, competition rules can help scrutinizing whether restricting access to data or acquiring a provider of data could have an impact on competition. And ultimately, in a way which was slightly more complex than what happened in the Microsoft Nuance case, showed that the market can be preserved open by means of remedies, for example. So this is all for my intervention, and I thank you for your attention, and in case there is any question, I'm happy to reply. Yeah, I'm sorry, but I cannot hear you. Can you hear me? Yeah, now yes. Okay, so I was saying that you had a very interesting presentation regarding a subject that is very present in the public debate. I'm looking forward to seeing even how the new legislation regarding the digitalization, and I refer to the Digital Services Act and the Digital Markets Act, who have just entered into force, will affect and influence the transfer and the use of data in the digital European economy. We have these two important regulations, Digital Services Act and Digital Markets Act, who have just entered into force. For the first one on 4th of November, I think, and the second one on the 16th of November. If there are any questions, we can take them now. If not, let me switch to the next speakers, and I say speakers because we have two distinguished guests from the National Tax Administration Agency, Mrs. Daniela Teodoru and Mrs. Sia Giru. Both of them work in the National Tax Administration Agency in the Ministry of Public Finance of Romania. They are here. They are present today here in person to let us know interesting things about what they do at the Ministry of Finance. And we can switch also to Romanian. We have Romanian guests present, and we can switch to Romanian. Thank you. Trecem acum la o prezentare în limba română. Avem două invitate din partea Agenției Naționale de Administrare Fiscală, Ministerul Finanțelor Publice din România, doamna director general Daniela Teodoru și doamna director Sia Giru. Vă mulțumim că sunteți alături de noi și vă dăm cuvântul. Pentru început, în numele ANAF, Agenția Națională de Administrare Fiscală, vă mulțumim pentru invitație și mai ales pentru tema conferinței internaționale a dumneavoastră, respectiv perspective ale dreptului afacerilor. Fiindcă și ANAF, ca instituție care este într-o continuă dezvoltare, modernizare și care încearcă să țină ritmul cu trendul de la nivelul Comisiei Europene și OECD, în strategia ANAF pentru perioada 2021-2024, cu perspective de continuare în următoarea strategie, principalul obiectiv al ANAF este reprezentat de transformarea instituției într-o organizație inovativă care să răspundă provocărilor mediului extern. ANAF continuă procesul de reformă și modernizare, implementarea planurilor de eficientizare a activității, colaborarea eficientă pe plan internațional,
și deschiderea către bunele practici adoptate de alte state. ANAF acționează pe 3 direcții majore de acțiune, respectiv continuarea parteneriatului cu contribuabilii, mediul academic și mediul de afaceri. Adoptarea de soluții digitale integrate și, nu în ultimul rând, prevenirea și combaterea evaziunii fiscale. La nivelul ANAF sunt în derulare mai multe proiecte, printre care un proiect major este reforma controlului fiscal din România. Când ne referim la controlul fiscal din România, ne referim la cele 3 mari structuri din cadrul Agenției Naționale de Administrare Fiscală, respectiv Direcția Generală Coordonare Control Fiscal, așa cum în practică se știe Inspecția Fiscală, Direcția Generală Antifraudă Fiscală și Direcția Generală Control Venituri Persoane Fizice, așa cum sunteți obișnuit din presă, controlul persoanelor cu mari averi. În continuare, o să o rog pe colega mea, doamna director Sia Jiru. Bună ziua și mulțumim încă o dată pentru invitație. A pomenit doamna director general despre un proiect, reforma procedurilor de control fiscal în România. Aș vrea să povestesc puțin istoria acestui proiect. Prin Planul Național de Redresare și Reziliență există o reformă, transformarea ANAF prin digitalizare. Această reformă a reatașat un jalon creșterea eficienței activității de control în România. Deci transformarea ANAF prin digitalizare. Când spunem digitalizare, știți foarte bine că în ultima perioadă ANAF a dezvoltat, a inițiat și a implementat o multitudine de proiecte de digitalizare. Printre acestea aș vrea să amintesc puțin conectarea caselor de marcat la serverul ANAF, implementarea începând cu acest an a SAFT, fișierul standard de audit fiscal, după model OECD, versiunea cea mai renumită la momentul acesta din Europa, implementarea, cel puțin în fază inițială, pentru produsele cu risc fiscal a facturii electronice, obligatoriu de la 1 iulie, și a facturilor electronice în sistemul B2G de anul trecut, implementarea sistemului de ROE transport, deci de monitorizarea transporturilor, extinderea spațiului privat virtual, este un proiect în continuă derulare împreună cu Ministerul de Finanțe. Acesta va presupune contactul organelor de control fiscal cu contribuabilii în mediul online și organizarea de sesiuni video. În momentul în care am reușit să inițiem sau să implementăm sau să avem în derulare toate aceste proiecte de digitalizare, pe lângă celelalte date de care dispunea ANAF, ANAF va mai dispune și de o gamă mult mai mare de date. Și atunci ne-am pus întrebarea ce facem cu aceste date. Pentru atingerea acestui jalon am aplicat la Comisia Europeană pentru un proiect finanțat din fonduri europene, un proiect care are la bază o multitudine de studii și care a generat în cele din urmă niște propuneri de modificări legislative care vizează activitatea de control fiscal și pe care le găsiți pe site-ul Ministerului de Finanțe, pe pagina de transparență. Să precizăm că în acest proiect am încercat să luăm din bunele practici ale tuturor statelor membre, dar în special am colaborat în acest proiect cu administrația cea mai digitalizată din Europa.
Din aceste studii realizate asupra administrațiilor fiscale din Europa, a rezultat faptul că o administrație fiscală modernă se concentrează în principal, inima unei administrații fiscale moderne este managementul integrat al riscului. De ce? Pentru a asigura într-un final un tratament fiscal diferit în funcție de riscul fiscal al fiecărui contribuabil. După cum bine știți, în România în prezent există același tratament fiscal atât pentru contribuabilii onești, cât și pentru contribuabilii care nu sunt atât de onești. Atât pentru contribuabilii de bună credință, cât și cei care nu sunt atât de bună credință. Fapt pentru care managementul integrat al riscului va determina clasificarea contribuabililor în funcție de 3 categorii de risc: risc fiscal ridicat, risc fiscal mediu și risc fiscal scăzut, iar în funcție de aceste 3 categorii de risc, contribuabilii vor avea tratamente fiscale diferite. De asemenea, studiile au arătat că orice administrație fiscală modernă se concentrează asupra conformării voluntare. Știți foarte bine că ani de zile indicatorii unei activități de control fiscal au stat întotdeauna în numărul de acțiuni de control fiscal, ori numărul de amenzi, ori sumele stabilite suplimentar urmare acțiunilor de control fiscal. Ei bine, filosofia controlului fiscal se va schimba un pic, iar ca și indicator de viitor va fi creșterea conformării voluntare. În sensul a ceea ce v-am prezentat, se apar și propunerea de modificări legislative despre care v-am povestit, existente pe pagina de transparență. Și aceste modificări de propuneri legislative se bazează în primul rând pe tratamentul fiscal diferit al contribuabililor în funcție de riscul fiscal și pe creșterea conformării voluntare. Știți foarte bine că în România, ca și în orice administrație, partea de control fiscal și activitatea de control fiscal este activitatea de coerciție a statului. Am încercat prin propunerile legislative să aducem activitatea de control fiscal ca o ultimă măsură pe care să o aplice statul în relația cu contribuabilul. De asemenea, prin aceste propuneri de modificări legislative încurajăm ca și structurile cu atribuții de control fiscal să se implice în activitatea de conformare. Vă dau cel mai simplu exemplu. În prezent, înainte de declanșarea unei acțiuni de control fiscal, contribuabilul este notificat, îi se comunică impozitele și perioadele ce urmează a fi verificate, după care începe controlul fiscal, se derulează și așa mai departe. Am prevăzut în modificările de propuneri legislative ca înainte de această etapă, deci înainte de selectarea pentru control fiscal, contribuabilului să-i dăm o șansă să se conformeze. Fapt pentru care, înainte de selectarea pentru activitatea de control fiscal, contribuabilii vor fi notificați, li se vor transmite riscurile pe care le prezintă pentru administrația fiscală și vor avea o perioadă pentru conformare. În această perioadă nu se va desfășura o activitate de control fiscal la acel contribuabil, tocmai pentru a-i da șansa să se conformeze. Mai mult decât atât, în momentul comunicării avizului de inspecție fiscală și până la începerea acțiunii de inspecție fiscală, contribuabilul va avea o nouă șansă să se conformeze și încă o perioadă și își va putea corecta declarațiile fiscale. În situația în care contribuabilii se conformează celor două măsuri de creștere a conformării voluntare, preventive, cu siguranță că riscurile pentru administrația fiscală nu vor mai exista și atunci, pe cale de consecință, nu va mai exista nicio acțiune de control fiscal. Ca să spunem așa, în acest proiect, cum a prezentat și doamna director Jiru, noutatea este această notificare de conformare
Noutate care să o legăm inclusiv cu titlul conferinței de astăzi, Perspective ale dreptului afacerilor. Deci, iată o noutate în ceea ce privește dreptul contribuabililor în derularea business-ului pe care aceștia îl au versus dreptul administrației fiscale într-o bună comunicare, colaborare și conformare voluntară. Pentru moment o să facem o scurtă întrerupere și o să dăm cuvântul următorului dumneavoastră invitat, după care vom reveni. Vă mulțumesc. Thank you. We have to get to our next guest who has a limited time schedule. So, and then we will come back to our guests from ANAF, who have presented us with very interesting information about a partnership that is now actually taking place between the fiscal authorities and the contributors, the business contributors especially. Our next speaker is Mr. Carlos Eduardo Adriano Japiasu, Professor PhD of Criminal Law at the State University of Rio de Janeiro. Professor, can you hear us? Professor? Professor? Good morning. Can you hear us? Phenomenally here. Can you hear me? Professor? Is it okay? Thank you. Thank you so much. I'm sorry for the inconvenience. I have a very limited time. It's 6:30 in the morning here in Rio, so I've just entered. So, but anyway, it's quite an honor to be here. It's quite an honor to take part in this scientific activity, and really glad to be invited. I will. Can you? Yes, everything is okay. We can see you and hear you perfectly. So, Yes, everything is okay. We can I'll see well, you and hear you. my country, it's been, I would say a very, in a way, a very traditional, a very difficult issue on corruption. Corruption, we have been in this century, our democracy in a way has faced some very large corruption scandal in the last 15 years or so, and it's continued to be a problem to be faced. We have been faced as well some changes in Brazilian law on this topic. So I'll talk in this case about the compliance and the fight against corruption in Brazilian law. As an overview, I will very shortly try to make a short introduction. Then I'll talk about corruption, corporate governance and compliance. I'll mention the Anti-Corruption Act and compliance, and come to more conclusions. Corruption can be considered a very controversial topic in the international community currently, traditionally regarded as an ordinary crime committed by dishonest public officials within the boundaries of national states. Corruption is now regarded as a criminal activity connected to transnational corporations and transnational organized criminality, which interferes in free competition, represents an obstacle to economic, democratic, and social development, leading to widespread violation of human rights. In a way, normally, several international instruments on corruption were adopted in the last decade, changing the normative framework in response to demands from different organizations involved in the globalization process, such as UN, OAS, EU, OECD. In this context, the criminal policy has changed, emphasizing prevention and repression of corrupted practice,
within private corporation instead of focusing only on the punishment of public officials. This partnership has been put forward through the implementation of regulated self-regulation models based on the criminal liability of corporations who are now responsible for developing internal programs, namely compliance programs for the prevention, detection, and punishment of corruption. In this way, this presentation aims to present the self-regulation model adopted in new Brazilian legislation against corruption, namely Law 12846 of 2013, known as the Anti-Corruption Act, ACA. The first topic, corruption, corporate governance, and compliance. The term corruption, derived from the Latin corruptus, means broken in pieces, but also rotten and putrid. Is polysemic, implying many different ideas for criminal actions to non-conventional sexual behavior, for example. The legal expression corruption also has several distinct meanings depending on the internal legal system of each country. In France, for instance, the term indicates the payment of a value to a public officer in exchange for an action or a mission related to the public office. In the United States, corruption is an umbrella concept covering all forms of use of power. In other countries, the term is not even used in criminal law, although some correlated acts such as bribery are criminalized. For the purpose of this study, corruption will be, or this presentation, corruption will be defined as the offering of a benefit or anything of value to a public official to induce him to practice, postpone, or omit an act in favor of those who offered. I mean, for this presentation and for Brazilian law, that's the definition. It's not, of course, not created by Brazilian law, but anyways, it's the definition adopted in Brazilian law. Corruption is one of the most debated subjects in recent years due to the important changes in the criminal policy on corruption implemented by national legal system and international initiatives. The growing interest on the subject is closely related to the expansion of international trade and the need to protect free competition in the globalized economy, since bribery of public officials can affect corporate interests and investments in foreign countries. Besides, corruption has been regarded as a criminal activity connected to transnational corporations and organized crime, representing a social, economic, and political problem of the highest relevance. This new approach was adopted for the first time by the USA in the 1977 Foreign Corrupt Practices Act, the FCPA, that criminalized bribery of public officials by American corporations in foreign countries and imposed transparency on foreign investments, avoiding the use of secret funds to illegal payments. Similar measures was introduced in Europe with the adoption of the 1989 Council of Europe Communities Directive regarding the coordination of rules on the use of privileged information on trade, and the Directive 91/308 on prevention of the use of the financial system for the purpose of money laundering. This trend was quickly replicated in several international instruments, such as the OECD Convention on Combating Bribery of Foreign Public Officers in International Business Transactions from 1997, which established the criminal liability of corporations for corruption offenses. These changes went hand in hand with the growing interest in corporate governance and the adoption of self-regulation model put forth as a response to the economic crisis and its correlated financial scandals in the mid-2000s.
corporate governance is a system to direct and control corporations, supposes to strike a balance between conflicting interests of managers, shareholders, and stakeholders through the prevention of reckless, fraudulent management or the development of activities that are opposite to public interest. It has been presented as a system to control private corporation according to the public interest through the adoption of internal organization strategies based on rules defined by the regulatory state. The regulated self-regulation model was adopted through three main strategies. Corporations must adopt internal measures to prevent corruption and help the state, police, prosecutors, and judges to investigate corruption cases. It is forbidden to bribe public officers and corruption manager or employers. Regarding international corruption, corporations and their agents must be punished, whereas the punishment of the public officer is not as important. The first instrument to adopt this strategy was the FCPA that has established the criminal liability of corporation based on the idea that legal entities should actually take part in the prevention detection of corrupted practices take place in the context of the regular activities developed by corporation. The compliance model was further developed by the United States Sentencing Guidelines for Organization of Offenders of 1991. Corporations who adopted measures to prevent crimes and collaborated to their investigation would not be prosecuted or if convicted, would suffer milder punishment. Since then, the compliance programs have been adopted in several national instruments as a mechanism to fight against corruption. Both OECD Convention on Combating Bribery of Foreign Public Officials in International Business Transactions and UN Convention Against Corruption determine the adoption of internal measures by corporations to prevent corruption. Compliance has been defined as a set of strategies of self-control adopted by corporations according to state regulation to make managers and employees comply with legal rules avoiding violations to the law in general, especially criminal law. Compliance programs should not be based exclusively on internal criminal law of countries where corporations develop their activities. The enforcement system in the fight against corruption is highly complex, involving international and national legislation and transnational organizations with influence each other, continually developing global regulation to which corporate must adapt. On Brazilian law specifically, Anti-Corruption Act and compliance. Corruption has already been described as a crime in Brazilian Penal Code and other pieces of legislation, and since 1990s, more than 50 statutes have been introduced to combat the misuse of public resources, the majority of which have been also destined to punish public officials. The new Anti-Corruption Act, ACA, adopted a different approach focusing on the liability of corporations for corruption practices by their employees, managers, and third parties when in transactions with the corporation. In response to the strong pressure for international organizations and a series of popular manifestations that followed major corruption scandals in federal government, ECA has adapted the national legal framework to the OECD Convention on Combating Bribery of Foreign Public Officers in International Business Transactions and the UN Convention Against Corruption. One of the main goals was to provide effective mechanisms to hold corporations accountable for corrupt and fraudulent acts and obtain compensations for public losses. The new legislation established administrative and civil liability of legal persons for this behavior against the public, administration, national or foreign combating acts of fraud and corruption performed during public bidding and transactions with the government. The ACA defines sections of corruption cases such as fine ranging from 0.1% to 20% of gross sales of the last fiscal year prior to the administrative procedure, extraordinary publication of the conviction, confiscations of assets obtained through corruption offenses, interruption of activities, temporary or definitive, dissolution,
provision has been strongly criticized by scholars and corporation lawyers for its vagueness. The ACA has left the authorities a high degree of discretion in the application of sanctions. Moreover, it fails to establish an objective link between types of applicable sanctions and each defining harmful acts. The new legislation did not establish the criminal liability of corporations for corruption offenses, although it had been established by the 1988 Constitution, the Brazilian Constitution, and the crimes against environment law, based on which several corporations have been criminally prosecuted, punished ever since. So we only have in our criminal law criminal responsibility, criminal liability of corporations of legal entities in environmental crimes, but not for other economic crimes. The exclusion of criminal liability of corporation of the new legislation was justified on the idea that criminal law does not offer effective or swift mechanisms to punish corporations. Nonetheless, the new legislation has a clear criminal nature since introduced illicit conduct very similar to those described as crimes in the Brazilian Penal Code and other legislation. Moreover, administrative sanctions implemented by the ACA resemble criminal sanctions established by the Crimes Against Environment Act, such as the forced dissolution of corporations. Therefore, corporations have the same procedure safeguard as individuals subject to criminal prosecution unless they are incompatible with its abstract nature in the administrative and judicial procedure based on the ACA, such as the presumption of innocence, right to defense, access to a lawyer, among others. Even if the legislation excluded criminal liability of corporations for corruption offenses, introduced important rules regarding the prevention, prosecution, and punishment of corruption within corporation with specific provisions regarding the implementation of compliance programs. Compliance has already been introduced in Brazil, legislation on money laundering, established the adoption of so-called Know Your Customers policy and compliance programs by corporations who trade in the financial market or real estate. The definition used by the ACA, its subsequent regulation, however, more accurate and clearer. Compliance and integrity programs are defined as a set of mechanisms and internal integrity procedure, auditing, incentive to denunciation of irregularities, and the effective enforcement of conduct codes, policies, and directives to detect and correct deviations, fraud, and illicit practices which harm public administration. However, the implementation of compliance programs is not mandatory. Corporations who don't implement a compliance program are not automatically punished for the corruption, and on the other hand, the existence of the compliance program does not automatically exclude the punishment for corrupted practices within the corporation. Corporations are also allowed to shape their compliance programs according to their own structure and activity, choosing to adopt one or more of the elements established by the new legislation. An effective compliance program should present, among others, engagement of the high management of the corporation, including councils, imposing the code of ethics and conduct and integrity policy on every employee and manager, application of the code of ethics and conduct to third parties such as suppliers, intermediary, service and associates, offering periodic training on the program. The new legislation also established the introduction of internal and, where possible, confidential reporting system, such as a reporting hotline, as well as the rules for the protection of whistleblowers as essential tools to compliance programs. Compliance programs and reporting system are two of the elements that should be taken into consideration in the sentence decision as factors who contribute to the reduction of the values of the fines of corporation. If the existence of the code does not exclude the imposition of sanctions altogether, the punishment of the corporation can be avoided through the clemency agreement celebrated with authorities. Clemency agreements were further developed by the administrative regulation, which established the conditions under which corporations are entitled to a sanction reduction or allowed to avoid punishment. Clemency agreements constitute a fundamental pillar of the anti-corruption governmental policy. However, the new legislation limits the effective impact of this important mechanism, since it did not include a part of individuals involved in corruption acts. Sorry for, I think I've taken too long in this presentation, but anyway, to conclude,
Brazilian criminal law has suffered changes with the introduction of Anti-Corruption Act, which emphasized the punishment of corrupt corporation, adapting national legislation to international standards established by the UN or OECD. The new legislation did not establish the criminal liability of corporation for corruption offenses, choosing to hold corporation accountable through the imposition of civil administrative sanctions. Nonetheless, it established the responsibility of corporation for the prevention, detection, punishment of corruption through the implementation of internal compliance program based on the ideas of corporate governance and regulated self-regulation. The adoption of compliance culture as a mechanism to prevent and combat corporate corruption also indicates more emphasis on the punishment of corporation, moving away from traditional approach which focus on the punishment of public officials. Thus, the change in the normative framework represents a step forward towards the harmonization of national legislation with the national instruments based on the accountability of corporation and corporate governance. So that's why I have prepared to present. Today I have used this presentation, even to, I know it's been hard to listen to my English with a Brazilian accent, so I hope that's why I intended to present to you, and I said it's quite a pleasure to be here today, to be invited to this important scientific activity. Thank you so much. Thank you, Professor, for your very interesting presentation, and I think we can all agree that corruption is... Professor, for your very interesting presentation, and I think we can all agree that corruption is a plague that it affects the business environment all over the world, and I also agree that the best way to tackle this problem is through cooperation and exchange of information between different practitioners of the criminal law. We can no longer talk today about business law without talking also about criminal business law. Thank you again for your presentation, and we switch for the conclusions to Mrs. Daniela Teodoru and Sia Giru from Romanian National Tax Administration Agency. Mulțumim. În continuarea a ceea ce am început să prezentăm, respectiv intențiile, obiectivele și țintele pe care și le-a stabilit Agenția Națională de Administrare Fiscală în perioada următoare, așa cum vă povestea și doamna director Sia Giru despre reforma controlului fiscal din România, trebuie să precizăm faptul că această reformă este o reformă istorică, este o reformă, pe de-o parte, care va modela instituția, procedurile, dar, pe de altă parte, va modela și mentalitatea. Atât mentalitatea salariaților din administrația fiscală, dar și mentalitatea contribuabililor. Accentul întotdeauna va fi pus pe reforma dintre comunicarea dintre fisc și contribuabil, colaborarea, și, bineînțeles, scopul final, acela de conformare voluntară. Ceea ce aș dori să precizez ca o idee a reformei, comunicarea electronică cu contribuabilii, managementul integrat al riscurilor, îmbunătățirea colaborării cu contribuabilii vor determina în timp mutarea activității de control fiscal către sediul organului fiscal, deplasarea inspectorilor urmând a se realiza punctual pentru verificarea faptică pe teren atunci când este cazul și într-un timp cât mai scurt, urmând ca verificarea modului de reflectare în contabilitate a tranzacțiilor efectuate de contribuabil. Aici facem și paralela cu dreptul financiar. Respectiv a modului de declarare fiscală a operațiunilor desfășurate, a altor documente fiscal-contabile, precum și obținerea de informații relevante
despre activitatea contribuabilului, și aici facem paralela cu dreptul fiscal, să nu mai presupună obligatoriu deplasarea la sediul contribuabilului. Încă o componentă a acestei reforme este inclusiv pregătirea profesională a personalului administrației privind revizuirea și noile proceduri, cât și, așa cum am menționat anterior, comunicarea care se va duce din mediul fizic și din mediul fix cât mai în mediul electronic cu contribuabilul, dar și modul de abordare a controlului fiscal, a acțiunilor de inspecție fiscală, acestea încercând să se desfășoare de la distanță și reducând timpul de derulare a acestora. În încheiere, aș dori încă o dată să vă mulțumim pentru invitație, pentru temele interesante ale conferinței internaționale și pentru că dacă am vorbit despre reformă și despre proiect, cred că am vorbit o săptămână și nu ne-am mai oprit, noutățile sunt foarte multe, dar în timpul limitat care este, aș vrea să închei cu o provocare, cu noile tendințe de la nivelul Uniunii Europene și a OECD, respectiv businessul digital, vorbim de economia digitală, directivele care sunt în curs de discuție în grupuri, în forumuri și adoptarea și implementarea acestora urmând a fi în anul 2023, respectiv în anul 2024, iar pentru o ediție viitoare a conferinței dumneavoastră, de aceea spun că lansez ca și provocare, vorbind despre dreptul businessului, dreptul contribuabilor față de dreptul constituțional, dreptul public, dreptul afacerilor, dreptul fiscal, financiar. De ce spun aceste directive? Cuprind businessul global, sau mai bine zis globalizarea businessurilor și combaterea erodării bazei impozabile și transferul profiturilor. Va fi foarte interesant de implementat aceste noi tendințe, mai ales în statele membre, în dreptul atât al statelor cât și a contribuabililor din aceste state, iar componenta cea mai interesantă este stabilirea impozitului care va rămâne în fiecare dintre statele în care contribuabilul își desfășoară activitatea, cât și componenta de procedură amiabilă. De aceea am spus că este o provocare și o tendință, pentru că antevorbitorii noștri, cât și cei care urmează, am observat din temele lor discutând despre dreptul constituțional, dreptul statelor și, nu în ultimul rând, dar cel mai important, tratatul de aderare al Uniunii Europene. În încheiere, mulțumim tuturor și mult succes în continuare! Noi vă mulțumim foarte mult și nu numai că acceptăm provocarea dumneavoastră, dar vă lansăm la rândul nostru o contraprovocare, ca să zicem așa, pentru că în martie anul viitor vom organiza o conferință de drept european al afacerilor, iar în luna mai avem de asemenea prevăzută organizarea unei conferințe de drept european bancar și financiar și vă așteptăm cu drag să fiți alături de noi la oricare dintre aceste două conferințe sau la ambele, dacă timpul vă permite, și mai mult decât atât putem discuta inclusiv despre crearea sau moderarea unui panel de discuții pe temele pe care tocmai le-ați avansat. Mulțumim și ca întotdeauna ANAF este alături atât de mediul academic, atât de instituțiile de învățământ, cât și de mediul de afaceri. Mulțumim! Vă mulțumim mult! Now we very rapidly switch to our next guest. Our next guest is Barbara Lazarotto. She is a PhD researcher at Vrije Universität Bruxelles and also in Marie Curie Action
Fellow. Miss Barbara? And also Hello, good morning. Marie Can you hear me? Curie Action Fellow. Miss Barbara? Yes, I'm here. Can you hear me? Thank you for being present. Thank you for participating in our conference. We can hear you, we can see you, and the floor is yours. Well, thank you very much for inviting me to participate on this great conference. I want to clarify that business law is not my main point of research, but I am also researching public and private data sharing. So I think this topic fits perfectly on this conference, and I'm happy to be here. Today I'm going to talk about the Data Act. I'm going to share my screen then, so you can easily follow up my presentation. Just a second. Oh, maybe I shouldn't. Okay, let me just, I will continue my presentation anyway. Okay, so the Data Act is the latest legislative topic of the European Data Strategy. We have the European Data Strategy contains the AI Act, the Digital Markets Act, the Digital Service Act, the Data Governance Act, and the Data Act is the last one. It was proposed in February this year. A lot of people are still studying it and analyzing it. The Data Act has the main objective of allowing free flow of data between different actors. So it has a very broad umbrella of rights and obligations. So it demands that governments can access private data under certain circumstances, and also allow the free flow of data from businesses to individuals and other third-party businesses. So this is very interesting, gives a new perspective, and also gives a new dimension to the GDPR right of data portability, which was considered kind of limbing because there was no legal provision that protected that right. So we believe that the Data Act gives a little bit of more structure to that right of data portability. So the Data Act is very broad. If it considers the manufacturers of products and suppliers of related services in the Union, data holders, data recipients, which can be people like us or governments. And it is applicable irrespective of their place of establishment. So even if the company, the manufacturer of a product or supplier of a related services is established in another country outside of the EU, if they provide these, they manufacture products and they sell products in the EU, the Data Act will be applicable. It's important to say that the Data Act is still under discussion. So what I'm going to say here is under review and can be changed until the Act is applicable. But it's a nice conversation, a nice discussion. So far the Data Act has 90 recitals and 42 articles divided in 11 chapters. It covers personal and non-personal data, applying a heavier security measures to personal data, but it also includes metadata, whatever that means. But the Data Act, although it creates the obligation for under certain circumstances to share data from business to governments, it doesn't preempt the voluntary arrangements between business and governments to share data. So if you have a business that shares data with a government or with a public entity on a voluntary basis, the Data Act won't affect that at all. So the proposal has 5 main bases, which are better access to IoT data, tackle contractual unfairness between private entities, so between business to business data sharing,
make business available for the common good, easy switch between data processing services, cloud services, and technical standards and interoperability. Today, I'm going to focus this presentation to discuss the making business data available for the common good, which was the most discussed chapter of the Data Act. And since February, that the original version was presented until the last week of October, there was a big change on the chapter. So I want to discuss this with you, point out the changes, and see what you think about it. It's important to say that these changes were done after some workshops organized by the French presidency with member states and businesses. So some changes came and clarified some topics, some situations that were very obscure on the first draft of the act. So making business available for the common good, what does this mean? So this based on Chapter 5 of the Data Act, which is now called Making Data Available to the Public Sector Bodies, the Commission, the European Central Bank, or union bodies based on exceptional need. The original title of this chapter was very differently, so they narrowed down the options of sharing data. Before it was European agencies, was way broader than now. So now it's restricted to public sector bodies, Commission and European Central Bank or union bodies. So it's very more restricted than originally it was. So what does this making business data available for the common good means? It means that companies must, it's an obligation, make data, including metadata, available for the public sector bodies for in certain circumstances. And what circumstances are those? It's exceptional need and tasks on the public interest. This obligation is limited in time scope, so it's not a full obligation. There must be a limit of time and scope, so they must specify the data and the scope of sharing that will be made, but I will get into a little bit later. So also it's very important to know that the Data Act is not applicable for law enforcement purposes. So the government cannot oblige businesses to share data with them for investigation purposes. So this is completely ruled out of the Data Act. So we have three hypotheses here of sharing data for the common good. Two of them are related to public emergencies. The first one is to respond to a public emergency. This is the broadest option and hypothesis of the Data Act obligations. So under this circumstance, the business must share data free of charge with the government. And it must be done swiftly, very fast, because it's respond to a public emergency. What is public emergency? The recital 56, I believe so, explains and gives you a few examples of what can be considered public emergency, which is public health emergencies, such as the COVID-19 pandemic, for example, major natural disasters, included climate change and environmental degradation, and very interestingly, cybersecurity incidents. So they are situations that you don't imagine that they will happen, but once they happen, the data is necessary to respond to it. So business data is very influential in this situation. The second hypothesis is to prevent and assist the recovery from a public emergency. So the situations, the examples of public emergencies are the same, but in this situation, the business that is sharing the data can share the data charging the government for it, the public entity for it. The charge must be applicable but must be
following technical and organization costs. So it's not simply charging what the business wants. It must be proportional to the technical and organization costs of making that data and sharing that data, making the data available, sharing the data. The third and last very broad option of hypothesis of sharing data is to fulfill a specific task in the public interest. Though this was a very discussed hypothesis because nobody knows exactly what is public interest. It can vary depending of the government or depending of the member state you are talking about. So the task, what they inserted on the recital 58, I believe, it's that the task should be within the competence of the public sector and explicitly laid down in their mandate. So it's not just any justification that can be applied. They must be written down in the law and in the mandate of that public entity that is requesting the data, such as local transportation, city planning, infrastructure services such as energy, water management, sewage, so on, and infrastructure improvement. Okay. So we have three hypotheses. Of course, they are kind of different, but all of them oblige businesses to share data with the public sector. I will talk about basically the request requirements. So what the private entity must request, how they must request this data, and what are the requirements of this request, and how the businesses can comply with this requirement. Okay. So the request requirements are very specific on the Data Act. They say that the public entity must specify what type of data, if it's personal data, non-personal data. If it's personal data, why they need this personal data, including metadata. So the request must be very specified, is required, and the deadline by which the data must be available must be inserted on the requirement. So they, following the limited time and scope, they must specify the deadline when they need that data to be available. They must write this request in a clear, concise language, demonstrating the manner and the conditions are met. So the conditions, what conditions are this? That the three hypotheses are met, or one of them are met. So if I need data to respond to a public emergency, what public emergency is this one? Why I need this data? What type of data? And the deadline, and so on. Explaining the intent behind that request. So it's not just say, I have a pandemic here, I need this data, I have pandemic here, I need this data for this purpose. I need to do this and this with this data. So they need to specify very in detail why they need this data. On the request, on the case of tasks in the public good, which is the broader situation hypothesis of sharing business data, they must state the legal basis. So they must refer to the member state local legislation to say, okay, this public entity has this mandate, this competence, and this is why they are requesting this data. Okay. The request must be proportionate. What this means? The request must not overburden the businesses, so they must be proportionate based on the need. So depending of the request, based that is the requirement. They must be proportionate in the granularity of data. So you must adequate the granularity of data depending of why you need that data, right? And the volume of data. So they must adapt the volume of data they need depending of the situation they are talking about. And at last of the requirements, it's respect trade secrets. So this was a very broad discussion if trade secrets were respected by the Data Act, and yes, they are. So data that is related to trade secrets are not are not going to be shared. Companies are going to be still protected. Their trade secrets are still being protected, and the amount of effort required to the data holder. So the data holder must be respected in the effort they must do to share that data. So the public entity must respect
the data holder as well. At last, for this presentation, I'm going to talk about how the data holder must comply with the request, right? How they can answer to these requests. So when they receive a public entity request for data, of course, under certain circumstances, they must make the data available without further delay. But this doesn't mean that the private entity does not have the right to question that request. They must decline, and they may decline the request for data or seek modification of the request. There are two different deadlines for that. Within 5 working days, they can decline or seek the modification of that request in cases of public emergencies. So in the first situations, they can, okay, I don't want to share this data because you don't comply with this. Or can you specify the reason why you need this data or what data you need? In 5 working days, you could do that. And in the case of the third hypothesis, which is public interest, the business has 15 work days to decline or seek modification, okay? But when the business declines this request, they have 2 bases basically. So they only have a strict and limited situation where they can simply decline to share that data, which are, we don't have control of this data. This data is not under our control. And Article 2nd of the Data Act specifies what is, I don't have control of the data, but it connects with the GDPR. So we are not the data controllers, basically. And also, when they also can decline sharing the data if the conditions are not met. So if they say, okay, this request of the public entity does not meet the conditions laid on the Data Act, so therefore I don't comply and I decline to share this data. But in any case or form, if the business accepts sharing the data and personal data is requested, and the personal data is requested under certain circumstances that are explained, this business must anonymize the data, the personal data, or in case certain circumstances are available, they can personalize the data, okay? Let's say that the business declines and the government, the public entity, challenges this declination. Under the Data Act, each state member can point out 2 responsible authorities to discuss this situation, this matter. So this appointed authority, which can be the Data Protection Authority or not, it depends of the member state, we still don't know who are going to be, will decide and eventually decide if the business must share the data or not, okay? So this is the basic design of the Data Act and how business to government data sharing is currently state. I'm happy to be here and I'm looking forward to your questions if you have some. Thank you very much. Thank you. If there are questions, we are happy to hear them. If you want, I can share my slides later with you, no problem. Yes, thank you. You can also send us by email the slides, and we'll be happy to distribute them among the participants of the conference. Let me make a small. Let's say announced, all the participants that enter online, they can share the screen. We have activated this function so they can share the screen without any problem. So feel free to do that. We very fast go to the next speaker, Mrs. Ramona Ianuș. She is Policy Officer at the Directorate General for Competition in the European Commission and also an expert for Europlus. Mrs. Ramona? European Commission, and also an expert for Europlus.
Mrs. Ramona? Hello, can you hear us? Hello, can you hear us? Alo, bună dimineața. Bună dimineața! Ok. Deci, mă scuzați, am trecut pe telefon, că pe laptop se pare că era o problemă. Good morning, everyone. Sorry for the technical problem. It's a pleasure to be here, to be online actually, but to speak to you and to hear about the great things you're doing at the law faculty. And I'm sure that the importance of competition law for the business environment, and that's why today I would like to focus on the developments on the state aid law and state aid policy. But before that, a few words about myself. I work for the European Commission for DG Competition since 2007, and mainly in the field of state aid. I dealt with cases, but I also drafted legislation, and I'm also doing now coordination work. I'm also an expert and volunteer for the association Europuls, who is an association of experts on European affairs. It is organizing debates on recent developments on EU law and policy with the aim to bring Europe closer to Romania. So today I will start presenting, let's say a few words about the state aid control at the European level, and going then into, is it okay? Can you hear me? Yes, we can. Okay, sorry, because my screen is a bit. So at European level, you might know that the European Commission has the exclusive competence to implement the rules of the treaty, which forbids actually that the governments, the national authorities go into the economy and give advantages to companies, because also the states can distort competition, so not only companies by
enter into agreements, but also the states can distort competition and create an unlevel playing field on the internal market. So that's why in the treaty itself, there are very specific rules on how and under which conditions member states may do grant some support to companies. Um, the Commission is there to make sure that the rules are respected and that member states actually intervene on the market in a limited and targeted way and give the support to those that need, to those that need to actually compensate market failure, what we call a market failure. So the market is not delivering actually the result that the state is wanting. For example, investment in very poor regions, so the companies will not want to go there, so the state can grant aid for that kind of purpose, or to attract investments, for example. Member states, another basic rule is that member states have to notify the Commission before they give the aid. Because if not, then this is illegal aid, and national judges have an important role in implementing actually this illegality. So national judges may suspend illegal aid until the Commission has taken a decision on the compatibility of this aid with the rules. So there is an important interaction between the role of the Commission and then the role of the national judge. There are certain situations where member states may grant aid, and one of that situation that is foreseen in the treaty is to what we call to remedy a serious disturbance of the economy. And this is the case, and this is the legal basis the Commission has used to put in place the framework, the crisis framework, to allow member states to tackle the economic effects of the pandemic and now of the war in Ukraine. Also, another situation that I would also like to focus on afterwards is the legal basis in the treaty that allows the Commission to find compatible with the rules. The situation where the member states gives aid for a project that is important for the European interest. And this is what we call the important projects of European interest, the IPCIs, how we call them. And then another important development at European level, and what has kept us busy in the last 2 years, is a regulation that is in principle agreed this year by the Council on the foreign subsidies. So I will end with that one, just because that's also something new that happened, and I think it's important. So if we go to the crisis and what the Commission has done in this period, and how the Commission ensured that there is a level playing field on the internal market, and that member states will not start now a subsidy race, what we call a subsidy race. So the Commission has adopted in March 2020, so when the pandemic actually started in Europe, has adopted a framework laying down the basic conditions under which member states may grant aid to companies that are affected by the pandemic. And actually it was that companies were affected by the measures the member states were taking, so the close down of the businesses and all the restrictive measures that member states were taking. So the Commission allowed member states to give mainly liquidity support. So aid up to, we started with 800,000, but then it ended up with 2 million. So that was a limited amount of aid, or guarantees, loans as well, subsidized loans. Or wage subsidies as well.
or other for investments that were necessary to produce COVID-related products like vaccines or laboratories or what was related to COVID. That framework expired now expired this year. So aid under that one cannot be granted anymore. Romania has also put in place several schemes to tackle the economic effects of the pandemic and to help companies, mainly granting guarantees and loans to Exim Bank. Now, in March this year, 2022, so after Russia aggressed Ukraine, the Commission has adopted another framework, another temporary crisis framework, again laying down the conditions under which member states may grant aid. However, this time the nature of the crisis is different and the needs of the companies are different. So that's why, besides all the liquidity, so the limited amounts of aid that are now up to 2 million, guarantees and loans, we have a chapter on the energy prices. So how member states can actually support companies to compensate for the increase, the high increase of energy prices. Also specific to this crisis and in line with the objectives of the Commission, to facilitate actually the rollout of renewable energy and to facilitate the implementation of the objectives of Repower EU, which is the framework of the Commission laying down, let's say, the lines and objectives, how we can limit the dependency on Russia, on Russian oil and fossil. Sorry. So to facilitate the rollout of renewable energy or storage, aid may also be granted temporary under more relaxed conditions, let's say. And also important, aid may be granted to help companies to decarbonize their industrial processes. So to put in place more energy efficient measures, or to reduce the emissions, so all kinds of investments that are necessary to reduce their carbon footprint may be also granted under more less restrictive conditions. And then lastly, also another possibility for member states to support companies is to compensate those that actually agree to reduce their energy consumption, because that's another measure, also how to cope with or how to reduce the prices. So this is, let's say, the legal framework. Until now, the Commission has adopted, I think, around for the TCF. I think I wrote it down. Yes, around 120 decisions, and we have approved around 400 billion euros. And yesterday, the Commission has approved a scheme for Romania for 500 million euros, again, guarantees and loans, so 300 million for guarantees and 200 million for subsidized loans. And there, the beneficiaries are SMEs with a turnover above 4 million, and then large companies as well. Now, so these were the crisis frameworks, which are temporary, and the rules, let's say, are quite straightforward, less restrictive than normally, because they are justified by the problems the member states are trying to tackle, which is to remedy the impact of the crisis on their economy. Under the COVID temporary framework, the Commission adopted around 1,200 decisions in record times and approved around 3.2 trillion euros. This sounds very much.
It is very much, but it doesn't mean that everything was spent. So this is the budget we have approved. Not all of it has been spent. The main instruments were guarantees and loans at EU level. So not only Romania, but in general, these were the most used instruments. Some member states used that to help the economy, to help companies, and also limited amounts of grants, direct grants, up to the threshold, as I said, 2 million. Then outside the crisis, I think it's also important to underline the decisions that the Commission has adopted on the important projects of European interest, because these are very important investment projects, research projects at EU level. Maybe you know, but in 2017, 2018, the Commission has encouraged member states to put in place an alliance for batteries, for example, because the idea was to, and still is, the idea is to create in Europe all the elements of the production chain for batteries. So from the raw materials to the cells, to the battery, and then to the recycling also. So all this value chain to be done in Europe. And an alliance was created between member states on that. And projects that were part of that alliance and research projects and development projects and the first deployment, so the testing of this research needed state support because the risk was too high, so companies would not do them, so they are not profitable for the company. So that's another situation where the member states or the governments may grant aid to incentivize companies to take up actually that kind of research, because otherwise without the aid they would have not done it because the return on investment is too low for them. So the Commission has approved this, let's say, projects that are part of the IPCIs, the important projects of common European interest. In 2019, the first bench, and then in the second part of this project. Sorry, in 2021, and why I say they're important projects, because only the state support, so the aid, amounts to 2.9 billion, because it's granted by 12 member states, and these are important projects. And there are 42 participants, for example, or the one from 2019, there were 7 member states and around 3.2 billion aid only. So, and I speak when it comes to the investment as such, that will be spent by companies around 3 times more. So at European level, so there are this alliance for batteries. There is another one for hydrogen now. So the Commission has approved the important project of common European interest also for hydrogen in July this year. There it's a collaboration between 15 member states and project companies that are located in 15 member states. And the amount of aid there is around 5.4 billion aid. So these are, there are other projects in the pipeline, important projects of common European interest on microelectronics now that we are looking at. We have also approved for chips. So when it comes to the research and development, the rules that we are applying are those under the communication for the important project of common European interest. But then when it comes to the mass production, then there are different rules in place. Then, for example, in Romania, aid may be granted for investments almost everywhere in Romania. With up to 50% aid intensity for costs up to 50 million, and then a lower aid intensity for costs above 50 million.
euros. But besides that, aid may also be granted what for projects that are, for example, under the CHIPS Act, what we call at European level. It's again another important flagship for Europe. The CHIPS Act, with the idea, as for batteries, to create to produce chips in Europe. So there, the Commission has also approved this year. I think before summer also for ST Microelectronics in Italy, a project, aid for a project to be chips to be produced there. I think these are very important developments for Europe in general that show that state aid rules, let's say, go hand in hand with the European objectives, policies, but ensure, because the objective of state aid rules is to ensure that a level playing field is respected and that the rules are in place and thresholds and conditions are in place so that member states can play, let's say, fairly, and that companies, only those companies that really need the money to create a certain project will get it. I said I will finish with the foreign subsidies. That is another important development for the Commission, for the European Union, because on the internal market, companies, foreign companies, are also present. And what we have noticed is that there was a gap in our legislation because companies that benefited from subsidies from third countries, like, for example, a company that is active in Europe, but its parent company is in China, let's say, they get their loans or they get even direct grants, and with that money they come in Europe and then they buy business in Europe. And that gap was, that situation was not captured by our rules, so we could not apply the state aid rules to those subsidies because they were not granted by member states. But the effects of those subsidies were encountered on the European market. So those effects we couldn't actually tackle, and there was a distortion because foreign company sorry, with public money from outside, with no rules in place outside, could actually outbid European companies to acquire another company, so mainly about merger control. So now this regulation aims to create a level playing field between foreign companies and European companies, because in Europe we do have a strict state aid control. So in Europe also companies, of course, can benefit from subsidies, but under very strict conditions. So now what this regulation aims to do is to allow foreign companies that want to buy or acquire a European business and they receive a subsidy more than 50 million, they can notify to the Commission before they want to acquire that business in Europe, and the turnover is around 500 million euros. So we will look at cases where the target and the turnover of the target target company in Europe is more than 500 million euros, and the subsidy received from outside from third countries is 50 million. Then what we noticed also, there was a distortion also for the public procurement. So these foreign companies, they were participating in bids in Europe, and they could outbid European companies because they had an advantage of the subsidies that they received in their home countries. And here again, in the regulation, there is a possibility to verify those companies when they participate in a bid.
This regulation is not imposed yet, but we hope that the legislative process will finish by the end of this year so that it can enter into force beginning of next year. So in DG Competition, we are preparing to implement this regulation as of June next year. So that will be a new chapter, and that will be something to be followed closely. How the cases will come and what the commission practice will be in this field. With that, I would like to end, and I'm happy to take your questions. Thank you. So to sum up, state aid is good as long as it's granted by specific rules and as long as it has as a purpose the development and the innovation of specific products in the economy. If we have questions, if not, we switch very, very quickly to our last speaker from the first part of the conference, to Mrs. Giulia Gagliardi. Can you hear me? Yes, we can hear you. Mrs. Gagliardi is a criminal lawyer. As I said, immediate past president of the European Young Bar Association. Mrs. Gagliardi is a criminal lawyer. As I said, immediate past president of the European Young Bar Association. So if you can hear us, Ms. Gagliardi, Yes. you have the Right floor. now, yes, I'm sorry. Can I start with my speech? So if you can hear us, Ms. Gagliardi, you have the Right floor. now, yes, I'm sorry. Can I start with my speech? So thank you very much for the invitation to this very interesting conference. As I am a criminal lawyer based in Rome, but with an international background, and the topic of the conference is business law, I have decided to draw your attention on one of the biggest news in the field of European criminal law and judicial cooperation, that is the European Public Prosecutor's Office, in short, EPPO, that is active since June 2021, and whose investigations I think will have an important impact also on companies. Therefore, I think this could and should be of interest not only for criminal lawyers, but in general for lawyers working with companies, whether as external counsels or in-house in the field of compliance. So according to the so-called assimilation principle, which was elaborated by the European Court of Justice in 1989, a member state must ensure that infringements of EU law are penalized under conditions both procedural and substantive, which are similar to those applicable at the national level, in order to ensure the effectiveness of union law. From that moment, the protection of the European Union's financial interests over mismanagement and misappropriation of European funds fostered a process of progressive integration among member states, which was crystallized firstly in the PIF Convention of 1995 and after by the PIF Directive in 2017. So this integration process was further consolidated with the approval of the regulation number 1939 of 2017, implementing cooperation on the establishment of European Public Prosecutor's Office. So the establishment of a supranational investigating body marks a turning point in the field of judicial cooperation aimed at filling what has been defined as the enforcement gap and the consequent risk of impunity for offences against the European budget, which were not adequately tackled
by member states and the existing European bodies. So briefly, according to Article 22 of the European Regulation, the EPO has material competence for investigation and indictment of criminal offences against the financial interest of the European Union, and in particular, frauds relating to revenues, effective funds or assets from the European budget, VAT frauds, money laundering involving property derived from criminal offences covered by the PIF directive, active and passive corruption against the European budget, and misappropriation of EU funds perpetrated by officials. Moreover, the EPO it's also competent for offences regarding the participation in a criminal organization focused on committing the offences provided by the regulation, and for any other criminal offence that is inextricably linked to the criminal conduct provided by the regulation. So, having that said, it is clear that the establishment of the EPO represents a challenge for lawyers, prosecutors, judges, taking into account the lack of uniform rules, especially procedural rules at the national level, the possible reallocation of cases from one state to another, and also the delegation of single investigative measures to European delegated prosecutors of another member states, which means that are measures regulated by other procedural rules. Of course, also the interaction between magistrates and lawyers from different countries with different languages, different legal background is a challenge. And also the possible extension of the EPO competence, ratione materie, because, for example, at the moment, they are thinking about a possible role of the EPO in ensuring that sanctions against Russia are fully respected. So this new institution will certainly have an impact also on companies for several reasons. First of all, we should consider that the PIF directive requires member states to institute in their national system liability of legal persons. And the PIF directive does not require this liability to be criminal. For example, there are regimes like Germany and Italy where liability is administrative, even if it is ascertained during a criminal proceeding. And according to the PIF directive, there are two bases for corporate liability. So one is liability for offences that are perpetrated by a senior company representative, and the second is liability for lack of oversight by a senior company representative. So when the commission of a PIF offence has been made possible by a lack of supervision of control over a person under the authority of the leading position. So these kind of offences will be investigated and prosecuted by the EPO, of course, when they meet the requirements provided by the regulation. And for what concerns the EPO's approach to companies and corporate prosecutions, from a literal and a systematic interpretation of the regulation, the EPO is competent to investigate crimes against legal persons, so committed inside the company. But we should consider that not in all member states it is regulated liability of legal person for crimes, and even where it is provided, the nature and condition of the responsibility are not uniform. So with large aspects of the EPO regime subject to divergent national laws, it will be potentially difficult to navigate for companies in EU-wide operations. In particular, there are several reasons why a company, for example, would want a specific European delegated prosecutors to handle a matter rather than another one. I would like to outline just three
three reasons. So the first is the approach to cooperating companies. It is well established that clarity about cooperation with the authority is an incentive for company to help the law enforcement. However, the practice and experience of cooperating with authorities vary a lot depending on which member state. Another reason is related to the procedural status of the corporate victim. So, of course, the possibility for a legal person who claims to have suffered loss from an alleged offense to become a party to a criminal proceeding is widespread in Europe. However, the practical availability, speed, and effectiveness of such a remedy are subject to significant variation among member states. And another field where there are differences is the availability of non-conviction resolution. We all know that companies, almost by definition, will largely depend on public contracts. So if there is a stop in the possibility to be part of public contracts, companies, of course, it will be fatal for their operation. So companies under investigation by the EPPO will prefer to have their cases handled by European delegated prosecutors in member states where non-conviction resolution are available. Of course, a company cannot decide which European delegated prosecutor can handle the case. Of course, there is always the need for a jurisdictional nexus with the member state. But it's clear that we will need more guidelines by the college on a number of aspects of importance to legal person involved in the EPPO investigation. Another impact is related to the investigative measures. Indeed, often the seizure of assets by the EPPO is against companies. If we look at the report of the EPPO during the first year of activity, 81 recovery actions took place in 12 of the participating member states, and 154 million were seized by the EPPO. Italy is one of the most active countries. We have 4 million seized by the EPPO, and I'm sure that the seizures against company will grow in the next future. Indeed, over the past 2 years, there has been a sharp increase in funding, both at national and European level, as a way to overcome the COVID crisis and to secure certain goals, such as digitalization and green transition. So this is an area where probably the EPPO will focus its attention. And there will be a good number of investigation in this regard. So, of course, people working with companies will need to pay a lot of attention, both with regard to preventive checks and also ex post controls. So to conclude, I think it would be very important for criminal lawyers to acquire deep knowledge of this new area of law, but not only for criminal lawyers, as I was saying at the beginning, in order to give proper advice to companies and also to properly give legal assistance in case they are involved in a criminal case by the EPPO, especially if it is a cross-border case. In that regard, it's crucial to build also an international network. So to be part of an international network with colleagues from other countries in order to properly deal with these cases, because of course we are not experts about the procedural rules of all the member states of the European Union. So this is my advice to lawyers that are listening, to find colleagues always in other countries and stay in touch. So this concludes my intervention. I hope it was clear. And of course, if there is any question, I'm available. Thank you.
if there are questions, we are, of course, ready to hear them. We have, as you can see, we have today an entire panel of presentations regarding criminal law and actually business criminal law or criminal business law. Later on, we will have some practitioners and magistrates talking about some other aspects of the business criminal law. But for now, we rest with the presentations in this domain. Thank you, Mrs. Gagliardi, for your intervention, and hope to see you. We hope to see you again in our next conferences. And because our schedule actually has changed a little bit, and because the presentations took longer than we expected, we go now to the next speaker, Mr. Codruț Nicolae Savu. He is a lecturer in the Faculty of Law in Transylvania University in Brașov. He will have his presentation in Romanian, so we switch to Romanian now. Domnul Codruț Nicolae Savu, următorul nostru speaker, este lector al Facultății de Drept din cadrul Universității Transilvania din Brașov. Dacă ne auziți? De Drept din cadrul Universității Transilvania din Brașov. Dacă ne auziți? Da, eu vă aud. Perfect, vă mulțumim că sunteți prezent la conferința noastră și fără să lungim prezentarea, aveți cuvântul, vă ascultăm cu interes. Nu știu dacă mă auziți. Aveți cuvântul, vă ascultăm cu interes. Da, mulțumesc. Eu o să am o intervenție în primul rând vreau să vă mulțumesc pentru invitația la această conferință deosebită. E o conferință internațională și felicit organizatorii acesteia. Din Brașov vă transmit salutări călduroase și să știți că e o vreme frumoasă pentru cei care sunteți fanii Brașovului. Lucrarea mea este una destul de scurtă. Este o chestiune care a plecat de la o speță de ordin practic, o speță care presupune o executare silită în natură a unei obligații de a face.
hotărâri. Evident, s-au mai pus și alte probleme, cum ar fi ordinea executării obligațiilor și o aduc așa în discuție pentru că de multe ori acest articol e un alt articol, 1555 Cod Civil, care fixează ordinea executării obligațiilor. Se știe că potrivit 1693 teza 1 Cod Civil, vânzătorul nu este dator să predea bunul până ce cumpărătorul nu plătește prețul. Vânzătorul s-a apărat și prin acest aspect, doar că ordinea executării obligațiilor era inversată convențional de către părți, în sensul că întâi vânzătorul predea vagoanele, se tăia fierul vechi și abia după aceea se plătea prețul. Deci a fost și o derogare. De ce o atrag și o evidențiez în speța mea prezentată? Pentru că prima instanță a greșit și a considerat că părțile n-ar fi putut să deroge de la ordinea executării obligațiilor prevăzute de 1693 Cod Civil, aspect greșit și sancționat de către instanța de control judiciar în apel, în sensul că, în mod corect, instanța de apel a observat că se poate deroga de la 1693 și se aplică 1555 Cod Civil, dându-se prioritate ordinii convenționale a executării obligațiilor. În concluzie, pentru că vreau să mă încadrez în timpul de 15 minute și aș putea să vă țin mult mai mult pentru astfel de discuții de drept material substanțial, dar am înțeles că sunteți și în întârziere. În concluzie, ideea este următoarea. O obligație de a face întotdeauna poate fi executată în natură, sau mai bine zis, în principiu, o obligație de a face poate fi executată în natură. Temeiul de drept al solicitării executării în natură a unei astfel de obligații de a face îl reprezintă 1527 Cod Civil cu denumirea marginală dreptul la executare în natură, chiar dacă articolul 1528 se referă strict și reglementează într-un mod specific și are speciozitatea cu denumirea marginală executarea obligației de a face, aceasta nu înseamnă că 1528 ar suprima de la aplicare prevederile 1527 Cod Civil, adică ar suprima dreptul la executare în natură. Iar principiul nemo potes cogiat factum, respectiv nimeni nu poate fi obligat la un fapt personal, este un principiu care trebuie întotdeauna aplicat doar dacă obligația asumată de către debitor, în speța mea de către vânzător, este o obligație intuitu persoană. Însă obligația specifică de predare și subsecventă aceea de transmiterea dreptului de proprietate sau unui alt drept real de creanță, dar aici era vorba de drept de proprietate în speța de față, obligația de predare este o obligație inerentă și o obligație esențială, specifică contractului de vânzare, astfel că ea întotdeauna trebuie și poate să fie executată în natură. Sigur, cu mica excepție de la 1527, când executarea este imposibilă. În concluzie, 1527 Cod Civil reprezintă temei de drept pentru toate tipurile de obligații în funcție de obiectul acestora, nu? Cum se face clasificarea în materia actului juridic civil, obligație de a da și a face, nu doar pentru obligația de a da, altfel ajungem la acel sofism despre care vă spuneam la începutul demersului meu, respectiv sofismul că obligația de a face se naște direct ca fiind una naturală, imperfectă, ceea ce sigur că contravine principiilor fundamentale de drept, că obligația și dreptul la executare este întotdeauna în natură. Eu vă mulțumesc mult pentru răbdare. Cred că a fost o temă mult prea tehnică și îmi pare rău că n-am putut să share-uiesc cu dumneavoastră aici în share screen slide-ul cu textele de lege incidente în materie, respectiv 1527, Cod Civil 1528, dar sunt convins că cei care sunt specializați pe această zonă au reușit să înțeleagă ideea că 1527 Cod Civil reprezintă temeiul de drept substanțial pentru executarea în natură și a obligațiilor de a face, care presupun un fapt personal al debitorului, dar care nu se subsumează noțiunii intuitu persoane. Vă mulțumesc foarte mult pentru răbdarea cu care m-ați ascultat. Vă mulțumesc foarte mult pentru răbdarea cu care m-ați ascultat.
Nu se aude, doar se vede. Incredibil. Prezența la conferința noastră. Vă așteptăm și la următoarele ediții ale conferinței și rămânem în materia dreptului civil. Următoarea noastră vorbitoare va fi o colegă de la Facultatea de Drept din cadrul Academiei de Studii Economice din București, doamna lector Adriana Deac. Dacă ne aude? O colegă de la Facultatea de Drept din cadrul Academiei de Studii Economice din București, doamna lector Adriana Deac. Dacă ne aude? Bă, nu știu dacă s-a auzit bine, știi? La ei, nu știu. Mi-ar fi zis, dar Cristina mi-a zis că nu se aude. Da. O să preiau și eu un pic. Până când doamna profesor se întoarce alături de noi, o să schimbăm un pic foaia și o să încercăm să privim perspectiva și dintr-o materie mai dură, ca să zic așa, dar la fel de tehnică, din perspectiva penalului. Și primul care are ocazia, cel puțin în această sesiune, să ne elucideze cu privire la o serie de aspecte este, și mă bucur foarte mult că l-am alături de mine, pe domnul judecător Cristian Bălan, un bun prieten de-al meu. Domnul judecător activează în cadrul secției penale a Tribunalului București și este cadru didactic universitar în cadrul Facultății de Drept a Universității din București la materia procedură penală. O să ne vorbească pentru aproximativ un sfert de oră despre măsurile asigurătorii. Vă mulțumim că sunteți alături de noi și vă așteptăm și vă ascultăm cu mare plăcere. Bună ziua! Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație. Mă bucur să fiu aici și mă bucur să vorbesc în continuare despre dreptul procesual penal, care, deși îmi place să spun că normele de drept procesual penal ar trebui să aibă o precizie matematică, ele de foarte multe ori suscită o serie de controverse. Motiv pentru care am denumit prezentarea chiar instituții controversate sau probleme controversate în materia măsurilor asigurătorii în procesul penal. Ca să facem o scurtă trecere revistă a măsurilor asigurătorii, cred că trebuie să începem prin a reaminti că acestea sunt măsuri procesuale, respectiv mijloace prevăzute de legea penală, de legea procesual penală, care pot fi dispuse de către organele judiciare pentru a asigura normala desfășurare a procesului penal și, foarte important, în vederea realizării scopului celor două acțiuni. Pentru că dacă măsurile procesuale, în general, sunt proprii fie acțiunii penale, fie acțiunii civile și caută să ne reglementeze niște mijloace de constrângere limitat la scopul acțiunii penale sau acțiunii civile, măsurile asigurătorii sunt cele mai interesante pentru că ele migrează sau sunt singurele care migrează printre cele două acțiuni. Practic, noi o să găsim măsuri asigurătorii luate pentru a realiza scopul acțiunii penale, cât și măsuri asigurătorii pe care le luăm pentru a realiza scopul acțiunii civile. În legătură cu acțiunea penală, cred că fiecare dintre noi, când se gândește la măsuri procesuale, o să aibă în vedere, în primul rând, măsurile preventive, care sunt niște măsuri procesuale relativ atipice, pentru că ele nu
privesc realizarea acțiunii penale, în sensul că nu le voi lua ca să mă asigur că inculpatul suportă consecințele angajării răspunderii penale, dar le iau pentru a mă asigura că inculpatul va participa la activitatea procesuală și nu o va îngrădi sau nu o va îngrădi într-un mod incompatibil cu scopul procesului, pentru a putea să merg mai departe și să analizez acțiunea penală. În privința măsurilor asigurătorii, pe latură penală, ele intervin în materia amenzii penale ca pedeapsă și aici ar fi o mică discuție pe prezumția de nevinovăție. Știm că pe vechiul cod de procedură penală, măsurile preventive se dispuneau, printre altele, pentru a asigura împiedicarea inculpatului să se sustragă de la urmărire, judecată și executarea pedepsei. Și aici a fost o problemă care a dus la apariția unei norme modificate în nou cod de procedură penală. Cum adică să ia o măsură preventivă pentru a asigura executarea pedepsei? Păi, inculpatul are prezumția de nevinovăție. De unde să știu eu că el va executa o pedeapsă? Nu? Și n-ar fi nicio logică să-l arestezi preventiv pentru a asigura împiedicarea sustragerii la executarea pedepsei. Pe de altă parte, în materia măsurilor asigurătorii, avem o normă relativ similară, pentru că pot să dispun luarea măsurii asigurătorii pentru a garanta executarea pedepsei amenzii. Și chiar dacă nu s-a discutat atât de mult pe problema prezumției de nevinovăție, cred că argumentele care au fost avute în vedere la modificarea codului în materia măsurilor preventive ar trebui să fie puse în discuție și pe măsurile asigurătorii. De ce ar trebui să mă asigur încă din cursul procesului penal că inculpatul va executa amenda penală? De ce trebuie să mă asigur că el execută o pedeapsă? Cât timp legea, Constituția, în fine, CEDO, toată lumea îl prezumă nevinovat până la rămânerea definitivă a hotărârii de angajare a răspunderii penale. De asemenea, tot pe latură penală, măsurile asigurătorii vin să ne garanteze executarea măsurilor de siguranță a confiscării speciale și confiscării extinse, unde lucrurile pot fi mai ușor de înțeles, că permitem o indisponibilizare a unor bunuri pentru a nu fi înstrăinate și să ne trezim în final că produsul infracțiunii sau, în fine, anumite bunuri care au legătură cu infracțiunea nu mai pot fi supuse măsurii confiscării, dar în continuare voi căuta să fiu la curent cu practica judiciară, în special cu prezumția de nevinovăție, și aștept și prima hotărâre a instanțelor europene. Pe acțiunea civilă, măsurile asigurătorii vor veni pentru a asigura atingerea obiectului acțiunii civile, respectiv tragerea răspunderii civilă delictuală a persoanei vinovate de săvârșirea unei infracțiuni. Pot să indisponibilizez bunurile suspectului, inculpatului sau ale părții responsabile civilmente pentru a garanta plata despăgubirilor sau un stoc de bunuri din care partea civilă să își poată realiza creanța pe care o are față de debitorii săi pe tărâmul răspunderii delictuale, faptă proprie, faptă altuia. Și cred că, vorbind despre acțiune civilă, nu ne putem pune problema de prezumție de nevinovăție, mai ales că, dacă ar fi să facem o paralelă între procedura penală și procedura civilă, inclusiv în dreptul procesual civil există forme de măsuri asigurătorii pentru a asigura realizarea într-o formă sau alta a creanței creditorului. În legătură cu controversele ivite în practică, în legătură cu luarea măsurilor asigurătorii în procesul penal, am selectat 3 controverse, ca să le spun așa, un pic mai delicate și mai interesante. Și prima dintre ele privește posibilitatea instanței de apel de a lua măsurile asigurătorii prin decizia finală de dezînvestire. Și asta este o problemă care a fost dezbătută în practică, cred că a fost dezbătută inclusiv în media, dacă stau să mă gândesc la un caz anume. Practic, îl judec în primă instanță fără măsuri asigurătorii, îl judec în apel
și prin decizia prin care admit și acțiunea civilă o să dispun instituirea măsurilor asigurătorii. Sau îl judec în primă instanță în apel cu măsuri asigurătorii și prin decizie instanței de apel dispun menținerea măsurilor asigurătorii. Argumentele care au fost în defavoarea luării măsurilor asigurătorii direct prin decizie instanței de apel au privit dispozițiile articolelor 249, respectiv 250 indice 1, care știm că este un articol de avarie introdus la un moment dat în urma unei decizii a Curții Constituționale, cum să nu putem ataca vreodată hotărârea prin care un judecător dispune luarea măsurilor asigurătorii. 250 indice 1 spune că împotriva încheierii prin care se dispus luarea măsurii asigurătorii de către judecătorul de cameră, nu știu ce, sau instanța de apel, inculpatul, procurorul sau orice altă persoană pot formula contestație. După aceea, prin legea 228 pe 2020, s-a introdus un alineat 4 la 250 indice 1, care îmi spune că dispozițiile privind contestația se aplică în mod corespunzător și în cazul în care măsura asigurătorie s-a dispus direct prin hotărârea instanței de apel, respectiv prin decizie. Da? Motiv pentru care instanțele de apel au dispus luarea măsurilor asigurătorii direct prin decizie. Și aici apare o problemă. În primul rând, care este logica procesuală prin care o instanță de apel ar putea să dispună prin decizia de dezînvestire luarea măsurilor asigurătorii? Pentru că măsura asigurătorie ce înseamnă? Eu indisponibilizez bunurile unei persoane în raport de care în viitor există posibilitatea să-mi realizez o creanță. Da? Sau, în fine, dacă e exigibilă, pot să mi-o realizez și de la momentul exigibilității, doar că nu s-a executat de bunăvoie și am nevoie de un titlu. Da? Esențial, ca să nu prelungesc discuția foarte mult, mai ales din rațiuni de constrângere temporală, scopul măsurii asigurătorii este să-mi țină indisponibilizat bunul până când obțin un titlu executoriu. Și de aici se naște prima și cea mai importantă întrebare. Păi dacă decizia instanței de apel va constitui titlul executoriu și a doua zi, sau chiar în aceea zi, dacă mi-e comunicată, eu pot merge la executor ca să declanșez executarea silită, de ce mai am nevoie de o indisponibilizare a bunurilor? Că practic toate măsurile din cadrul executării silite asigură același standard de protecție creditorului ca să-și poată realiza creanța. Da? Sens în care cred că înainte de a face o aplicare in terminis, să spun așa, a dispozițiilor 250 indice 1 alineatul 4, ar trebui să ne uităm la decizia instanței de apel și la posibilitatea de a mai dispune sau a menține măsuri asigurătorii. Da? Inclusiv ideea că nu aș putea justifica indisponibilizarea unor bunuri după ce am titlu. Da? După ce am obținut titlul executoriu. Curtea Constituțională a avut o anumită opinie prin care a discutat problema, dar n-a tranșat-o, a spus în esență că pe parcursul soluționării apelului, măsurile asigurătorii ar trebui să fie luate prin încheieri, împotriva cărora se poate formula contestație și în motivare decizia 633 pe 2018 a arătat că totuși nu există niciun motiv, nicio justificare procesuală prin care aș putea să iau o măsură asigurătorie prin decizia finală a instanței de apel, având în vedere că nu pot să am indisponibilizare alături de titlu. Că n-am de ce. Cred că pentru a da o opinie finală pe această problemă, trebuie să vedem cumva de ce a văzut legiuitorul
necesitatea introducerii alineatului 4. Cred că alineatul 4 are o logică în eventualitatea în care, prin decizie instanței de apel, procesul nu este finalizat, definitiv. Adică dacă instanța de apel admite, desfințează, trimite în rejudecare, e normal ca să existe o dispoziție de menținere a măsurilor asigurătorii sau chiar de luare a măsurilor asigurătorii, cum e normal să existe chiar o dispoziție de menținere a măsurilor preventive. Da? Pentru că în momentul respectiv nu obțin titlu, procesul penal continuă și se justifică indisponibilizarea bunurilor. Dacă prin decizia instanței de apel procesul este finalizat, admiterea, respingerea apelului și pronunțarea unei alte hotărâri, respectiv menținerea hotărârii atacate, menținerea măsurilor asigurătorii nu mai este justificată, nu mai este legală și cred că dacă s-ar declara contestație împotriva unei asemenea dispoziții, ar trebui admisă și ridicate măsurile asigurătorii. O a doua problemă pe care am identificat-o în legătură cu măsurile asigurătorii privește sancțiunea care intervine în cazul nerespectării termenului legal de verificare a legalității și temeniciei acestor măsuri. După cum știm, prin legea 6/2021, aia care a pus în aplicare EPO, s-a introdus un 250 indice 2. Asta chiar vedem că totuși legiuitorul n-a avut o foarte mare, cel puțin la adoptarea codului, nu a făcut o analiză și nu a dat un tratament destul de amplu măsurilor asigurătorii. De aia a fost nevoie și de Curtea Constituțională și de alte două articole ca să rezolve niște probleme actuale în practică, nu niște probleme viitoare. Deci, prin legea 6/2021 s-a introdus articolul 250 indice 2, care instituie o procedură, sau de fapt nu instituie o procedură, instituie obligativitatea verificării periodice a măsurilor asigurătorii. Cumva pe modelul verificării periodice a măsurilor preventive, doar că, având în vedere și caracterul măsurilor asigurătorii, termenele sunt mult mai lungi, 6 luni pe urmărire, 1 an pe judecată. Și în legătură cu această problemă sau în legătură cu acest articol s-au ridicat două probleme. Prima a fost, ok, ce facem cu măsurile asigurătorii care n-au fost verificate la mai mult de 6 luni sau 1 an înainte de intrarea în vigoare a lui 250 indice 2. Iar instanțele, din ce am cercetat, s-ar putea să nu fi cercetat chiar tot, dar în fine, din ce am cercetat, au apreciat că înainte de introducerea 250 indice 2 nu exista obligativitatea verificării periodice la anumite termene, iar termenele de 6 luni, 1 an ar trebui să curgă de la intrarea în vigoare a legii 6/2021. Problema este ce se întâmplă cu măsurile asigurătorii care nu au fost verificate după intrarea în vigoare a legii 6/2021 în termenele de 6 luni, 1 an. Am văzut că instanțele au fost reticente să constate o încetare de drept a măsurilor asigurătorii. S-a făcut raportare, am găsit pe Curtea de Apel Brașov, secția penală și în alta curte, secția penală. Instanțele au considerat că totuși legiuitorul mi-a instituit un termen de verificare periodică a măsurilor asigurătorii, dar nu mi-a instituit o sancțiune. Și nu pot să translatez sancțiunea de la încălcarea obligației de verificare periodică a măsurilor preventive și pe măsurile asigurătorii. Adică, pe scurt, nu pot să constat încetate de drept măsurile asigurătorii dacă nu au fost verificate la termen. După părerea mea, cred că această opinie trebuie un pic nuanțată. Pentru că dacă noi apreciem că există o obligație a unui organ judiciar independent de orice sancțiune, care mai este rolul acelei obligații? Dacă legiuitorul mi-a reglementat obligația de a verifica periodic măsurile asigurătorii, lipsa oricărei sancțiuni ar face ca nicio instanță să nu se conformeze sau dacă nu se conformează să nu fie absolut nicio problemă. Într-adevăr,
în materia măsurilor preventive. Am o sancțiune expres prevăzută de lege, dar și din cauza că măsurile preventive sunt reglementate pe 20 ceva de articole, măsurile asigurătorii au fost reglementate pe 2, din care s-au făcut 4. Indiferent pe ce opinie ar trebui să meargă instanțele de judecată, cred că verificarea în termenele de 6 luni, un an, este obligatorie. Dacă organul judiciar nu își îndeplinește această obligație, trebuie să fie incidentă o sancțiune, iar acea sancțiune trebuie să aibă ca finalitate fie încetarea de drept a măsurilor asigurătorii, fie ridicarea lor, pentru nerespectarea termenului în care vor fi verificate. Probabil că va ajunge și ăsta pe la Curtea Constituțională, într-un final, ca să... În orice caz, cred că este foarte periculos ca în materia unor măsuri procesuale, despre care și Curtea Constituțională și Înalta Curte și CEDO afirmă că sunt măsuri cu caracter constrângător asupra libertății, asupra patrimoniului, da? Suspectului sau al inculpatului. În fine, dacă suntem pe verificare la judecată, că acolo se pune problema mai delicat, asupra bunurilor inculpatului. Nu cred că pot aprecia că pot să-i restrâng drepturile inculpatului fără ca nerespectarea procedurii să presupună aplicarea unei sancțiuni. Bun. O altă problemă în legătură cu măsurile asigurătorii, și promit că mă încadrez și în timp, privește motivarea ordonanței prin care se dispune luarea sau menținerea măsurilor asigurătorii. Și asta, în practică, s-a văzut că există două tipuri de ordonanțe. Ordonanțe unde scrie și pentru că este obligatoriu, potrivit legii, să se dispună, să se instituie măsurile asigurătorii, parchetul dispune luarea măsurilor asigurătorii asupra tuturor bunurilor suspectului, inculpatului, până la concurența sumei de. Da? Alte ordonanțe care cuprind o motivare în raport de 249. Și de aici s-a născut controversa. În situația infracțiunilor, unde este obligatorie luarea măsurilor asigurătorii, în special pe ce avem corupție, spălare, organul judiciar se va mai raporta la condițiile generale la 249, la proporționalitate? Dacă se va raporta, este obligat să motiveze ordonanța prin care dispune luarea măsurilor asigurătorii? Sau este suficient să constate că legiuitorul instituie obligativitatea luării măsurilor asigurătorii și atât? Pur și simplu să facă o activitate mecanică. Aici am văzut că totuși Înalta Curte de Casație și Justiție are, doar în ceea ce privește secția penală, nu pe vreo decizie generală obligatorie, are o opinie în sensul că normele care instituie obligativitatea luării măsurilor asigurătorii trebuie întotdeauna să se completeze cu 249. Atunci când legiuitorul obligă organul judiciar să ia măsurile asigurătorii, el nu mai poate aprecia asupra necesității. Că practic legiuitorul mi-a spus de plan că trebuie să le iau. Dar asta nu scutește organul judiciar de analiza proporționalității măsurii asigurătorii. Și nescutind organul judiciar de analiza proporționalității măsurii asigurătorii, da, proporționalității restrângerii drepturilor cu interesul general, trebuie ca organul judiciar care dispune luarea măsurilor asigurătorii, respectiv prelungirea sau menținerea, depinde în ce fază procesuală ne aflăm, rămâne în continuare obligat să arate prin actul de dispoziție motivele relevante și suficiente care să justifice restrângerea drepturilor pentru realizarea scopului acțiunii penale sau acțiunii civile. Ceea ce înseamnă că dacă motivele care au dus la luarea măsurilor asigurătorii, respectiv prelungire, menținere, nu sunt redate cel puțin succint prin actul de dispoziție,
acea ordonanță, respectiv încheiere, va avea o problemă de legalitate și va trebui desfințată în căile de atac, respectiv infirmată. Și o ultimă problemă în legătură cu măsurile asigurătorii, care vine cumva la granița între civil și procesual penal. Ce facem cu măsurile asigurătorii asupra bunurilor comune ale soților? Și am văzut mai multe variante. Să se dispună luarea măsurilor asigurătorii direct asupra bunurilor comune, să se dispună luarea măsurilor asigurătorii asupra 50% a unei cote de 50% din bunurile comune. Cred că în situația aceasta, când avem bunuri comune, nu putem să lucrăm pe măsuri asigurătorii fără civil. Și nu putem să luăm măsurile asigurătorii pe bunuri cu care suspectul inculpatul, respectiv, nu știu dacă e parte responsabilă civilmente, dar în general se raportează la suspect inculpat. Deci nu putem să luăm măsuri asupra unor bunuri cu care acesta nu poate răspunde pentru respectiva obligație potrivit legii civile. Așa că trebuie, în situația în care bunurile inculpatului sunt comune, să ne uităm la regimul matrimonial. De cele mai multe ori găsim regimul comunității legale, că pe celelalte este extraordinar de simplu. Că dacă sunt ale lui, sunt ale lui, dacă ei deja au pe cote, au pe cote. Da? Dar când am regimul comunității legale, trebuie să am în vedere, în primul rând, că niciunul dintre bunurile comune nu va fi într-o coproprietate obișnuită pe cote părți. Contrar unor opinii din practică, unde se instituie direct pe 50%, pe cota de 50%, nu știu, din apartament sau din bunul comun. Da? Bunurile care se află pe regimul comunității legale sunt în proprietate de vălmași. Esența proprietății de vălmași este lipsa unei cote părți. Astfel că ori mă încadrez pe ipoteza legală în care indisponibilizez tot bunul, pentru că acel bun poate fi afectat obligației în vederea căreia a fost indisponibilizat, ori dacă nu poate fi afectat acele obligații, nu pot să institui măsura asigurătorie pe acel bun. Da? Pentru asta trebuie să mă uit întotdeauna la datoriile comune ale soților, care sunt și cum vor răspunde pentru datoriile comune ale soților. Iar cel mai interesant punct de la 351 Cod Civil sunt datorii comune ale soților, repararea prejudiciului cauzat prin însușirea de către unul dintre soți a bunurilor aparținând unui terț, în măsura în care prin acesta au sporit bunurile comune ale soților. Dacă, de exemplu, mă aflu, sau este cel mai probabil la suspect inculpat să mă aflu pe litera D, atunci o să institui măsura asigurătorie asupra întregului bun comun. Dacă nu mă aflu pe situația asta, să fie datorie comună a soților și nu mă aflu nici pe ABC, înseamnă că trebuie să merg pe regulile de drept civil. Cer partajul, stabilesc cote, după care am ce să indisponibilizez. Da? Cam asta a fost prezentarea mea pe care am scurtat-o puțin. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție și în continuare a fost o bucurie foarte mare să mă aflu aici. Mulțumim foarte mult pentru prezentare. Noi acum vom continua și vom da cuvântul doamnei profesor Raluca Dimitriu, care ne va trece practic la o altă ramură de drept, cea de dreptul muncii. Vă dăm cuvântul, este doamna profesor universitar dr. Raluca Dimitriu din cadrul Academiei de Studii Economice din București, Facultatea de Drept. Și vă felicit pentru turul de forță pe care îl faceți astăzi, ca să reușiți ramuri atât de diverse, care au totuși un element comun, fiind legate de afacere, să le acoperiți din zor și până în seară cât va dura această conferință. Înțeleg că am să prezint în română. Andreea? Înțeleg că prezint în română, nu? Pentru că momentan nu mai avem exact invitați străini. Totuși, pentru că lucrarea mea a fost scrisă în engleză, prezentarea va fi, adică slide-urile vor fi în engleză, dar
am să spun câteva cuvinte pe marginea lor în limba română. Scopul cercetării pe care pe care am întreprins-o, a fost analiza negocierii colective într-o serie de țări, mai precis 12 țări ale Uniunii Europene, din punctul de vedere al anumitor sectoare speciale, cum este sectorul poliției, sectorul public și al celor care lucrează în sectorul militar. Dată fiind particularitatea acestui tip de activitate desfășurată de acești lucrători, negocierea colectivă are la rândul său niște nuanțări. Întâi de toate aș vrea să spun că din punctul de vedere al terminologiei folosite în documentele europene, ei sunt cu toții lucrători. Deci și polițiștii, și militarii, și funcționarii publici intră în sfera conceptului general de lucrător, deci cumva beneficiază de drepturile generale ale lucrătorilor. În ceea ce privește reglementarea Organizației Internaționale a Muncii, aici avem câteva precizări de făcut. Întâi de toate, aș începe prin a spune că nu avem la nivel european, la nivelul Uniunii Europene, o reglementare în privința negocierii colective a lucrătorilor. Avem în Carta Socială Europeană câteva precizări. Nu avem reglementări nici la nivel european, doar în Carta Socială un pic, și nici la nivelul Convențiilor Organizației Internaționale a Muncii, precizări referitoare la dreptul la grevă, ceea ce înseamnă că suntem cumva pe un teren în care destul de puține norme imperative sunt aplicabile. Organizația Internațională a Muncii are o convenție cu privire la negocierea colectivă și vedeți aici o definiție foarte generală a negocierii colective, drept de care beneficiază toți lucrătorii, negociere prin care să determine condițiile de muncă, să reglementeze relațiile dintre angajatori și lucrători, să reglementeze relațiile dintre angajatori și alte categorii de unități angajatoare între ei. Cu toate acestea, și ăsta e lucru pe care l-am subliniat, chiar și această convenție foarte generală privind dreptul la negocieri colective lasă discreției legiuitorului național, lasă la latitudinea legiuitorului național posibilitatea să aleagă în ce măsură permite sau nu permite acestor sectoare cu totul speciale, cum ar fi poliția și sectorul militar, reglementarea drepturilor și condițiilor de muncă prin negocieri colective. Acum, înainte de a începe cumva cercetarea pe care am întreprins-o și n-am să intru în detalii cu privire la fiecare dintre țări, dar preliminar aș vrea să spun câteva vorbe despre raportul dintre aceste drepturi. În esență, dacă lucrătorii beneficiază de negocieri colective, dintre aceștia, o parte au dreptul la sindicalizare, iar dintre cei care se pot sindicaliza, decurge dreptul la grevă, care este considerat în interpretarea Convenției OIM o consecință a libertății sindicale. Adică dacă ai libertate sindicală, atunci nu-ți vei putea exercita drepturile decât dacă ți se permite și acest instrument cumva extrem de exercitare a propriilor drepturi. Deci am făcut această piramidă ca să putem înțelege faptul că în aceste sectoare particulare, în dreptul comparat, analiza pe care am realizat-o în această lucrare, vom întâlni
categorii de lucrători care au dreptul la negociere colectivă, dar nu se pot sindicaliza și atunci pe cale de consecință nu își pot exercita nici dreptul la grevă. Există categorii de lucrători care au primele două nivele, dacă au dreptul de negociere colectivă și dreptul de a se sindicaliza, s-ar putea să le lipsească cea de-a treia componentă și anume dreptul la grevă, după cum există categorii de lucrători care au toate cele trei categorii de drepturi. Sau altfel spus, ca să fiu mai limpede, dacă ai un drept, dacă beneficiezi potrivit legislației naționale de un drept mai de la baza piramidei, asta nu înseamnă neapărat că le ai și pe celelalte, dar dacă beneficiezi de dreptul la grevă, de exemplu, cu siguranță înseamnă că beneficiezi și de drepturile mai de la bază în piramida pe care am desenat-o. În perspectiva comparativă pe care am realizat-o în cadrul cercetării, spuneam că am avut în vedere analiza a 12 state membre și am încercat pentru fiecare în parte să văd foarte, foarte concret cum este reglementată în sectorul militar și în sectorul poliției, unde clar există restricții. Nu avem libertatea pe care o avem în cazul lucrătorilor, știu și eu, din sectoarele comerciale și nici drepturile de care aceștia beneficiază, tocmai din cauza faptului că există un interes public foarte accentuat în cazul acestor categorii de lucrători, de natură să, cu respectarea principiului proporționalității, să prevaleze față de drepturile individuale ale acestor categorii de lucrători. În esență, observăm că dreptul de organizare sindicală și dreptul de negociere colectivă în cazul forțelor armate este mai restricționat în legislațiile naționale, ca o concluzie a analizei pe toate cele 12 state, decât în cazul poliției. În anumite state membre, analiza mea a privit doar state membre ale Uniunii Europene, în anumite state membre pe care le-am enumerat aici, este admisibilă sindicalizarea și negocierea colectivă în cazul poliției. În cazul forțelor armate, lucrurile stau puțin diferit și restricțiile sunt mult mai clar determinate. În multe state, deși se recunoaște dreptul la negociere colectivă, rezultatul acestei negocieri este restricționat, este supus unor aprobări. Adesea dreptul la grevă este expres interzis, pentru că vorbim de poliție și armată, ceea ce justifică din perspectiva interesului național o astfel de restricție. Există restricții care privesc uneori și lucrătorii din domeniul brigadelor de pompieri, al ofițerilor de penitenciar. Deci, din punctul acesta de vedere, întâlnim diverse categorii de restricții în statele pe care le-am analizat. Ar trebui spus că există în jurisprudența Comitetului European de Drepturi Sociale o soluție destul de recentă, potrivit căreia interzicerea militarilor de a se organiza și de a negocia colectiv încalcă prevederile Cartei Sociale Europene. Deci chiar și în condițiile în care se recunoaște interesul public, interesul național în restricționarea anumitor drepturi colective ale acestor categorii de lucrători, totuși nu ar trebui ca ei să fie lipsiți de posibilitatea de a-și negocia condițiile de muncă.
Nu e vorba, evident, și despre dreptul la grevă, lăsat exclusiv la latitudinea statelor membre. În ceea ce privește lucrătorii din sectorul public, aici avem diverse categorii de lucrători publici, lucrători pentru autoritățile publice, lucrători contractuali care în general beneficiază de toate aceste drepturi, și negociere colectivă, și sindicalizare, și drept la grevă în toate statele analizate, pentru că în cazul lor interesul public nu este atât de apăsat, de accentuat, dar dreptul la negocieri colective depinde de la categorie de lucrători. În principiu, dreptul la asociere sindicală este permis, este recunoscut universal, atât funcționarilor publici cât și lucrătorilor contractuali, personalului contractual din sectorul bugetar, între aceștia neexistând distincții prin comparație cu lucrătorii din sectorul privat. Cu toate acestea, dacă este să ne referim la negocierea colectivă în cazul funcționarilor de carieră, anumite state introduc restricții. Analiza pe care am întreprins-o a vizat exercițiul acestor drepturi, încă o dată negociere colectivă, sindicalizare, grevă, în statele membre pe care le aveți în față enumerate. Am analizat în cazul fiecăreia dintre ele dacă există recunoscut dreptul la negocieri colective, ce contracte colective s-au încheiat. Am analizat cele mai semnificative contracte colective acoperind poliția, sectorul public și sectorul forțelor armate. Am analizat cele mai importante organizații sindicale care sunt recunoscute și care funcționează în aceste sectoare în statele avute în vedere și am analizat dacă dreptul la grevă este recunoscut, în ce împrejurări a fost el și exercitat și de către ce sectoare. Cu alte cuvinte, cercetarea mea a cuprins pe verticala statelor analizate și pe orizontala sectoarelor acestea speciale, poliție, armată, sector bugetar, o analiză cumva întrepătrunsă, avându-se în vedere cele trei categorii de drepturi, de la bază spre vârf, negociere colectivă, sindicalizare și grevă. Spuneam că n-am să intru în detalii cu privire la fiecare stat membru în parte. Eu am realizat o cercetare care a vizat fiecare dintre acestea și modalitatea în care au înțeles legiuitorul național, care dispune, cum spuneam, de o libertate deosebită acordată atât de OIM cât și cu atât mai mult de reglementările europene, libertatea de a-și stabili prin propriile opțiuni propria politică. Iar ceea ce am să precizez în concluzie este rezultatul acestui demers pe care l-am realizat. Și iată aici un tabel pe care e simplificator. Clar, există nenumărate nuanțe pe care nu le-am putut cuprinde în tabel, dar care relevă în ce situații și de către care țări se recunoaște dreptul la negociere colectivă în forțele armate și dreptul la negociere colectivă pentru funcționarii publici, dreptul la grevă pentru poliție, pentru armată, pentru funcționarii publici. Deci observați în coloana din stânga, sunt precizate aceste drepturi pe fiecare dintre categorii. După aceea, pentru fiecare țară putem identifica ce țară recunoaște pentru care tip de lucrător, pentru ce sector dintre acestea speciale de activitate
se recunoaște sau nu se recunoaște vreunul dintre aceste drepturi. Și în final, tabelul arată ca un joc de Tetris dacă nu te-ai descurcat prea bine. Nu se potrivesc între ele bucățelele de Tetris. Observăm, de exemplu, că în ceea ce privește dreptul la grevă în forțele armate, în general, acesta nu este recunoscut, ceea ce e firesc dacă stăm să ne gândim la interesul național sub acest aspect. După cum și pe verticală observăm că există țări ca Polonia, care nu recunoaște niciunul dintre drepturi, niciuneia dintre categoriile avute în vedere. De asemenea, Ungaria se numără printre țările foarte restrictive din această perspectivă. Veți regăsi în lucrarea mea, în măsura în care o veți parcurge, detalii și precizări mult mai aplicate cu privire la fiecare dintre drepturi și cu privire la fiecare dintre state. Eu însă nu vă voi mai reține acum. Vă mulțumesc pentru că m-ați ascultat și vă urez succes în continuare în desfășurarea conferinței. Vă mulțumim și noi, doamna profesor, pentru această prezentare extraordinar de interesantă. Și mergând mai departe, în aceeași preocupare de a privi un pic mai macro, de a privi lucrurile la un nivel care să cuprindă și realitatea juridică puțin exterioară țării în care ne aflăm. O să-i dau cuvântul domnului avocat Dragoș Lucian Ivan să ne vorbească despre o problemă extraordinar de interesantă și actuală, și anume fenomenul spălării banilor, legislația europeană și efectele ambelor aspecte asupra mediului de business. Vă mulțumim că sunteți alături de noi, domnul avocat. Mulțumesc pentru prezentare, mulțumesc pentru ideile deja prezentate, care trebuie să recunosc că m-au inspirat pe alocuri și vreau să le exploatez pe viitor în propria cercetare. Mulțumesc audienței care continuă să reziste alături de noi și o să vorbesc astăzi despre spălare de bani. Acest subiect este destul de tehnic, dar ce m-a inspirat să aleg acest subiect a fost mai curând ceea ce aud în jurul meu. Aud foarte multe persoane care se plâng că trebuie să completeze tot felul de declarații, că trebuie să semneze, să trimită documente, că primesc tot felul de întrebări legate de venituri, de sursa veniturilor, de nume, prenume, adresă, domiciliu fiscal, domiciliu personal. Este un asalt în această cerere de informații și de la acest asalt tot aud persoane care încep să se simtă nemulțumite de relația cu banca, de relația cu compania de asigurări, de relația cu angajatorul, de relația cu aproape oricine din zona comercială, neînțelegând că aceste informații sunt nu utile, sunt vitale în ceea ce privește protecția propriilor drepturi și protecția drepturilor fundamentale. Pentru că această legislație de la nivel european a pornit de la o premiză foarte importantă, și anume faptul că noi vrem să știm cu cine pornim relații comerciale, vrem să știm pe cine finanțăm și dorim să înțelegem că aceasta este o piață internă care trebuie să fie protejată. Și protecția unei piețe interne, protecția mediului business se poate face numai prin încredere și prin integritate. Iar Comisia Europeană, în momentul în care a venit cu acest pachet, s-a gândit fix la aceste două lucruri. Este vorba de integritate și este vorba de încredere. Încredere în cine îți are resursele la îndemână, încredere în cine îți controlează informațiile și încredere în întreaga piață această internă, care ne ajută să avem acces la produse, să avem acces la servicii, să avem acces la foarte multe oportunități de dezvoltare, nu numai comerciale. Și astfel a fost creat un pachet menit să combată spălarea banilor, menit să combată finanțarea activităților teroriste. Poate că dacă am fi zis doar să combată spălarea banilor, nu am fi înțeles fiecare dintre noi gravitatea acestei fapte și tocmai a fost nevoie de alăturarea aceasta. Avem pe de o parte spălarea banilor, care pentru mulți dintre noi nu înseamnă foarte mult. Este ceva ce pare distant, este ceva ce nu pune presiune asupra veniturilor noastre, asupra posibilităților noastre. Dar combaterea terorismului vine și completează această imagine. Spălarea banilor este menită să prevină ca activități precum corupția,
terorismul, traficul de persoane și alte activități neloiale să devină practica în general. Și în fața acestor activități noi am devenit victime cu siguranță. Deci avem o unanimitate în acest efort de a combate spălarea banilor, iar Comisia a venit cu 4 puncte. A întocmit un regulament pentru a armoniza întreaga legislație pe acest aspect, a produs un alt regulament pentru a crea o entitate care să supravegheze modul în care sunt aplicate aceste prevederi, o autoritate care să se ocupe cu combaterea spălării banilor și activității de finanțare a terorismului, și cu o nouă directivă, o directivă care trebuie să fie implementată de statele membre, care se axează foarte mult pe strângerea de informații în privința clienților, pe strângerea informațiilor din cadrul mediului comercial și mediului business. Iar în cele din urmă s-au ocupat în special și de zona aceasta de crypto assets, ce înseamnă piața cripto, cum poate să fie reglementată. Și a ales să modifice un regulament deja existent, nu să creeze un nou mecanism. Bineînțeles, combatem spălarea banilor, combatem finanțarea terorismului, combatem și corupția în mod indirect, dar există și o presiune, există o presiune asupra mediului business și tot din economia acestor texte putem să ne dăm seama unde o să fie niște probleme pentru mediul business. Mediul business, pe de o parte, o să fie afectat în relația sa cu clientul. În relația sa cu clientul, mediul business de aici încolo va trebui să strângă foarte multe informații. Informații de natură financiară, informații de natură personală, iar acest punct trebuie să fie făcut chiar înainte de începerea unei tranzacții, chiar înainte de începerea unei relații de business și se va face în ceea ce se numește the onboarding customer process, momentul în care interacționezi prima dată cu clientul, momentul în care îl convingi că poate să utilizeze serviciile tale. Iar acest strain, această presiune, prin cererea de acestor informații, poate să pună mediul business în pericolul de a avea clienți care renunță la serviciile lor, de a avea clienți care vor pierde timp, vor pierde bani în încercarea de a transmite aceste informații. Un punct mai în față este propriul efort al mediului business care va trebui să afle identitatea clientului, să verifice identitatea clientului, să stabilească parametri în care se vor desfășura respectiva tranzacție, de scopul tranzacției și natura acesteia, iar apoi să facă un proces constant de monitoring, astfel încât natura și scopul să nu se schimbe. E vorba și de stabilitatea aceasta, dar și un efort din partea mediului business să urmărească tot ce se întâmplă. Deci, relația inițială trebuie să rămână oarecum în acea situație. Iar dacă cumva observă că au început să aibă loc tranzacții neobișnuit de mari, parcă unele tranzacții nu au un scop economic, nu urmăresc un profit sau sunt ilegale sau poate se întâmplă la intervale ciudate, trebuie să și dea un semnal de alarmă, trebuie să anunțe. Și aici este ultimul punct în care există o presiune pe relația business-client, pentru că clientul de cele mai multe ori se axează pe anonimitate, pe protecția informațiilor, pe relația sa privată, personalizată cu mediul business. Ori în acest moment mediul business are o obligație din prima să semnalizeze, fără a anunța pe client, orice neregulă poate să constate. Deci nu mai există o mediere, nu mai există o înțelegere între business și client. Clientul știe sigur că de aici încolo firma respectivă își va face în primul rând datoria aceasta de reporting, de a raporta, iar în al doilea rând îl va anunța pe el în privința altor aspecte, nu în privința acestui aspect. Pe de altă parte, există și o presiune din punct de vedere al răspunderii. Am discutat mai devreme de răspunderea penală și ne încadrăm foarte bine aici. Răspunderea s-a extins prin regulament. Nu mai sunt afectate numai persoanele care în mod direct beneficiază din această activitate de spălare a banilor. Orice persoană din cadrul unui business care poate să fie privită ca aiding and abetting, asta este terminologia, complicitate la noi, are o activitate chiar indirectă, poate să fie trasă la răspundere. De asemenea, răspunderea merge dincolo de acest lucru și dincolo de persoanele din cadrul firmei care ar putea să facă astfel de activități, este o răspundere și a managerului. Managerul angajaților, managerul companiei va răspunde pentru faptele realizate individual de către angajați, de către persoane din cadrul companiei respective. Aceasta este de natură să pună un plus de presiune asupra companiei care de aici încolo va trebui să aloce mai multe resurse. De exemplu, la o mică privire asupra ING, banca este o bancă în care avem încredere, este cunoscută. Primele cifre arată că folosește în jur de 4-5 mii de persoane pentru a parcurge acest proces de due diligence, customer due diligence, pentru că de aici încolo fiecare companie trebuie să-și cunoască mult mai bine clientul, trebuie să-și cunoască mult mai bine ciclul de aprovizionare și interacțiunea cu ceilalți.
și din punct de vedere al resursei umane o să fie deosebit de costisitor, pentru că o să fie nevoie, pe de o parte, de o evaluare a propriilor riscuri, aceasta se va face printr-un audit intern, o să fie nevoie de numirea unui responsabil din Executive Board care să implementeze aceste măsuri și este specific trecut că are nevoie de sprijin tehnologic și de sprijin personal, deci o să fie nevoie de costuri adiționale și în cele din urmă este nevoie de training pentru toate persoanele din companie. Persoanele care vor fi obiectul acestei legislații vor trebui să aibă un antrenament și un training permanent, constant, pentru a putea depista astfel de situații și pentru a le putea raporta. Din punct de vedere al presiunii asupra sistemului de justiție, principalele autorități care vor fi implicate în soluționarea diverselor divergențe vor fi fie instanțele naționale, care vor avea un cuvânt de spus pe modul în care sunt executate, să zicem, sancțiunile, fie periodice, fie unice, venite din partea Autorității de Combatere a Spălării Banilor, fie Curtea de Justiție a Uniunii Europene. Deci în situația în care o firmă s-ar găsi într-o astfel de ipostază și ar avea nevoie să conteste o astfel de măsură, ar trebui să investească resurse semnificative, deoarece discuția o să aibă loc la nivelul Curții de Justiție și mai puțin la nivelul curților naționale. Dar și în acel caz avem de a face cu o legislație foarte utilă, foarte bună, unanim acceptată, dar care o să aducă noi provocări mediului business. Consider că sunt provocări care mediul business poate să facă față și n-am putut să nu observ faptul că în încercarea de a se adapta unui astfel de context, avem de a face și cu o retehnologizare și se discută foarte mult, inclusiv în economia textelor, despre posibilitatea de a folosi inteligența artificială, de posibilitatea de a folosi mecanisme care învață, care parcurg documente, care învață și poate să ofere asistență în aceste zone. Eu vă mulțumesc pentru timpul acordat, sper că am fost destul de succint și am provocat o curiozitate legată de acest pachet legislativ. Vă mulțumesc. Vă mulțumim și noi, foarte interesant și apreciem foarte mult caracterul aplicat al prezentării dumneavoastră. Mai departe, ca să ne întoarcem tot pe un caracter aplicat și mai profund în zona penalului și în zona penalului național, o să îi dau cuvântul domnului procuror Cătălin Constantinescu Mărunțel să ne vorbească despre infracțiunile economice și măsurile preventive. Domnul procuror. Mulțumesc mult. O să vă rog să-mi dați o secundă ca să pot să pregătesc PPT-ul, pentru că nu mă pot abține să pregătesc unul pentru fiecare conferință. O secundă. Sper că se vede acum. Sporește suspansul. Exact. Exact. Dar nu prea înțeleg de ce nu se vede bine. Așa. Nu înțeleg de ce nu vrea să-l vadă. Așa. Ok. Acum sper că se vede un pic mai bine. Aia e, o să avem și imaginea în dreapta. Bun, bună ziua. În primul rând vă mulțumesc le mulțumesc organizatorilor pentru invitație, mulțumesc celor care au prezentat până acum pentru o serie de discuții interesante, chiar dacă eu am prins doar o parte mică din ele, și o să încerc să mă folosesc de cele două prezentări pe care le-am prins anterior pentru a susține mai bine, practic, ceea ce urmează să vă spun. Ideea acestei prezentări pornește dintr-o, dacă vreți, și din practică și dintr-un interes academic, în sensul în care sunt niște discuții care vizează oportunitatea măsurilor preventive, sunt niște discuții care se poartă la nivelul instanțelor, la nivelul parchetelor, cu privire la modul în care acestea trebuie propuse, dispuse și așa mai departe. În cursul acestei prezentări, ceea ce îmi propun eu să arăt sunt condițiile în care pot să fie dispuse anumite măsuri preventive, să vedem puțin
puțin la ce ne referim atunci când vorbim de oportunitate, respectiv la ce ne referim când vorbim de condiții legale, ce înseamnă sau ce relevanță au termenii încadrare versus situație de fapt și posibile temeiuri de fapt pentru a propune sau dispune arestarea preventivă. Din rațiuni de timp, în primul și în primul rând, o să încerc să limitez prezentarea la câteva idei principale, nu o să intru foarte mult în toate detaliile posibile, ci o să încerc să exploatez pe cât posibil exact acele puncte care pot să facă lucrurile un pic mai interesante pentru dumneavoastră și de aceea, de exemplu, o să folosesc foarte multe exemple de înșelăciune și respectiv de lapidare din Codul Penal. Și mai mult decât atât, trebuie să spun că, deși am funcția de procuror, nu vin aici în calitate de reprezentant al Ministerului Public, acestea sunt opinii personale pe care mi le asum ca atare. Bun, când vine vorba despre arestarea preventivă, în primul rând, că despre asta aș vrea să vă vorbesc în primă fază, există un text care ne interesează în primul și în primul rând. Și dacă o să vă uitați vreodată peste propunerile de arestare preventivă, peste soluțiile care se dau de către instanțe în astfel de cazuri, o să vedeți în general argumentații construite pe 223, alineatul 1 sau alineatul 2. De ce? Pentru că acest text de lege prevede condițiile în care arestarea preventivă se poate propune de către procuror și apoi dispune de către judecător. Avem alineatul 1, care este, dacă vreți, cazul fericit, în care este destul de clar ce s-a întâmplat în speță și există destul de multe probe. De obicei, dacă veți alineatul 1, înseamnă că dosarul e într-un moment destul de bun, sau înseamnă că a încălcat o altă măsură preventivă, dar fie. Și după aceea, aici s-a strecurat un pic, după aceea avem alineatul 2, care este foarte des întâlnit în practică, pentru că este un pic pare mai închis, dar este de fapt mai larg. Acum, dacă ne uităm un pic în 223, o să vedem câteva idei importante. În primul și în primul rând o să vedem că ni se spune că arestarea preventivă se poate doar dacă din probe rezultă că a săvârșit o infracțiune și că există una dintre următoarele situații. La ce aș vrea să vă atrag atenția pentru această prezentare și pentru scopul acestei prezentări este litera B. Anume, inculpatul încearcă să influențeze un alt participant la comiterea infracțiunii, un martor, un expert, sau să distrugă, să altereze, să ascundă, ori să sustragă mijloace materiale de probă sau să determine o altă persoană să aibă un astfel de comportament. La alineatul 2, o altă idee foarte importantă este că putem să cerem arestare preventivă dacă este o faptă dintre acelea pe care le vedeți acum sau dacă este orice altă faptă pentru care se prevede pedeapsa închisorii de 5 ani sau mai mare, dar sunt și niște condiții care țin în mod direct de noțiunea de oportunitate. Dacă pe baza evaluării gravității faptele, a modului și a circunstanțelor de comitere, a acestei anturajului și a mediului din care acesta provine, antecedentelor penale sau altor împrejurări privitoare la persoana acestea, se constată că privarea sa de libertate este în esență necesară. Acum, mă bucur foarte mult că am avut o prezentare pe măsuri asigurătorii și mă bucur foarte mult că al nostru coleg a vorbit anterior despre practicile de AML, de practicile de anti-money laundering, pentru că o să mă refer și eu la ele și o să vedem cum această oportunitate nu ține doar de circumstanțele acestea, deci nu ține doar de ce a făcut inculpatul, ci și de ce se poate întâmpla în dosarul respectiv ulterior. Acum, cele două texte la care v-am zis că o să mă refer sunt înșelăciunea, respectiv de lapidarea. Dacă ne uităm la înșelăciune, spre exemplu, raportat la 223 alineat 2, o să vedem că limitele de pedeapsă sunt inferioare. Dacă ne uităm la alineatul 1, limitele de pedeapsă sunt inferioare pragului de 5 ani. Dacă ne uităm la alineatul 2, vedem că sunt superioare. Deci, simplu fapt că asta ar fi o idee principală. Simplu fapt că legiuitorul a prevăzut o faptă penală nu înseamnă că în Codul Penal, o faptă în Codul Penal nu înseamnă că se poate și dispune arestarea preventivă pentru ea automat. Acum, dacă sunt îndeplinite condițiile legale, ar trebui să observăm câteva lucruri cu privire la aceste măsuri preventive și lucruri pe care, din păcate, eu și în general, ca student, nu prea ai cum să le observi. După cum spunea semnamistul meu de procedură civilă, procedura devine mai puțin aridă abia când intri în practică. Dar, dacă ne uităm la aceste măsuri preventive, ce o să vedem? Că ele sunt, de fapt, în număr de 5, că sunt așezate pe un așa numit spectru juridic, da? Care merge de la reținere prin control judiciar pe cauțiune, spre arest la domiciliu și ulterior spre arestare preventivă. Acest spectru
presupune, și asta e o teorie care știu că nu îmbrățișează toată lumea, dar presupune că nu toate infracțiunile sunt egale. Nu toate infracțiunile sunt la fel de periculoase, nu toate infracțiunile au același impact în mediul social și acest lucru se vede și din TGD, pe care cred că toată lumea l-a văzut. Dacă orice normă ocrotește o valoare socială, nu toate valorile sunt egale, prin urmare, automat putem spune că și infracțiunile care protejează anumite valori nu sunt la fel egale. Și tocmai în acest lucru trebuie să decurgă în mod natural faptul că reacția statului față de fapta săvârșită trebuie să fie proporțională, criteriul pe care l-ați văzut și în textele pe care vi le-am arătat. Încadrarea juridică este relevantă în primul și în primul rând din perspectiva reținerii incidenței sau respectării condițiilor legale pentru dispunerea unei măsuri preventive. Pe de cealaltă parte, atunci când analizăm oportunitatea, trebuie să reținem că încadrarea este importantă, dar mai vine situația de fapt care este crucială în astfel de cazuri. Și aici există două tendințe în practică, cum degeaba mă refer la acest lucru. Există tendința de a se crede că pentru anumite infracțiuni trebuie dispusă, în orice caz, oricând, o măsură preventivă, anume arestarea preventivă, și există iarăși corolarul că, dom'le, în dreptul penal al afacerilor mai greu cu măsurile preventive. Că mai greu ar trebui să fie dispusă, de exemplu, arestarea preventivă pentru o infracțiune de înșelăciune. Nu este adevărat. Eu, spre exemplu, am propus săptămâna trecută pentru înșelăciune în forma accidentului, adevărat nu în dreptul penal al afacerilor, dar pentru înșelăciune eu am propus și s-a admis arestarea preventivă. Ceea ce este... De ce vă spun aceste lucruri? Pentru că, din păcate, uneori în sistem se creează niște reflexe care tind să uite de faptul că aceste instituții au și ele o logică. Și exact aici voiam să vă aduc cu prezentarea mea. Codul de procedură penală este un instrument foarte puternic, e un instrument foarte variat și este un instrument care, deși suferă de niște păcate, oferă extrem de multe unelte tuturor participanților la procesul penal. Dacă, spre exemplu, într-un dosar avem nevoie, ne este frică, și mă întorc la 223, ne este frică că inculpatul încearcă să, de exemplu, să sustragă mijloace materiale de probă, dar eu pot să ridic ce încearcă el să distrugă, automat, dacă am eliminat acest pericol, nu mai am temei necesar ca să mă duc de oportunitate, să mă duc către arestarea preventivă. Apropo de anti-money laundering, să zicem că îl prindem în sistemul bancar și în sistemul bancar a fraudat, a făcut ceva, practic a pus în imposibilitate banca să aplice practicile pe prevenirea spălării de bani. Dacă, de exemplu, el este automat mutat din locul în care putea să facă asta, dacă nu mai are acces la sistemele respective informatice, dacă, spre exemplu, și-au schimbat, banca în sine care l-a prins și-a schimbat procedurile imediat, iarăși temeiul de fapt începe să se modifice și poate că arestarea preventivă nu mai este oportună. Pe de altă parte, poate că la început nu ni se pare important, poate îl vedem într-o bancă, se ocupă fix de KIC, da, de Know Your Client, de procedurile de cunoaștere a clientului, și banca îl lasă tot acolo, deși știe că a săvârșit o faptă de natură penală tocmai prin folosirea funcției respective. În cazul ăla noi trebuie să-l luăm de acolo tocmai ca să nu distrugă mijloace de probă. Tocmai acestea sunt și considerentele pe care legiuitorul le-a avut în vedere la momentul la care a permis organelor de urmărire penală, în speță procurorului, să evalueze oportunitatea dispunerii unei măsuri preventive. Pentru că, în esență, ceea ce a vrut legiuitorul să facă a fost să spună că situația de fapt are întâietate și că bunul mers al procesului penal trebuie să fie asigurat prin mijloace care să fie proporționale cu gravitatea faptelor săvârșite în speța respectivă. În special în cazul infracțiunilor săvârșite în sau între societăți, cum e cazul dreptului penal al afacerilor, trebuie analizat dacă făptuitorul se află într-o poziție de conducere sau într-o altă poziție care îi permite să influențeze, spre exemplu, martori, să distrugă date, să intre în sistemele informatice și să modifice. Nu rare ori se întâmplă în dreptul penal al afacerilor ca, de exemplu, managerul să fi comis o faptă la care martori să fi fost angajații. Dacă managerul respectiv rămâne în funcție, rămâne cu acces nelimitat la angajați, dacă întâmplător societatea comercială respectivă este singură în localitatea aceea și oamenii ăia nu mai au unde să meargă să-și găsească altă slujbă,
automat controlul pe care managerul respectiv îl exercită, fie și prin simpla situație în care este asupra oamenilor pe care îi are în subordine, este incredibil de mare. Și atunci, acest control, această posibilitate a managerului respectiv de a interveni și de a pune presiune pe martori să-și modifice declarațiile, să nu spună și așa mai departe, trebuie iarăși prevenit prin dispunerea de măsuri preventive. Uneori controlul judiciar este suficient, alteori arestul la domiciliu este suficient, alteori este necesară arestarea preventivă. Însă, propunerea aceasta trebuie făcută cu celeritate raportat la momentul comiterii faptei. Pentru că dacă deja s-a produs răul, dacă deja au fost schimbate datele din sistemul informatic, dacă deja s-a vorbit cu martorii respectiv, dacă deja ne trezim cu martorii care sunt plătiți de managerul respectiv, care au avocat plătit de managerul respectiv, începem să avem niște probleme pe care, din păcate, măsurile preventive puțin probabil să mai poată să le rezolve, pentru că timpul a trecut, răul a fost produs. Și nu în ultimul rând, asta ar fi a doua, ultima idee și ideea probabil centrală a speței mele, a prezentării mele, oportunitatea măsurilor preventive, mai ales în dreptul penal al afacerilor, trebuie raportată la alte instituții folosite de Codul de Procedură Penală. Trebuie văzut dacă nu cumva o măsură asigurătorie este suficientă, trebuie văzut dacă nu cumva putem rezolva asta printr-un alt procedeu probatoriu și așa mai departe. Asta ar fi prezentarea. Vă mulțumesc mult și rămân aproape pentru întrebări. Mulțumim foarte mult pentru prezentare. Pentru următoarea prezentare îmi revine mie plăcerea să fac introducerile. Îl vom asculta pe domnul procuror Teodor Manea, de asemenea și cadrul didactic în cadrul Academiei de Studii Economice din București, Facultatea de Drept. Îi dăm cuvântul, o lucrare foarte interesantă, îl voi lăsa pe dânsul acum să continue. Mersi mult. Pot să încep prin a adresa întrebării colegului? Sigur. Vă mulțumesc, doamna prodecan, pentru introducere. Mă bucur că sunt la conferință, mă bucur că pot să emit și eu o serie de opinii după niște prezentări atât de frumoase. Escalandând un pic, ne mutăm din sfera procesului penal în sfera penalului. Bineînțeles că lucrurile nu pot să funcționeze una fără alta și tot într-o prezentare tehnică, dar, după părerea mea, de mare interes, în special pentru absolut cam toată lumea care lucrează cu bani într-o formă sau alta, sau este predispus a se întâlni cu ei, aș vrea să discutăm un pic despre luarea de mită și subiectul său activ. Bineînțeles că, având în vedere modalitatea de incriminare și știind că luarea de mită în varianta ei tip se comite de funcționarul public, inevitabil o să discutăm și despre ceea ce înseamnă funcționar public în contextul procesului penal român, în codul penal. De ce? Pentru că e o infracțiune mereu actuală, pentru că se discută tot timpul despre corupție, lupta anticorupție, ce înseamnă corupție, până la ce punct trebuie să incriminăm corupția, cine și cum ar trebui să fie subiectul activ al infracțiunii. Acum, pentru o mică recapitulare, luarea de mită, articolul 289 Cod Penal, în varianta ei tip, și articolul 308 raportat la articolul 289 Cod Penal, în varianta ei a funcționarului privat. Ce înseamnă luarea de mită? Păi, așa cum ne putem imagina cu toții, pretinderea, primirea sau acceptarea de bani sau alte foloase în formularea codului penal în vigoare, în legătură cu realizarea unui act de serviciu al funcționarului public. Nu o să insist pe conținutul constitutiv al infracțiunii specific, pe elementul material, dar am vrut să dăm o imagine a fenomenului despre care discutăm. Ca să completăm un pic tabloul, așa cum am spus, luarea de mită comisă de un funcționar public, definiția funcționarilor publici, definiția noțiunii, așa cum știm cu toții, articolul 175 Cod Penal, care are două alineate, fiecare desemnând un anumit tip de funcționar public.
Și avem o serie de funcționari publici, dacă vrei să spunem propriu-ziși, și anume cei de la alineatul 1. Avem încă o serie de funcționari publici care în literatura de specialitate se cheamă asimilați și care, observând codul penal, remarcăm faptul că pot să comită infracțiunea de luare de mită în varianta sa de la alineatul 2, anume cea care presupune că nu va fi luare de mită în contextul în care se oferă o sumă de bani. Eu așa, pare că se aude. Ok. În contextul în care se oferă o sumă de bani și normal să fie așa. După care avem și raportarea acestora la funcționarul denumit în literatura de specialitate și denumire preluată în practică și am văzut că și în hotărârile Curții Constituționale de funcționar privat, anume cel de la articolul 308, alineatul 1 Cod Penal, care vorbește de persoanele care realizează un serviciu în beneficiu persoanelor prevăzute de la articolul 175 alineatul 2, funcționarului public asimilat, sau în cadrul oricărei alte persoane juridice. Și aceasta este panoplia. Acum, ce înseamnă funcționar public, ce înseamnă funcționar privat? Nu o să intru foarte mult în discuțiile extraordinar de tehnice. Aș vrea să semnalez că, în esență, funcționarii de la 175 alineatul 1 sunt destul de ușor de dibuit. Bineînțeles, amintim că funcționarul public în sensul legii penale nu înseamnă funcționar public specific funcției publice din dreptul administrativ și e o jurisprudență constantă în materie, pornind de la hotărârile Curții Constituționale de prin anii 2000, în care a stabilit că noțiunea de funcționar nu este o noțiune constituțională și înseamnă mai mult decât un funcționar din specific dreptului administrativ. Acum, de exemplu, dacă grefierii se includ în articolul 175 alineatul 1 litera A sau în 175 alineatul 1 litera B teza a doua sau ofițerii de poliție judiciară, este mai puțin important. Ce a suscitat discuții puternice a fost o serie de funcționari publici care pot să apară în mai multe locuri, încadrați în mai multe feluri. Și toată discuția a pornit de la medici, pe care îi putem găsi în forma participării la o slujbă în domeniul de stat, angajații spitalelor publice, dar putem să-i găsim și ca angajați al unor entități private. Și de acolo a pornit toată povestea. Și a hotărât în alta curte, în practica sa obligatorie, că medicii care lucrează cu contract de muncă în cadrul spitalelor de stat sunt funcționari publici în sensul articolului 175 alineatul 1, litera B teza a doua. În aceeași hotărâre a sugerat și că ceilalți medici care lucrează în privat, ca să spun așa, ar trebui să fie, în general, funcționari privați în contextul articolului 308 alineatul 2, alineatul 1 Cod Penal, mă scuzați. După aceea, au apărut o serie de decizii în materia profesorilor. Și a hotărât instanța supremă că profesorul din învățământul preuniversitar, dacă lucrează în sistemul de stat, evident e funcționar public propriu-zis, articolul 175 alineatul 1, litera B, teza a doua, dar a mai hotărât ceva în practica de speță. A hotărât că un profesor universitar este funcționar public propriu-zis, tot pe litera B, teza a doua, indiferent unde își desfășoară activitatea, într-o universitate publică sau universitate privată. Aceasta pentru că, spune în alta curte, nu există absolut nicio diferență de reglementare între cele două tipuri de instituții de învățământ. Întrebarea ar fi, dacă ne ducem mai departe, cum de medicul care lucrează într-un spital privat și care are cam aceeași formă de acreditare ca un spital public, ar putea să fie funcționar privat în contextul articolului 308. Ca să complice și mai mult lucrurile, uitându-ne la articolul 175 alineatul 2, a apărut o altă hotărâre a instanței supreme, tot în unificarea practic, din perspectiva hotărârilor obligatorii, care se referă la funcționarul bancar. Și aici spune în alta curte, funcționarul bancar
Evident, dacă acționează într-o bancă publică, va fi un funcționar public, articolul 175 alineatul 1 litera A, B, teza 2. Dar spune așa, funcționarul bancar angajat la o unitate bancară privată este funcționar public, dar nu funcționar public așa cum este profesorul universitar, ci funcționar public asimilat în contextul articolului 175 alineatul 2. Deci nu este nici funcționar privat, pentru că lucrează la o banca, este evident, realizează un serviciu de interes public, asta nu e o discuție. Dar nu e nici funcționar privat pentru că lucrează la o bancă, nu e nici funcționar propriu-zis pentru că banca privată ar avea același regim ca o unitate bancară proprietate publică, ci funcționar asimilat. Hotărârea a fost criticată puternic. Unul dintre temeiurile pentru care a fost criticat a fost raportat la infracțiunea de luare de mită. Apropo de discuția care ne interesează pe noi în primul rând. De ce? Pentru că dacă spun că este funcționar în contextul articolului 75 alineatul 2 Cod Penal, atunci va putea comite doar infracțiunea de luare de mită prevăzută de articolul 289 alineatul 2 Cod Penal. Ceea ce înseamnă că nu va putea fi tras la răspundere penală dacă primește niște bani ca să-și realizeze actul de serviciu, în ciuda faptului că este plătit pentru actul acela. Și în ciuda faptului că dacă ar fi fost funcționar privat, ar fi comis luare de mită în contextul 308 raportat la 289 alineatul 1. Deci dacă primea niște bani ca să-și realizeze activitatea de serviciu. Și întrebarea care se pune este de ce exact un medic comite luare de mită și dacă e în public și dacă e în privat și e cu contract de muncă și ia bani, în plus, iar funcționarul bancar nu ar putea comite luare de mită aproape sub nicio formă dacă primește bani ca să-și realizeze activitatea de serviciu. Și, așa cum putem observa, cel puțin din perspectiva subiectului activ, recte funcționarul public sau privat, mai e mult până să ajungem la o practică unitară pe punctele astea care sunt în dezbatere și convergente. Ce reiese însă din jurisprudența constantă a instanței supreme, atât de speță cât și în contextul practicii sale obligatorii, este că, și asta e foarte important de subliniat, este că statutul, din perspectiva legii penale, a fiecarei categorii de persoane, bineînțeles, în contextul serviciului, are a fi verificat în parte. Cu alte cuvinte, pentru fiecare funcție specifică trebuie să se facă un exercițiu nou, raportat la criteriile de la 175 și 308, ca să stabilească persoana respectivă, în funcție de statutul său, de unde lucrează, de ce activitate desfășoară, exact ce fel de funcționar public e, specific în realizarea activității. Și asta, privind prin prisma asta, am putea să ajungem la niște concluzii diferite pentru categorii de funcționari care nouă ni se par similare. Dar concluziile diferite să fie justificate de diferența realizată, diferența specifică în reglementarea profesiei lor. Și de aici vom merge înainte și vom vedea de la caz la caz. Practica obligatorie pe care o avem până acum, ne însușim, mergem cu ea înainte. Nu avem ce face. O altă problemă foarte dezbătută a fost dacă o persoană juridică poate să ia mită. Cu alte cuvinte, poate o persoană juridică să fie funcționar public? Dacă da, asimilat sau propriu-zis? Poate să fie un funcționar privat? De ce? Pentru că dacă nu poate, înseamnă că nu poate să ia mită. Bineînțeles că poate să fie instigator sau complice, asta e unanim. Dar dacă nu poate să fie funcționar public, nu poate să ia mită. Și evident că s-au dezvoltat două orientări mari doctrinare. Prima orientare, susținută printre alții și de profesorii Cioclei, spune că nu se poate, pentru că societatea, persoana juridică, o societate comercială, nu poate să aibă atribuții de serviciu. Nu poate să aibă atribuții de serviciu, evident, nu poate să comită infracțiuni în considerarea serviciului. Și atunci asta ar fi o infracțiune, ca de altfel toate infracțiunile de serviciu, cele care prevăd comiterea faptei de un subiect activ calificat. Bineînțeles că acum reglementarea este mare. Deci, în esență, cam toate infracțiunile de serviciu
pot fi comise ca autor doar de persoane fizice. Cea de-a doua orientare doctrinară și, în opinia mea, cu susținere în practică, este că poate. Poate, de ce? Pentru că, spre exemplu, o persoană juridică poate să realizeze un serviciu de interes public. Și dacă poate să realizeze un serviciu de interes public, înseamnă că trebuie să poată să și răspundă pentru activitatea pe care o desfășoară. Și e o hotărâre, aș spune eu, de referință a Curții de Apel București, într-un dosar care a vizat Federația Română de Fotbal și Liga Profesionistă de Fotbal, în care a stabilit Curtea de Apel București că ambele entități, persoane juridice, sunt funcționari publici, pentru că realizează un serviciu de interes public. La fel, dacă ar fi să ne uităm pe hotărârea dată în soluționarea de completul pentru soluționarea unei chestiuni de drept în materie penală relativ la funcționarul bancar, o să găsim acolo niște considerente ample ale Înaltei Curți, în care ne arată cum banca în sine realizează un serviciu de interes public și este și autorizată și controlată de o autoritate publică, recte Banca Națională a României. Acum, evident, ca să-mi dau și eu cu părerea că de asta, printre altele, suntem aici, nu? Mie mi se pare că trebuie să ne adaptăm realităților din jurul nostru. Și realitățile din jurul nostru este că avem niște persoane juridice care lucrează alături de noi și care sunt mult mai mult decât persoanele fizice care le compun. Nu e exagerat să spun că sunt unități bancare care se comportă ca entități proprii de sine stătătoare și care au decizii în interesul entității specifică. Context în care mi s-ar părea nerealist să spunem că banca, bineînțeles, prin organele sale de conducere, să nu primească sau pretindă niște foloase exclusiv care să se cunoască în patrimoniul băncii pentru a-și realiza activitatea de serviciu. Pentru că e o realitate cu care ne putem confrunta. Mi se pare și mai evident chestia asta dacă ne uităm la 308, acolo unde e foarte posibil ca o persoană juridică să aibă raporturi cu o altă persoană juridică în realizarea anumitor obiecte de activitate. Adică dacă administratorul de bloc, persoană fizică, poate să comită delapidare că e gestionar, deci o societate comercială care administrează, face pe administratorul de bloc, n-ar putea să comită la rândul ei niște infracțiuni specifice raportat la domeniul său de activitate, care presupune că are, bineînțeles, niște activități pe care le desfășoară. Și mie mi se pare că atâta timp cât încercăm să propunem răspunderea persoanei juridice la un nivel atât de macro, trebuie să admitem că efortul trebuie să fie de expandarea situațiilor în care răspunde și nu de limitarea lor. Că ăsta e scopul, adică dacă vrem să răspundă persoana juridică, trebuie să încercăm să ne asigurăm că răspunde ori de câte ori se poate. Ca să nici nu mai vorbesc despre solvabilitate, pentru că discuția are sens în contextul luării de mită, dar poate să aibă sens în contextul delapidării, în contextul abuzului în serviciu, acolo unde e posibil să ne intereseze ca paguba să fie plătită de o persoană juridică. Se poate și prin intermediul introducerii ca parte responsabile civilmente, e adevărat. Dar asta nu înseamnă că ar trebui să limităm sfera penală. Evident, însă, nu poate răspunde persoana juridică raportat la, spre exemplu, 175 alineatul litera A, ca judecător, senator, deputat, că nu se poate. Acolo sunt niște funcții prin definiție acordate persoanelor fizice. Și asta e a doua dilemă pe care o avem când vorbim despre, în esență, subiectul activ a infracțiunii de luare de mită. În final, aș vrea să abordez și altă problemă, să ieșim un pic din sfera autoratului, ca să zic așa, și să ajungem la participație. Și o altă discuție clasică ce se poartă, mai ales de când au apărut niște dosare din astea de mare corupție, cu foarte multe persoane implicate în activitatea de oferire, dare
pe de o parte de la darea de mită sau pretindere primire de la luarea de mită. Și acolo s-a pus problema intermediarului. Ce se întâmplă dacă o persoană ia niște bani de la mituitor, îi duce la mituit și asta e activitatea pe care o comite. Și aici au apărut, în esență, două orientări. Prima orientare spune așa: participantul contribuie specific la activitatea fiecărui autor în parte, drept urmare, el este complice atât de la dare cât și la luare de mită. Asta e teoria clasică din dreptul penal, partea generală, pe asta o aplicăm. Mi se pare un pic exagerat. Pentru că dacă stăm să ne gândim, chiar dacă sunt infracțiuni autonome, în realitate darea și luarea de mită verifică, din punct de vedere penal, același fenomen. Ele ar fi putut să fie foarte ușor reglementate într-un singur articol. Puteam să am alineatul 1, luare de mită, alineatul 3, dare de mită. Și nu ne-am mai fi pus problema asta. Sau puteau să fie chiar și în același alineat. Și atunci, pentru o realitate faptică unitară, ar fi absurd, după părerea... stați că sunt colegii care ne ajută aici să... Ar fi absurd, după părerea mea, ca tocmai cel care are activitatea de participant secundar să răspundă pentru concurs de infracțiuni. În contextul în care toată lumea admită că cel care dă mită nu e și instigator la luare. Pentru că asta e și e normal să fie așa. Drept urmare, cea de-a doua orientare doctrinară spune că trebuie să fie o singură infracțiune. Cum alegem? Păi alegem după criteriul persoanei la cărui faptă și-a dorit cel mai mult să contribuie. Este șoferul mituitorului cel care duce banii, complice la dare de mită. Este un apropiat al mituitului, complicitate la luare de mită. Deși e probabil mai complicat și necesită un efort probatoriu mai mare să dovedim pentru cine sau cu cine a vrut mai mult să colaboreze, asta nu înseamnă că nu trebuie să adoptăm această opinie sau că nu această opinie este cea judicioasă. Trebuie doar să probăm fenomenul așa cum trebuie. Context în care o să ne dăm seama și pe cine a vrut să ajute. Dacă avem vreun dubiu pe cine avem să ajute, încadrăm cum? Păi, în favoare pe infracțiunea cea mai ușoară pentru el. Că n-am putut să demonstrăm pe cine a vrut să ajute și atunci încadrăm, zicem că a vrut să-l ajute pe mituitor. Darea de mită se sancționează după, cum țin eu minte, limitele de pedeapsă mai puțin. Dar nu este ok ca un efort probator care trebuie făcut și pe care oricum trebuie să-l facem ca să poți să probezi complet comiterea infracțiunii, trebuie să probezi și latura subiectivă a complicelui, să ne împiedice să facem încadrarea care e adecvată. Totuși, și cu asta închei, trebuie să recunoaștem că, în special pe terenul instigării de data asta, pot să fie în situația în care aceeași persoană să instige și la luare și la dare de mită. Și sunt niște situații tipice în care cel mai puternic sau influent, ca să zic așa, e intermediarul. Nu cel care dă, nu cel care ia. Intermediarul este problem solverul. El îl știe și pe mituitor, îl știe și pe mituit, află că mituitorul are o problemă, știe că mituitul poate să-i o rezolve. Și el rezolvă problema și îi aduce la masă. Nu trebuie să-i aducă la masă în forma traficului de influență, deși în general așa se va întâmpla. Poate să-i aducă la masă spunând, știu pe cineva, vezi dacă te poate ajuta. Și atât, nu trebuie să promită că intervine. Pur și simplu trebuie să-i așeze la masă. Dar în acest tip de activități faptice, care în mod evident nu s-ar fi putut realiza faptic comiterea infracțiunii fără intervenția intermediarului, atunci trebuie să admitem că el răspunde pentru două infracțiuni, pentru că de la el pleacă atât, dacă vreți, efortul mituitorului de a da mită și a ști cui, cât și perspectiva mituitului de a ști că e cineva care are nevoie de serviciile sale. Am spus cu instigare ca să fie mai evident. Poate să fie și cu complicitate pentru darea de mită, de exemplu. Să vină mituitul să spună, am și eu de rezolvat o autorizație de construcții și nu știu unde. Aș da, dar nu știu cui. Și atunci intermediarul nu-l convinge pe mituit să dea.
Ăsta e deja convins. Intermediarul spune, cum adică nu știi cui? Stai așa, pune telefonul pe masă, sună, bineînțeles, cu video call, că așa se sună acum, ca să vezi ca influență, și nu stai că știu eu pe domnul Cutare. Și sună. Și perfect. Și zice, domnul Cutare, cineva are nevoie de serviciile dumneavoastră, cam cât la sută? Păi atât. Ok, mâine la ora Cutare vă întâlniți, aranjez eu. Și s-au întâlnit. Și în acest tip de context, mi se pare că este evident că activitatea este caracterizată și pentru dare și pentru luare de mită. Și nu este nicio justificare reală, să reținem o singură infracțiune și nu un concurs de infracțiuni, pentru că fără intermediar, niciuna dintre fapte nu s-ar fi comis. Cam atât de la mine, sper că vi s-a părut interesant, sper că infracțiunile astea suscită în continuare interes și sunt curios să aștept dezvoltarea practicii pe materia funcționarului public, care e o materie care e mereu nouă de fiecare dată. Vă mulțumesc mult și mulțumesc și doamnei prodecan pentru minunata ocazie pe care mi-a dat-o. Mulțumim foarte mult pentru prezentare, extrem de interesant și chiar ne-a menținut așa un interes constant pe tot parcursul ei. Vom face doar o foarte scurtă pauză de la dreptul penal pentru a-i da cuvântul doamnei avocat Ana Maria Lupulescu. Dânsa va susține prezentarea în limba engleză, titlul fiind Some Aspects on the Concrete Capacity of the Natural Person in the Light of the Recent Amendments of the Civil Code. Sper că ne aude, este pe Zoom. Da, sunt. Bună ziua tuturor! Bună ziua! Da, o să susțin prezentarea în limba engleză, deși subiectul nu este neapărat unul care să se preteze la a fi susținut în limba engleză, motiv pentru care vă rog să scuzați traducerile nu foarte inspirate în limba engleză, pentru că nu există neapărat o corespondență de instituții juridice și acesta este motivul pentru care traducerea nu este cea mai fericită. O să partajez ecranul, sper că se vede. Se vede? Sper că da. Da, noi am răspuns, se vede, ne auziți? Nu. Da. Ok. So, noi am răspuns, se vede, ne auziți? Through this paper, I'm going to actually make some considerations in respect to the concrete capacity. Of course, it's not going to be exactly. This paper is not going to try to analyze the concrete capacity in a complete way. It's only going to take into account the changes that were introduced in relation to this juridical institution by the recent amendment of the Civil Code through the law number 140 from 2022 in the context of the protection measures that are instituted in behalf of persons suffering from intellectual or psychosocial disabilities. In the first place, a few ideas related to the legal capacity in general. Of course, the paper is especially concerned with the legal capacity and the concrete capacity of the natural person. So, in the first place, as defined by the law, the natural person is any human being able to have rights and obligations. Having rights and obligations, the individual is able to participate in juridical relations and is qualified as a consequence as a subject of law. The quality of natural person is recognized for each human being, meaning that any human being is a
a natural person, and this quality is recognized to the individual starting from the moment of birth and until the death. As a consequence, each human being is a subject of law and therefore has legal personality. The quality of natural person and consequently the quality of subject of law requires the existence of civil capacity. The civil capacity is the capacity to have rights and obligations, and consequently the capacity to exercise them, the rights, and to assume the obligations by concluding juridical acts. The civil capacity is essential, and it defines the quality of subject of law of the natural person. Actually, it defines the quality of subject of law of both natural and legal person. It's conceived in this way, the legal capacity is more or less confused, or we may say that overlaps the legal capacity, because the legal capacity itself consists in the aptitude, the legal personality itself consists in the aptitude to have and to exercise subjective rights and obligations by participating in legal relations. Nevertheless, this approach or this meaning of the civil capacity does not take into account the individual circumstances of each subject of law. It conceives the capacity and the quality of subject of law at an abstract level. Nevertheless, it is not sufficient in order to define the concept of civil capacity and the concept of subject of law. In this respect, the legislator, on one hand, defines the civil capacity as being intangible. Nevertheless, the legislator itself, in a general way, had decided to individualize the concept of civil capacity because, according to the provisions of the Civil Code, in certain cases and under the conditions of the law, the civil capacity may be restricted. But the civil capacity may be restricted only in a temporary and exceptional way. Of course, these exceptions should also be expressly provided by the law. Only the legislator, by its will, is able to actually restrict the legal capacity. It means that following the will of the legislator, the concept of the legal capacity, which is in the beginning abstract and ideal, materializes into the reality, because, as I've said, in certain cases, it takes into account some particular factual and legal circumstances of the subject of law concerned. Nevertheless, these limitations of these incapacities, because they are incapacities, cannot be conceived at the abstract and ideal level of the legal personality and legal capacity, but only in relation to specific situations, in relation to specific categories of persons, taking into account concrete and particular features or circumstances of these persons. Nevertheless, what is clear is there is that the law cannot deprive completely a person from legal capacity, because it would mean to
actually deprive the person of its quality of subject of law, and such situation cannot be conceived. This introduction was taken into account in the context of the, as I've said, of the recent changes that were brought to the concrete capacity by the law number 140 from 2022, because within this normative act, as I'm going to present further, the legislator has instituted some protective measures that individualizes further the concrete capacity, or better said, the absence of the concrete capacity, the incapacities related to this form of legal capacity. But first of all, in relation to the concrete capacity, it is defined by the law in a brief manner, by the civil code currently, as the aptitude, the capacity of the person to conclude civil juridical acts by himself. As compared to the previous regulation contained in the Civil Code of 1864, the actual definition, the current definition of the concrete capacity does not include anymore the part related to the prerogative of exercising rights and assuming obligations. Nevertheless, it is still considered that the capacity, the concrete capacity, should be defined as the prerogative or the ability of the subject of law to exercise subjective rights and assume obligations within the framework of concluding juridical acts. There are some preconditions that should be fulfilled in order for an individual to have concrete capacity. On one hand, there is the existence of the abstract capacity, but from this point of view, as I've said, all individuals, all human beings have abstract capacity. Only by way of exception, the legislator may provide incapacities in this manner. Of course, if some incapacities related to the abstract capacity are provided by the law, they are going to be translated in corresponding concrete incapacities, because a person that does not have a right is, of course, not able to exercise it, and it is not able to conclude juridical acts in this respect. The second condition, which is quite compulsory for acquiring concrete capacity, is actually the discernment. In relation to the discernment, as I said, it is compulsory to exist in order to be able to have concrete capacity. Nevertheless, this element is actually the element that individualizes the concrete capacity. The existence and the quality of the segment determines the existence and the content of the concrete capacity. From this point of view, the law considers that the segment evolves during the life of the natural person, depending on the way in which the natural person acquires maturity and experience of legal life. In addition, the quality or the existence and the quality of the discernment may also be affected in a negative way by the existence of some intellectual or psychosocial disabilities of the individual that actually lead to the deterioration, the alteration of his mental faculties. Starting from this point, meaning in relation to these persons, these individuals who actually suffer from such an alteration of mental faculties,
The recent amendment of the Civil Code is actually related. Before the decision of the Constitutional Court and the adoption of the law number 140 from 2022, actually the Civil Code had considered from this point of view the situation of of mentally disabled persons who were considered to lack the discernment that is necessary to conclude juridical acts, and as a consequence were considered to lack the concrete capacity. These persons, or the protective measures that were conceived to be taken towards these persons, were putting them under judicial interdiction. In this respect, by the decision number 601 from 2020, the Constitutional Court had decided to declare the provisions of Article 164, paragraph 1 of the Civil Code as unconstitutional. These provisions were related to this protective measure, meaning to the situation of the mentally disabled, and the measure to the measure of putting them under judicial interdiction. The reasons for which the Constitutional Court had decided to admit the exception of unconstitutionality were related especially to the fact that this measure was not individualized, meaning that it was the same no matter how severe was the deterioration of the mental faculties of the person concerned. And briefly, the Constitutional Court has considered that this, the way in which this protective measure is applied, and the consequence of depriving the persons of concrete capacity is unlikely to protect fundamental human rights and fundamental freedoms. As a consequence, the Constitutional Court had requested the legislator to adopt other protective measures that should take into account more the concrete particular circumstances of each individual concerned. As a consequence, after a certain period of time, the legislator had decided to adopt law number 140 from 2020. The timing was not quite accurate or appropriate, because there was a sort of a period of time during which the applications for putting under judicial interdiction were suspended, and the situation of these persons was not quite taken into account in some way. Nevertheless, this regulation had entered into force in August 2020 and has introduced a reform as far as the protective measures of the persons suffering from mental disabilities were concerned. Of course, I'm going to approach this new legal regulation only from the perspective of the concrete capacity. Actually, this normative act had introduced two categories of protective measures that are applicable depending on the degree of deterioration of mental faculties of the persons involved. So there is on one hand the special guardianship, and on the other hand the judicial counseling. The special guardianship, once instituted, it leads to the lack of concrete capacity of the person concerned. The judicial counseling leads to a
limited concrete capacity of the person concerned. So in relation to the lack of concrete capacity, following this amendment, the lack of concrete capacity now refers to two categories of individuals. On one hand, the minors until the age of 14 years old, and on the other hand, the persons who benefit from the protective measure of special guardianship. This protective measure is to be applied to adults, but also to minors between the ages of 14 and 18 years old. These individuals should suffer from a total and permanent deterioration, alteration of their mental faculties. As a consequence, they are not able to conclude personally juridical acts. Therefore, they do not have concrete capacity. Their juridical acts are going to be concluded on their behalf by the legal representatives, in this case, the legal guardian. Therefore, in case of persons lacking concrete capacity, both minors until the age of 14 years old and persons who benefit from the measure of special guardianship, the law has considered the solution of legal representation. Therefore, such a person does not have the possibility to participate actively by himself, personally, to legal life, to the conclusion of juridical acts. This measure is, or this incapacity, because it is an incapacity, is conceived as a measure of protection, because it is meant to avoid the risks that may occur for the person in question, either from the insufficient maturity and insufficient development, more likely related to minors, or from the alteration of his mental faculty. So in this case, there is an incapacity, and this is the rule. Nevertheless, there are some exceptions to this rule, meaning that even though these categories of persons lack the concrete capacity, they may conclude some categories of juridical acts by themselves, personally. A first category was existed before the entering into force of this normative act, and it was recognized by the law from practical reasons, because it actually concerns the possibility of these persons to conclude personally disposal juridical acts of small value and of current nature that are performed at the moment of their conclusion. I'm not going to insist, because this, as I've said, was recognized before the entering into force of the reform. It was recognized by the prior regulation in the prior civil code and so on. A second category of exceptions refers to juridical acts that cannot harm the person concluding them. This second category actually refers to conservation acts. This exception was recognized as the first one from the very beginning, even under the prior regulation. Nevertheless, there is also a third category of exceptions that mainly concerns the persons who benefit from the special guardianship. These persons are allowed to conclude juridical acts of a personal nature. The reason for recognizing this exception is especially related to the extremely personal character of this juridical act that actually excludes the possibility for them to be concluded by legal representation. As I've said before, this category was not recognized before, but it was
introduced, even though it was not introduced expressly by the amendments to the Civil Code, especially in the light of the way in which the legislator conceives now the lack of concrete capacity of these persons. And as a consequence, for instance, the person who benefits from special guardianship is allowed to marry personally, of course, because the marriage is a personal act. There is a prior condition, nevertheless. This person is obliged to inform the legal guardian in advance, meaning before filing the marriage declaration. It should be mentioned, as I've said before, that the way in which the legislator conceives the lack of concrete capacity is different. Meaning there is one way in relation to the minors until the age of 14 years old, and there is another way in relation to the persons that benefit from the special guardianship, both in terms of the character of the incapacity and the extent of incapacity. In relation to minors, the lack of concrete capacity, meaning the incapacity, is determined by law in an abstract manner, meaning that all minors until the age of 14 years old are incapable of concluding by themselves juridical acts. Of course, there are some exceptions, but these exceptions are expressly provided by the law. In this case, it is not the incapacity does not take into account the particular circumstances of each person concerned. Nevertheless, in case of persons who benefit from the special guardianship, the lack of concrete capacity is much more concrete, meaning that it is true that the law defines generally the framework in which this measure must be instituted, but nevertheless, starting from its establishment, the measure remains at the discretion of the judge, of the court of law. So it means that the judge is going to assess if, in relation to the person in question, the measure is necessary, or maybe the protection of the person in question could be accomplished by instituting a less severe measure, such as the judicial counseling. In addition, once established, the judge is allowed to adapt it, taking into account the individual needs of the person concerned. Meaning that, even though we are talking about an incapacity, the judge may decide that actually the person concerned may be allowed to conclude wider categories of juridical acts, meaning that in such a case, the judge is going to limit the incapacity only to certain juridical acts of the person concerned. These juridical acts may refer to the goods of the individuals, meaning acts of patrimonial nature, or they may refer to the person of the individual, meaning acts of non-patrimonial nature. So the conclusion is that the court of law has the possibility to actually determine the content of the concrete capacity in a gradual manner, adapting it to the individual needs of the person concerned. On the other hand, the law number 140 from 2022 had some influence also in relation to the limited concrete capacity. As I've said before, now, following the amendment of the Civil Code by the normative act that I've mentioned, the limited concrete capacity refers on one hand
to minors between 14 and 18 years old, and on the other hand, to persons who benefit from judicial counseling. Actually, in relation to this second category, it refers to adults that suffer from a partial deterioration of mental faculties. This deterioration in this case is seen as temporary or reversible. Nevertheless, due to this deterioration, the person needs to be assisted in relation to exercising the rights and assuming the obligation. This is the reason for providing the protective measure of judicial counseling. As I've said before, the persons who benefit from this measure have a limited concrete capacity. There is, as a general rule, in relation to the limited concrete capacity, the persons who have limited concrete capacity are allowed to conclude juridical acts by themselves. It means that they are allowed to participate actively to legal relations. Nevertheless, either because they have a discernment that is forming, is developing, and they did not attend the appropriate level of legal maturity, or because they suffer from such an alteration of mental faculties, they still need to be advised and supervised in relation to concluding juridical acts. As a consequence, as far as these persons are concerned, the law has adopted the solution of the approval of juridical acts concluding by these persons before their conclusion. This solution is not new. It was the one that was applied even before the adoption of this normative act, but only in relation to minors between 14 and 18 years old. In the case of these two categories of persons now, the legislator has considered that there is no need to resort to the solution of legal representation, meaning that they are able to participate actively to juridical life, because actually the actual level of discernment and their biological and psychosocial circumstances allow for providing a less severe solution. In relation to the limited concrete capacity, the approach, the current approach of the legislator is the same as in case of the lack of concrete capacity, meaning that the legislator determines the limited concrete capacity in a different manner, depending on the person to whom it refers, meaning either for minors between 14 and 18 years old, or either for adults who benefit from the protection measure of judicial counseling. In case of minors, the rules are determined in a more abstract manner, meaning that the law provides expressly the categories of acts for which the prior approval of the legal representative of the legal guardian is required, and of course the authorization of the judge as the case may be. These rules cannot be changed in relation to the minors, meaning that they are not going to be individualized, taking into account the personal situation of the minors. Nevertheless, in case of adults who benefit from judicial counseling, the approach is the same as for the other protective measure, meaning that the court of law may establish, taking into account the particular situation of each individual,
the categories of acts for which the prior approval and the authorization are needed. It means that the court can restrict the content of the limited concrete capacity, meaning that it should include only certain categories for which the approval and the authorization are necessary. Of course, there are a lot of things to be said, taken into account this amendment of the Civil Code, but there are some of them are included in the paper, but it's not enough time to present them. But nevertheless, as I've said in the beginning, the paper does not try to analyze the concrete capacity completely, because it should require more than such a paper. The idea is that the actual regulation in the field of incapacity related to the concrete capacity is much more appropriate, because it actually takes into account the individual circumstances of the persons concerned, except for the minors, for which the presumption that they either lack discernment or have a discernment that does not grant the legal maturity is quite correct. Nevertheless, the solution adopted by the Romanian legislator in the field of protective measures for the persons having intellectual disabilities, and the consequences of this solution, meaning either the lack of concrete capacity or the limited concrete capacity, is not essentially new. They are also to be found in other systems of law, such as in the French system of law, even though they do not, they are only similar and not identical. I guess that's about it, because I know there is a limited period of time for presenting the papers. As I've said, there are other things that are included in the paper, if you will be curious enough to read it. And if there are any questions, please. Thank you so much for the presentation. It's actually great to see so many themes with so many perspectives. Thank you one more time. We will come back to Romanian now. O să îi dăm cuvântul acum domnului judecător Andrei Iugan, judecător în cadrul Curții de Apel București. Sigur. Bună ziua! Bună ziua, mulțumesc mult pentru invitație. O să încerc să mă încadrez cât pot în timp. Tema pe care o voi prezenta astăzi vizează excluderea probelor și, în principal, excluderea probelor în cazul infracțiunilor ce țin de criminalitatea economică. După cum bine știți, în cazul probelor, sancțiunea care intervine dacă acestea au fost administrate în mod nelegal este excluderea. Raportat la dispozițiile articolului 102 Cod Procedură Penală, în principiu excluderea este o sancțiune derivată, adică nulitatea actului prin excluderea probei poate interveni dacă se constată nulitatea actului prin care s-a dispus, s-a încuvințat sau s-a administrat acea probă. Ce înseamnă că excluderea este o sancțiune derivată? Că practic va trebui să constatăm în prealabil că acel act prin care s-a încuvințat, s-a autorizat sau s-a administrat proba este nulă și doar subsecvent se va ajunge la excluderea probei. De ce spun acest lucru? Pentru că, după cum bine știți, nulitățile sunt de două feluri, absolute și relative. În cazul nulităților absolute, vătămarea este prezumată în mod absolut, în cazul nulităților relative, vătămarea trebuie dovedită. În concret, de exemplu, dacă inculpatului nu îi se aduce la cunoștință dreptul la tăcere, acesta nu se numără printre cazurile prevăzute de articolul 281, care ar atrage
nulitatea absolută. Prin urmare, excluderea declarației date de către acesta ar putea interveni doar în contextul în care se și dovedește o vătămare. Dacă, de exemplu, inculpatul este o persoană cu studii juridice superioare, cu pregătire în domeniul juridic, care cunoaște domeniul dreptului procesual penal, acesta n-ar putea, de cele mai multe ori, să invoce o vătămare în contextul în care el cunoștea că are acest drept la tăcere. În ceea ce privește, în schimb, nulitatea absolută, spuneam că vătămarea este prezumată, adică chiar dacă dovedim că acea persoană cu depline cunoștințe de drept penal, care are studii juridice superioare, chiar activează în domeniu, dacă asistența sa juridică este obligatorie, simpla lipsa unui avocat desemnat din oficiu sau unui avocat ales va atrage excluderea probei. Adică nu ne interesează dacă în mod concret lipsa acelui avocat i-a produs sau nu o vătămare, dacă el raporta la cunoștințele lui și ar fi putut face în mod conștient toate apărările pe care le are. Fiind un caz de nulitate absolută prevăzut de articolul 281 Cod Procedură Penală, automat va interveni, se va constata nulitatea audierii și subsecvent excluderea probei. În schimb, în cazul anterior cu neaducerea la cunoștință a dreptului la tăcere, iarăși, dacă se dovedește că persoana respectivă, că suspectul sau inculpatul nu a suferit o vătămare, neexistând un caz de nulitate relativă, nu se va mai putea ajunge nici la excluderea probei. În ceea ce privește momentul în care se poate dispune această sancțiune procedurală, cu toții ne-am învățat să invocăm aceste aspecte, să solicităm excluderea probelor în procedura de cameră preliminară. Deși practica este majoritară în sensul că, bun, atunci se pune problema excluderii probelor, nimic nu interzice excluderea probelor inclusiv în cursul urmării penale. Dacă procurorul constată că o probă a fost administrată în mod nelegal, normal ar fi să excludă acea probă și pe cât se poate să o readministreze. Adică gândiți-vă la situația în care procurorul nu exclude proba, iar acea probă, de exemplu, devine imposibil de administrat. Martorul acela nu va mai fi de găsit, se întâmplă ceva, Doamne ferește, și decedează. Este preferabil ca acea probă să fie exclusă și readministrată decât, ca să zic așa, să ne prefacem că nu s-a întâmplat nimic și după aceea proba să nu mai poată fi administrată. Chiar am văzut dosare în care, în cursul urmării penale, procurorul a menționat că înlătură acea probă, deoarece se constată că proba a fost obținută în mod nelegal, sau când se pune de multe ori problema necompetenței organului de urmărire penală, succesiv în cazul unei declinări, o ordonanță a procurorului prin care se menționează că probele care au fost administrate în fața organului de urmărire penală de la care s-a declinat competența vor fi păstrate. Bineînțeles, faptul că procurorul menționează în mod expres că păstrăm acele probe nu înseamnă că inculpatul, partea civilă sau oricare dintre părți nu va putea invoca nelegalitatea probei în procedura de cameră preliminară și nu va putea dispune excluderea acelei probe. După cum vă spuneam, practica cea des întâlnită vizează excluderea probelor în procedura de cameră preliminară. Raportat la decizia 802/2017, probele pentru a se stabili caracterul nelegal al administrării unei probe, vor putea fi administrate absolut orice mijloc de probă. În același sens, Curtea Constituțională, în decizia 22/2018, a stabilit că excluderea probelor trebuie însoțită obligatoriu de o îndepărtare materială a acestora. În ce sens? Curtea a apreciat că accesul pe care l-ar avea judecătorul permanent la acele probe excluse i-ar afecta imparțialitatea. Adică degeaba zic eu ca judecător că exclud acele probe, că nu le am în considerare, că nu le voi băga în seamă la momentul pronunțării hotărârii, dacă eu atunci când studiez dosarul mă tot lovesc de ele. Subsecvent, raportat la această decizie, pentru că ea face referire strict la mijlocul de probă, dar după cum bine știm, în actele procedurale care se întocmesc într-un dosar de urmărire penală, se face referire și la acele mijloace de probă. Practica este majoritară în sensul că inclusiv din cuprinsul rechizitoriului se vor înlătura acele mijloace de probă, adică din rechizitoriu vor fi pur și simplu blurate, vor fi șterse cu pastă corectoare și așa mai departe, vor fi înlăturate acele probe excluse. De asemenea, din punctul meu de vedere, excluderea va trebui, adică
acele mijloace de probă vor trebui înlăturate nu doar din rechizitoriu, ci și din toate celelalte acte procedurale aflate la dosarul cauzei. Adică degeaba blurăm noi rechizitoriu și nu mai facem referire la interceptările excluse, la raportul de expertiză exclus, la declarațiile excluse, atâta timp cât eu, de exemplu, văd o încheiere a judecătorului de drepturi și libertăți în care pot să citesc aceleași lucruri. Văd ordonanța de punere în mișcare a acțiunii penale, în care, iarăși, iau contact în permanență cu acele mijloace de probă obținute în mod nelegal. Deci, din punctul meu de vedere, excluderea va fi însoțită în mod obligatoriu de îndepărtarea acelor mijloace de probă, dar și de înlăturarea oricărei referiri, atât din rechizitoriu, cât și din toate celelalte acte procedurale din cauză. S-a mai pus problema în ce măsură o probă administrată în cursul urmăririi penale, administrată în mod nelegal, ar mai putea fi exclusă după ce am trecut de procedura de cameră preliminară, adică în ce măsură instanța de judecată, care din perspectiva separării funcțiilor judiciare nu verifică și legalitatea administrării probelor în cursul urmăririi penale, ar mai putea să reanalizeze sau să analizeze o probă administrată în cursul urmăririi penale. Din punctul meu de vedere și practica majoritară este cam în acest sens, o probă administrată în cursul urmăririi penale ar putea fi exclusă în faza de judecată în următoarele două ipoteze. Dacă ne aflăm în prezența unei încălcări a principiului loialității, articolul 101 Cod Procedură Penală, respectiv situațiile în care inculpatul a fost provocat să săvârșească o infracțiune sau folosit mijloace de constrângere împotriva sa, aspect statuat inclusiv în jurisprudența Curții Constituționale, decizia 802/2017, și de asemenea, atunci când ulterior finalizării procedurii de cameră preliminară, apare o decizie a Curții Constituționale în care se menționează în mod expres că acea probă este obținută în mod nelegal. Și cu toții cred că cunoaștem situația interceptărilor efectuate mandatelor de supraveghere tehnică puse în executare de către Serviciul Român de Informații. În foarte multe cauze, deciziile curții care au statuat asupra acestor aspecte au intervenit după ce se finalizează procedura de cameră preliminară. Curtea Constituțională, în decizia 26/2019, bineînțeles, menționează că nu are nicio relevanță acest aspect și atâta timp cât procesul penal este pendinte, ca urmare a intervenirii unei decizii a Curții Constituționale, acele probe urmează a se constata că sunt nelegale și urmează a fi excluse. Din punctul meu de vedere, acest lucru se va întâmpla chiar și în situația în care legalitatea probei a fost analizată în procedura de cameră preliminară, însă anterior apariției deciziilor Curții Constituționale. Adică în procedura de cameră preliminară s-a pus problema dacă acele interceptări realizate de către SRI sunt legale. Judecătorul de cameră preliminară la acel moment a apreciat că ele sunt legale, s-a finalizat procedura de cameră preliminară, dar din punctul meu de vedere, dacă pe parcursul fazei de judecată apare o decizie a Curții Constituționale în care se menționează în mod expres că acele interceptări sau mutatis mutandis adică aplicând acest raționament în cazul oricărei probe, dacă Curtea Constituțională arată că aceste probe sunt obținute în mod nelegal, se impune excluderea lor. Aș vrea să tratez în continuare o serie de aspecte vizând secretul profesional al avocatului și măsura în care se poate ajunge la excluderea unei probe. După cum bine știți, articolul 139 aliniatul 4 Cod Procedură Penală interzice supravegherea tehnică a raportului dintre avocat și client. În același timp, 116 interzice audierea unui avocat cu privire la informații care sunt legate de secretul profesional. Principala problemă care se pune în practică vizează momentul de la care ia naștere raportul dintre client și avocat, pentru că de cele mai multe ori, cred că cei care lucrează în domeniu știu, nu te întâlnești cu clientul, mai ales dacă îl și cunoști de foarte mult timp, închei contractul și după aceea te apuci să discuți de cauză. Adică vorbești cu acesta și după aceea te întâlnești să parafezi documentele și așa mai departe. În contextul în care contractul dintre client și avocat poate fi încheiat inclusiv în formă verbală, faptul că nu există un înscris care să materializeze acel raport juridic nu reprezintă un aspect care, din punctul meu de vedere, ar permite folosirea unei înregistrări telefonice, pentru că de cele mai multe ori asta se întâmplă. Clientul este interceptat și în același timp este interceptată o convorbire pe care o poartă acesta cu avocatul lui.
Adică faptul că nu s-a încheiat încă un contract în formă scrisă, din punctul meu de vedere, nu reprezintă un argument pentru a justifica folosirea acelui mijloc de probă. În același sens, dacă eu, de exemplu, am un dosar penal pe rol și mă reprezintă un avocat și în același timp aflu că sunt cercetat într-o altă cauză și cer sfatul acelui avocat, din punctul meu de vedere, iarăși, nu mi se pare excesiv a considera, da, avea încheiat contractul doar pentru dosarul X, deci prin urmare în dosarul Y nu era avocat, putem folosi această interceptare. Adică au existat astfel de situații în practică. În ceea ce privește tot acest secret profesional, deci cred că e clar, avocatul nu va putea fi audiat ca martor cu privire la chestiunile pe care le-a discutat, cu privire la chestiunile pe care le-a aflat de la clientul său. Acest aspect vizează nu doar avocatura de penal, ci și avocații de consultanță. Adică faptul că eu am asistat un client într-o tranzacție în orice ramură de drept, nu înseamnă că, eu nu voi putea fi audiat ca martor pentru a oferi informații cu privire la sfaturile pe care le-am dat clientului în acel domeniu. Bineînțeles, exceptând situația în care există probe că eu ca avocat aș fi implicat în activitatea infracțională, dar aceasta este o altă discuție. Simplele sfaturi, simpla consiliere juridică, inclusiv în cazul avocaților de consultanță sau situațiile în care, de exemplu, o firmă de avocatură are încheiat un contract cadru cu o societate comercială. Sunt protejate de secretul profesional, iar avocatul respectiv nu va putea fi audiat în calitate de martor. În același timp, secretul profesional se extinde cu privire la toți angajații acelei societăți de avocatură, chiar dacă nu sunt neapărat avocați. Îmi imaginez situația în care secretara asistă la convorbirea dintre avocat și client și ia notițe. Nu cred că va putea fi audiată secretara pentru a da declarații, pentru a spune ce s-a discutat la acea întâlnire, pentru că ea nu e ținută de secretul profesional. De asemenea, din punctul meu de vedere, o astfel de ipoteză se extinde inclusiv cu privire la terții care au participat la acea discuție, dar exclusiv în situația în care prezența lor este absolut necesară. M-aș putea gândi la o situație în care clientul vorbește o limbă străină, pe care avocatul nu o cunoaște și este adusă o persoană care urmează să traducă, care să asigure, pentru ca cei doi să se înțeleagă. Faptul că acea persoană nu are calitatea de interpret autorizat, din punctul meu de vedere, nu ar permite audierea ei iarăși pentru a fi întrebată ce s-a discutat. Adică ar fi absurd ca ori de câte ori un avocat are nevoie de cineva care să traducă ce zice clientul, trebuie să apeleze la un interpret autorizat. În schimb, dacă un terț participă la această întâlnire dintre avocat și client, terț care nu are nicio legătură cu raportul juridic dintre cei doi, apreciez însă că nu mai putem vorbi de păstrarea secretului profesional, adică atâta timp cât clientul și avocatul acceptă ca la discuție să participe o persoană care nu are absolut nicio tangență cu acel raport juridic, din punctul meu de vedere, în acel moment ei practic își asumă riscul ca acea persoană să fie audiată. Situația devine uneori mai complicată în cazul în care contractul de asistență juridică este încheiat cu o persoană juridică, pentru că dacă contractul este încheiat cu o persoană fizică, bănuiesc că situația este oarecum clară. În cazul contractului încheiat cu persoana juridică, de multe ori în practică se invocă sau este audiat avocatul, mă refer la, adică am aici în vedere infracțiune de evaziune fiscală, în care se susține că X este administratorul de fapt al societății. Într-o astfel de, adică am văzut situații în care procurorul invocă audierea avocatului susținând, da, eu nu pun întrebări despre societate, eu nu pun întrebări despre administratorul de drept, eu pun întrebări cu privire la administratorul de fapt. Administratorul de fapt nu figurează ca având vreo funcție în societate, prin urmare eu aș putea să-l audiez pe avocat cu privire la ce a discutat cu administratorul de fapt. Din punctul meu de vedere, iarăși, mi se pare că, pe de o parte, ajungem la o contradicție. Adică, într-o parte, susținem, da, administratorul de fapt era cel care controla societatea, iar pe de altă parte spunem, da, administratorul de fapt nu are nicio treabă cu societatea, că ne interesează doar administratorul de drept. Adică, din punctul meu de vedere, avocatul nu va putea fi audiat nici cu privire la ce a discutat cu administratorul de fapt, nici ce a discutat cu administratorul de drept.
De asemenea, în exercitarea profesiei, nu cred că avocatul ar putea fi întrebat ce a discutat nici cu oricare dintre avocații, dintre angajații societății. Mă gândesc chiarăși la un accident de muncă, avocatul vine și el și discută cu toți angajații implicați sau cu mai mulți angajați din cadrul acelei societăți. Nu mi se pare că avocatul ar putea fi pentru a face o investigație, pentru a afla și el anumite chestiuni referitoare la acel accident. Nu mi se pare că avocatul ar putea fi vreodată audiat pentru a fi întrebat ce a discutat cu acei angajați. Sau nu vom putea audia angajații pentru a le spune, ok, ce a spus avocatului. Bineînțeles, adică exemplele mele nu vizează ipoteza în care avem probe că avocatul ar fi săvârșit o infracțiune. Deci strict activități desfășurate în activitatea profesională. Pentru că, fiind vorba de un avocat angajat să desfășoare anumite activități legate de acea societate, inclusiv acel accident de muncă, toate informațiile pe care le are, din punctul meu de vedere, sunt protejate de secretul profesional. Totuși, 116 permite persoanei îndreptățite să renunțe la protecția pe care o oferă secretul profesional, adică clientul ar putea oricând să renunțe la această protecție și să permită avocatului să dea declarații. Din această perspectivă, iarăși, în cazul persoanelor fizice nu cred că sunt foarte mari probleme. Probleme pot apărea în cazul persoanelor juridice, adică la momentul presupusei audieri, pentru reprezentantul persoanei juridice este alt reprezentant decât cel care a încheiat contractul de asistență juridică. În cauza Klaus Müller contra Germaniei, Curtea Europeană a considerat că nu este o problemă ca avocatul să fie audiat cu privire la activitățile pe care le-a desfășurat, cu privire la negocierile pe care le-a purtat cu reprezentantul societății de la acel moment, în contextul în care el a primit încuvințare în acest sens de la noul reprezentantul persoanei juridice de la momentul audierii. Aș mai vrea să port o serie de discuții și în ceea ce privește percheziționarea sediului profesional al unui avocat. În jurisprudența Curții Europene a Drepturilor Omului există numeroase cauze în care a fost analizată această problemă, începând cu Niemitz contra Germaniei, Smirnov contra Rusiei. Curtea Europeană, dacă ne uităm, analizează această problemă în primul rând din două perspective. Dacă avem probe că avocatul este implicat în activitatea infracțională și iar pe de altă parte dacă percheziția vizează un avocat care nu are nicio implicare în acea activitate. În același sens, în momentul în care constatăm că avocatul nu este implicat în activitatea infracțională, Curtea apreciază că statele trebuie să acorde o mare grijă modului în care se desfășoară această percheziție. Adică au fost criticate și s-a constatat încălcarea articolului 8 din Convenția Europeană în contextul în care mandatul era în termeni foarte vagi. Orice obiect, orice înscrisuri sau orice probe de natură să contribuie la aflarea adevărului. Orice probe, orice înscrisuri de natură să contribuie la aflarea adevărului în legătură cu societatea nu știu care. S-a considerat iarăși că se încalcă articolul 8 când organele de urmărire penală au mers și au ridicat înscrisuri nediferențiate, adică au ridicat toate hardurile de la societatea respectivă, în contextul în care pe hardurile respective, bineînțeles că erau informații cu privire la numeroși alți clienți. Iarăși s-a constatat încălcarea articolului 8 în contextul în care organele de urmărire penală s-au dus și au ridicat absolut toată arhiva persoanei juridice, în care iarăși în arhiva aia erau informații importante cu privire la numeroși alți clienți. Adică, raportat la jurisprudența Curții Europene a Drepturilor Omului, s-a considerat că un factor extrem de important este prezența unei persoane imparțiale, de exemplu în Tamosius contra Marii Britanii s-a considerat salutară desfășurarea procedurii percheziției, în contextul în care la percheziție a participat un avocat desemnat de procurorul general, o persoană imparțială, care a stabilit aceste înscrisuri sunt protejate de secretul profesional, aceste înscrisuri nu sunt protejate de secretul profesional, aceste înscrisuri au legătură cu cauza, aceste înscrisuri au legătură cu cauza. Adică nu s-a realizat o ridicare nediferențiată, dar după cum vă spuneam,
are o importanță extrem de mare și modul în care este formulat mandatul de percheziție, pentru a putea stabili exact ce anume dorim să ridicăm. Cam atât am dorit să vă transmit. Dacă există orice fel de întrebări, dacă nu, vă mulțumesc mult pentru invitație, vă urez o după-amiază plăcută și succes la conferință în continuare. Vă mulțumesc mult! Mulțumim foarte mult pentru prezență și pentru această expunere. Am încheiat sfera dreptului penal, vom trece în sfera dreptului fiscal acum și o voi lăsa pentru moderare pe doamna avocat Mirela Buliga. Dacă mă poate auzi, ar trebui să reușim. Bună ziua! Bună ziua! Mulțumesc! Într-adevăr, îmi revine mie onoarea să prezint lectorii din panelul de drept fiscal. Vom avea 4 teme. Începem cu domnul Mihai Lupu, specialist în materie de transfer pricing. Este director la Transfer Pricing Services. De anul acesta, înțeleg că este doctorand în cadrul școlii doctorale de contabilitate din cadrul ASE și mai este și cadru didactic asociat al Facultății de Drept, unde predă la postuniversitarul de drept fiscal al afacerilor, disciplina de transfer pricing. Ne prezintă tema intitulată Definirea corectă a profilului funcțional și de risc al contribuabilului și importanța sa în cadrul controalelor de prețuri de transfer. Mihai, te rog. Bună, Mirela, îți mulțumesc frumos pentru introducere. Mi-ai făcut acolo toate prezentările de rigoare, simt că fac așa cumul de funcții, cu o grămadă de lucruri. Într-adevăr, eu de 12 ani de zile fac parte de prețuri de transfer ca și consultant, dar începând de anul trecut am îmbrățișat și partea asta de activitate didactică. Mă bucur că am fost invitat și mulțumesc pentru invitație pe această cale, pentru partea de conferință. Într-adevăr, este o conferință de drept internațional și țin să-i felicit pe toți antevorbitorii mei pe care i-am ascultat pe alocuri și mi s-au părut foarte interesante temele. Cred că ne aflăm, de fapt, într-un moment în care, din punct de vedere al practicilor, ceea ce înseamnă partea de consultanță fiscală se întretaie foarte bine cu partea de avocatură, de drept și încet, încet ne îndreptăm spre un viitor în care nu o să poți să faci drept fără să știi puțină consultanță fiscală, la fel cum nu o să poți să faci consultanță fiscală dacă nu știi elemente de bază de drept. De asta eu mă bucur de fiecare dată când pot participa și pot asimila lucruri noi. Din aceeași considerent, pe partea de drept al afacerilor, am ales o temă interesantă, zic eu, și cu care probabil o parte dintre oamenii invitați sau cei care ascultă conferința s-au și întâlnit în practică, respectiv definirea corectă a profilului funcțional și de risc al contribuabilului și importanța sa în cadrul inspecțiilor fiscale de prețuri de transfer. Foarte pe scurt, partea de prețuri de transfer este o parte care ține de fiscalitate internațională. De fiecare dată când auzim de grupuri multinaționale care tranzacționează între ele bunuri, servicii, își licențiază drepturi de proprietate intelectuală, aplică în cadrul acestor tranzacții un preț. Respectivul preț, în literatura și în terminologia de specialitate, poartă denumirea de preț de transfer. În ultimii 10 ani de zile, cred că toată această problematică a tranzacțiilor între companiile care fac parte din grupuri naționale și multinaționale a luat un avânt foarte mare, pornind de la celebrele planuri BEPS, de la acronimul de la Base Erosion and Profit Shifting, planuri elaborate de către Organizația pentru Cooperare și Dezvoltare Economică, care a dorit, de fapt, să meargă în preîntâmpinarea eforturilor de închidere a portițelor legislative prin intermediul cărora multinaționalele făceau optimizare fiscală. Întotdeauna partea de prețuri de transfer o să fie așa ca o dispută între companiile multinaționale, care normal că au ca obiectiv pe agenda să-și optimizeze sarcina fiscală, este de fapt ce ar face orice antreprenor, și autoritățile fiscale din diferite țări, al căror obiectiv este normal să atragă
cât mai mulți bani la bugetul de stat și, cu precădere, să atragă acei bani care se întretaie, sunt aferenți valorii care valori adăugate care se creează în jurisdicția lor. Că de fapt asta este marea problemă la nivel internațional, că banii sau valoarea se creează într-o parte, profiturile se generează într-o parte, dar ele nu se impozitează fix acolo și există diverse mecanisme prin care baza de impozitare se erodează într-o anumită jurisdicție mai puțin favorabilă din punct de vedere fiscal și se mută într-o altă jurisdicție unde este mai favorabil să fie impozitat. Astăzi voi încerca să prezint ideile principale care țin de importanța profilului funcțional și ce înseamnă partea aceasta de profil funcțional. După aceea o să încerc să fac un scurt sumar și cu privire la acea percepție pe care o au autoritățile fiscale atunci când discută de investigarea în practică a prețurilor de transfer și cum percep ei legătura dintre profilul funcțional și profitabilitatea companiei și în cele din urmă o să tragem niște concluzii. Vă spuneam că îmi doresc să fie o temă de interes, mai ales pentru acei dintre dumneavoastră care activați în partea asta de avocatură cu legătură de fiscalitate. De ce? Pentru că în cele mai multe cazuri, din păcate, toate discuțiile de prețuri de transfer unde noi ca și consultanți ne găsim pe picior de a avea o viziune diferită față de autoritățile fiscale, tind să ajungă în instanță. Și acolo, de fapt, ne bazăm și noi și autoritățile fiscale pe percepția dumneavoastră ca și specialiști în drept și respectiv judecători. Foarte pe scurt, ce reprezintă conceptul analizei funcționale? Această analiză funcțională este acea analiză al cărui obiectiv este de fapt de a identifica activitățile pe care o companie le desfășoară, riscurile pe care și le asumă și activele pe care le utilizează și care sunt semnificative din punct de vedere economic. Altfel spus, prin partea de analiză funcțională, ceea ce încercăm să facem noi ca și specialiști de prețuri de transfer este să sumarizăm orice companie prin prisma acestor trei elemente esențiale. De exemplu, o companie poate să aibă ca și funcții anumite activități specifice, respectiv, funcția de aprovizionare, funcția de cercetare-dezvoltare, funcția de producție, funcția de marketing, funcția de vânzări și așa mai departe. În relație cu aceste funcții își poate asuma riscuri diverse, riscul de cercetare-dezvoltare, ca activitățile de cercetare-dezvoltare pe care le desfășoară să nu aibă, de fapt, o finalitate, respectiv să nu se creeze un patent, să nu se dezvolte o marcă comercială, o tehnologie de fabricație, să nu se genereze un know-how și așa mai departe. De asemenea, mai pot fi riscuri diverse, precum riscul de schimb valutar, dacă tranzacționezi într-o altă valută decât cea în care îți desfășori activitatea în mod curent. Poate să existe riscul de piață, normal, să nu reușești să-ți vinzi produsele sau serviciile pe piață în mod eficient, riscul de eficiență a activității, să nu reușești să te organizezi bine în activitatea ta curentă, astfel încât să reușești să-ți acoperi costurile și să obții un profit și așa mai departe. Pe partea de active, iarăși, activele se pot împărți în diverse categorii, ca și societate comercială poți să utilizezi în activitatea ta operațională active necorporale de genul licențe, mărci, brevete, tehnologii de fabricație, patente și așa mai departe, sau active corporale de tipul stocurilor, imobilizărilor corporale, clădiri, echipamente și utilaje. Poți să utilizezi stocuri de materii prime și materiale consumabile, stocuri de mărfuri și așa mai departe. Practic, asta reprezintă o analiză funcțională, să încerci efectiv și, uitându-te pe ceea ce desfășoară o tranzacție, să generezi un profil funcțional și de risc, adică, în cele din urmă, o să ai o concluzie de genul: compania X, în cadrul grupului în care își desfășoară activitatea, acționează ca un producător, asumându-și următoarele funcții, următoarele riscuri și utilizând următoarele active. Practic, ceea ce face analiza funcțională este să reflecte procesele creatoare de valoare în cadrul unei companii sau al unui grup de companii și, de fapt, constituie baza pentru orice analiză de prețuri de transfer. Legătura este una clară, potrivit principiului economic general, care spune în limba engleză high risk, high reward, low risk, low reward. Da?
Deci cu cât o companie desfășoară activități mai complexe și își asumă riscuri mai mari, cu atât are un potențial de profit mai mare. Și aici intervine, de fapt, importanța profilului funcțional al unei companii. Pentru că, de fapt, această analiză pe care noi o facem, această analiză funcțională, are ca principal rol de a oferi o bază atunci când încercăm, ca și specialiști de prețuri de transfer sau ca și autorități fiscale, să facem o conexiune între ceea ce ar trebui să desfășoare compania și ceea ce ar trebui să obțină compania. Altfel spus, să te uiți la activitățile pe care un contribuabil le desfășoară și pornind de la acestea să încerci să estimezi potențialul său de profit și profitabilitatea, de fapt, pe care ar trebui să o obțină într-o anumită perioadă de timp. Acesta este legătura esențială dintre profilul funcțional al unei companii și profitabilitatea acesteia. Revin, regula economică generală, high risk, high reward, low risk, low reward. Asta este perspectiva corectă din punct de vedere economic și susținută și de literatura de specialitate în liniile directoare OECD privind prețurile de transfer, care reprezintă, de fapt, cartea de căpătâi a materiei de prețuri de transfer la nivel mondial, nu la nivel de România. Și, iarăși, și legislația noastră din România derivă și ia în considerare prevederile liniilor directoare OECD. În aceste linii directoare menționam că există un capitol separat unde se vorbește despre partea de analiză funcțională și unde se reflectă toate aceste lucruri pe care am încercat eu să le sumarizez. Pornind de la ideea de bază că analiza funcțională trebuie desfășurată temeinic și trebuie să-ți reflecte potențialul de profit al unei companii și modul în care profitabilitatea acesteia ar trebui să se manifeste în practică, haideți să vedem și care este viziunea autorităților fiscale. Și aici lucrurile sunt cumva mai simple, în sensul că așteptările autorităților fiscale, în practică, atunci când au loc controale de prețuri de transfer, în ceea ce privește profitabilitatea contribuabililor, este una simplă și singură. Toți contribuabilii din România care sunt parte a unui grup multinațional sau național de companii, trebuie musai să obțină profit. Și nu doar să obțină profit la nivel global, să zic, să faci analiză pe mai multe exerciții financiare la nivel multianual, ci ar trebui să obțină profit în fiecare an. Apartenența la un grup este privită, de fapt, ca garanția succesului, dacă vreți, în piața din România. Dacă faci parte dintr-un grup, în principiu, indiferent de care este profilul tău funcțional și de cum îți este impactată activitatea de mediul economic în care îți desfășori activitatea, tu ar trebui să obții profit. Acest lucru și această viziune a autorităților fiscale vine cumva din necesitatea de a exista un formalism în ceea ce privește desfășurarea controalelor fiscale. Altfel spus, e drept că în mediul economic din România întâlnim foarte multe companii care acționează, de fapt, ca niște prestatori de servicii sau ca niște furnizori de bunuri captivi. Respectiv, sunt entități care au un profil funcțional și de risc limitat. Ca un exemplu clasic, luăm acele companii care activează în industria automotive sau și în industria textilă și care fac contract manufacturing sau toll manufacturing, activitățile acelea de loan, știți? Producție sau prestare de servicii la comandă, în care ceea ce faci tu la nivel local este să primești toate materiile prime, materialele sau toate indicațiile de fabricație de la grup și, în conformitate cu acestea, să desfășoară o activitate limitată de producție. Și pentru că există multe astfel de companii din România și autoritățile fiscale au investigat multe astfel de companii din România, s-a ajuns la ideea generală cum că toate companiile din România activează sub acest profil funcțional. Tocmai de aceea, în cadrul controalelor fiscale, este foarte importantă punctarea analizei funcționale în cadrul documentației de prețuri de transfer pe care orice contribuabil trebuie să o întocmească atunci când vine inspecția fiscală de prețuri de transfer, pentru a oferi autorității fiscale posibilitatea de a înțelege că nu sunteți neapărat ca și contribuabil sau nu orice contribuabil este în
papucii unui prestator de servicii sau unui producător cu funcții și riscuri limitate, ci în plus este posibil să acționați ca și antreprenori. Există o grămadă de companii care desfășoară activități în România cu caracter antreprenorial. Sunt companii care vin în România, care au propriile departamente de marketing și vânzări, care identifică proprii clienți și își asumă propriile riscuri generate de piață, de fluctuațiile monedei locale și așa mai departe. Din punct de vedere schematic, este importantă percepția cu privire la profilul funcțional prin prisma trei lucruri principale pe care le-am menționat aici în format tabelar. În primul rând, dacă vorbim de necesitatea de a obține profit pe termen lung, este clar că aici perspectiva autorităților fiscale coincide cu cea a liniilor directoare OECD și cu viziunea noastră ca și consultanți. În principiu, indiferent că vorbim de o entitate care are funcții și riscuri depline sau funcții și riscuri limitate, pe termen lung, obiectivul economic al oricărei afaceri este să obțină un profit. Vorbim însă de o schimbare atunci când vorbim de posibilitatea de a obține pierderi. Pentru că, așa cum menționam anterior, atunci când ești o entitate cu funcții și riscuri limitate, este corectă accepțiunea autorităților fiscale potrivit căruia, în contextul în care nu se materializează riscurile pe care tu ți le asumi, atunci nu ar trebui să obții o pierdere. Pentru că tu, nu având un contact cu piața, orice fluctuație care intervine în piață n-ar trebui să te afecteze. Cu toate acestea, există și posibilitatea ta de a obține o profitabilitate limitată sau chiar o pierdere, în măsura în care se materializează acele riscuri pe care ți le asumi. Și aici este foarte important de punctat că o entitate cu funcții și riscuri limitate nu înseamnă o entitate lipsită total de funcții și de riscuri. Orice producător, fie el și pe bază de contract, până la urmă își asumă răspunderea pentru calitatea produselor pe care le fabrică. Orice prestator de serviciu își asumă răspunderea pentru calitatea serviciilor pe care le livrează. În măsura în care, să zic, un lot de produse pe care tu l-ai livrat nu este corespunzător din punct de vedere calitativ, nu este problema grupului, ci este problema ta la nivel local. Și dacă faci suficient de multe greșeli de genul ăsta, atunci te poți afla în situația în care să obții o pierdere. La fel, chiar dacă ești o entitate cu funcții și riscuri limitate, poți să ai pierdere datorită materializării unor contexte economice excepționale. Și aici avem, spre exemplu, contextul pandemic, care tocmai s-a încheiat. Vorbim de crizele financiare, care iarăși afectează pe toată lumea. Vorbim de inclusiv dezastre naturale. Ești un producător, ți-a ars depozitul sau s-a stricat utilajul și nu mai poți să-ți desfășori activitatea la capacitate optimă o bună perioadă de timp. S-au materializat anumite riscuri pe care în analiza funcțională s-a punctat că tu ți le asumi, atunci pierderea aferentă materializării acestor riscuri poate să-ți revină ție, chiar dacă ești o entitate cu funcții și riscuri limitate. Normal, ca și antreprenor, aici viziunea autorităților fiscale este similară cu cea a liniilor directoare OECD și a contribuabililor și a consultanților, că ok, ca parte a ciclului normal de afaceri, poți să ai și pierdere și poți să ai și profit. Iarăși, tipul de analiză utilizat este important în partea de profil funcțional, pentru că atunci când analizezi un antreprenor, este normal să te uiți dintr-o perspectivă multianuală, pentru că așa este în antreprenoriat. Ai un an bun, ai 2 ani mai puțin bun, ai 3 ani iarăși bun, un an foarte bun și continui să mergi înainte. Atunci când vorbim de entitățile cu funcții și riscuri limitate, analiza poate să fie atât multianuală, în măsura în care, spre exemplu, ești angrenat în contracte pe termen lung, și aici un exemplu clasic este reprezentat de contractele din industria automotive, da? Unde tu, ca și fabricant de volane, da, un exemplu, trebuie să mergi și să produci volane pe baza unei tehnologii de fabricație pe care o obții de la grup, pe durata de 5 sau 7 ani de zile, cât se produce un anumit model de autoturism. Și atunci, important, când începe activitatea de producție a volanului respectiv, este să te gândești la ce profit o să obții pe întreaga perioadă și nu pe fiecare an în parte. De ce? Pentru că la început e clar că producția o să meargă mai prost și o să ai o rentabilitate mai mică,
În schimb, spre sfârșitul celor 7 ani, să zic, dacă ai un contract pe 7 ani, lucrurile vor merge brici și atunci o să recuperezi, de fapt, și diferența de eficiență pe care ai pierdut-o la început. Deci există, inclusiv pentru entitățile cu funcții și riscuri limitate, posibilitatea de a face această analiză multianuală. În schimb, dacă lucrezi pe proiecte pe fiecare an în parte, ok, mergi și faci analiza an pe an sau chiar pe fiecare proiect, dacă este mai potrivit. Din perspectiva autorităților fiscale, să știți că concluzia pe care am menționat-o pe slide-ul anterior cu privire la așteptările autorităților fiscale, că dacă ești parte din grupurile multinaționale nu poți să faci niciodată pierdere, ei bine, această concluzie este reflectată prin prisma modului în care autoritățile fiscale percep procesul de control și în rapoartele de performanță periodice pe care le emite Agenția Națională de Administrare Fiscală se regăsesc niște cifre foarte sugestive cu privire la controalele de prețuri de transfer și la rezultatele acestora. Și ceea ce vreau să reflect și să menționez este că de fiecare dată când se vorbește de ajustările de prețuri de transfer care s-au făcut într-o anumită perioadă de timp, semestrial sau pentru un anumit an, o să vedeți că din totalul ajustărilor, da, din totalul sumelor care trebuie să fie returnate într-o formă sau alta către bugetul de stat, foarte puțin este sub formă de impozit pe profit suplimentar. Vedeți, pentru prima jumătate a anului 2022 avem 43 de milioane de lei și foarte mare ponderea este diminuarea pierderii fiscale, de 352,6 milioane de lei. Deci, practic, dacă ești un contribuabil român, parte dintr-un grup și obții pierdere, ești clar o țintă pentru controalele efectuate de către autoritățile fiscale, pentru că viziunea este că dacă tu obții pierdere într-o anumită perioadă de timp, este cu siguranță o problemă. Ca și concluzii, aș vrea să punctez ceea ce am menționat pe parcursul prezentării, dar doar ca să fie și într-o formă centralizată. Analiza funcțională e clar că reprezintă baza unei analize corecte de prețuri de transfer și reflectă, de fapt, procesele creatoare de valoare în cadrul unei companii și oferă o legătură clară cu profitabilitatea pe care ar trebui să o obțină compania într-un anumit context. De asemenea, analiza funcțională oferă indicii și baza pentru a stabili tipul de analiză pe care îl faci, respectiv dacă merge analiză an pe an, dacă merge analiză multianuală și așa mai departe. Inclusiv poate să-ți aducă un plus analiza funcțională atunci când se discută și probabil că în instanțe se discută de multe ori de ceea ce înseamnă substanța economică a tranzacției. De ce? Pentru că în cadrul analizei funcționale, practic asta faci. Încerci să înțelegi foarte bine modul în care două dintre companiile parte a grupului tranzacționează și interacționează între ele. Da? Și acolo vezi ceea ce se întâmplă cu adevărat, nu neapărat ceea ce se scrie 100% pe hârtie. De asemenea, foarte important, nu toate companiile din România trebuie să fie tratate ca și entități cu funcții și riscuri limitate, pentru că în România avem și antreprenori. De asemenea, o entitate cu funcții și riscuri limitate nu înseamnă o entitate fără funcții și riscuri și în funcție de materializarea acestora și o astfel de entitate cu un profil funcțional limitat poate să obțină pierderi. Tipul de analiză pe care îl facem trebuie să țină cont de contextul economic al tranzacțiilor și, de asemenea, ca de fiecare dată, este foarte important și în partea de consultanță și în partea de instanță, ca orice chestii pe care le menționăm să poate să fie documentate din punct de vedere al raționamentului economic cât mai temeinic. Și asta este foarte important și pentru noi ca și specialiști în prețuri de transfer, atunci când facem documentații de prețuri de transfer, ne uităm la parte de dosar de prețuri de transfer, la parte de contracte și la parte de conduita părților și de asemenea, probabil și mulți dintre dumneavoastră când ajungeți în instanță, știți cât de important este să ai să prezinți niște documente în fața unui judecător atunci când situația o cere. Acestea ar fi concluziile mele pentru prezentarea de astăzi. Vă mulțumesc pentru atenție. Sper că n-am întârziat foarte mult cu prezentarea. Am încercat să mă țin de program, am fost și cu un ochi pe ceas. Pentru cine dorește, datele mele de contact le-am pus și în prezentare și cu mare drag, la orice moment
sunt dispus să am orice discuție pe partea de prețuri de transfer și cu colegii din partea de drept și cu colegi consultanți și așa mai departe. Mulțumesc frumos tuturor încă o dată. Mulțumesc, Mirela. Mulțumesc, Mihai. Într-adevăr, o prezentare foarte interesantă care suscită discuții. Din păcate, la acest moment suntem în întârziere, așa că o să îl introduc pe următorul lector, domnul Mihai Bregaru, care este șef serviciu Direcția Legislație, Cod, Procedură Fiscală din cadrul Ministerului Finanțelor Publice și ne prezintă o temă referitoare la tendințele și provocările procedural-fiscale pentru mediul de afaceri. Bună seara! Mulțumesc, Mirela, pentru introducere. Încerc să atașez prezentarea. Cred că este ok acum. Este în regulă, da. Prezentarea mea este una complementară celei realizate de colegele mele din ANAF în prima parte a conferinței, respectiv doamna Danila Teodoru și doamna Sia Jiru, și vizează măsurile fiscale adoptate până în prezent în domeniul procedurii fiscale și, bineînțeles, care sunt tendințele și provocările în domeniul procedurii fiscale în perioada următoare. Spuneau colegele mele faptul că în momentul de față are loc o reformă a ANAF prin digitalizare, reformă care este inclusă și în Programul Național de Redresare și Reziliență și care are ca principal scop asigurarea sustenabilității finanțelor publice pe termen lung. Această reformă a ANAF vizează pe de o parte o componentă cu privire la creșterea conformării voluntare a contribuabililor prin dezvoltarea serviciilor digitale, printr-o interacțiune minimă între contribuabil și administrația fiscală și simplificarea formularelor electronice, iar pe de altă parte o îmbunătățire a proceselor de administrare a impozitelor și taxelor, inclusiv prin implementarea managementului integrat al riscului, un tratament fiscal adaptat riscurilor și, bineînțeles, consolidarea capacităților de control a administrației fiscale. Aceste măsuri presupun, pe de o parte, măsuri de natură legislativă, dar și, bineînțeles, măsuri administrative de ordin intern care vizează, bineînțeles, administrația fiscală și în principal Agenția Națională de Administrare Fiscală. Măsurile adoptate până în prezent în domeniul procedurii fiscale au vizat cu preponderență zona controlului, dar au fost și măsuri în domeniul colectării creanțelor fiscale. Au fost adoptate următoarele acte normative, respectiv Ordonanța 11 pe 2021, Ordonanța de urgență numărul 67 pe 2022 și Ordonanța Guvern numărul 31 pe 2022. În momentul de față avem în lucru un alt act normativ, o ordonanță de urgență. Prima măsură, spuneam, faptul că această reformă presupune adoptarea unor măsuri legislative etapizate. Au fost adoptate în cursul acestui an două măsuri în domeniul comerțului, controlului comerțului electronic. Pe de o parte, s-a introdus obligația de raportare, adică de furnizare de informații a contribuabililor, plătitorilor care pun la dispoziție o interfață electronică pentru facilitarea tranzacțiilor online, piață online, platformă, portal sau alte mijloace similare, urmând ca natura informațiilor, periodicitatea, precum și modelul declarațiilor să se aprobe prin ordin al președintelui ANAF. Referitor la aceste măsuri în domeniul comerțului electronic,
Trebuie precizat faptul că încă din anii 1999-2000, începutul anilor 2000, comerțul electronic s-a dezvoltat și în România. El a dobândit o expansiune, o dezvoltare extraordinar de mare în perioada pandemiei, considerându-se acum că s-a ajuns la o anumită maturitate. În prezent, multe firme manifestă un interes deosebit în ceea ce privește crearea și înființarea unor magazine virtuale, fie unele dintre asemenea companii aleg să își vândă anumite produse, servicii prin intermediul unor platforme. Trebuie spus faptul că de cele mai multe ori o parte din operatorii economici care activează în mediul online nu își îndeplinesc obligațiile legale și s-a constatat faptul că unii contribuabili nu se înregistrează fiscal sau în cele mai multe situații nu își declară veniturile obținute și respectiv nu achită obligațiile legal datorate. Administrarea fiscală a activităților din sectorul comerțului electronic necesită o abordare diferită față de cea reglementată prin procedurile uzitate în mod curent, aspect ce rezultă din specificul acestui tip de comerț, respectiv absența unei locații fizice pentru derularea tranzacțiilor, ceea ce face dificilă identificarea jurisdicției fiscale în care activează operatorii economici, absența unei locații fizice, spuneam, controlarea de la distanță a domeniilor web și, bineînțeles, utilizarea unor metode de plată variate, ramburs, plăți online, criptomonede și așa mai departe. Cele mai multe situații s-au observat că în România încă se preferă și se acceptă plata ramburs a diverselor produse comandate în sistemul acesta online și această tendință a condus la instituirea unei noi obligații în domeniul comerțului electronic, respectiv a unei obligații de raportare, de furnizare de informații de către furnizorii de servicii poștale a informațiilor specifice referitoare la trimiterile poștale, pentru care destinatarul achită expeditorului, prin intermediul rețelei poștale, contravaloarea bunului livrat. Pe scurt, ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că ori de câte ori comandăm un produs pe internet, de fiecare dată când acest produs ne este livrat prin intermediul unui curier și se optează pentru plata ramburs, urmează ca respectivul curier să transmită o serie de informații organului fiscal cu privire la respectiva tranzacție. În acest context a fost adoptat recent un ordin al președintelui ANAF numărul 1644 pe 2022, prin care s-a implementat formularul 395, declarație informativă privind trimiterile poștale contra ramburs efectuate de către furnizorii de servicii poștale pe teritoriul național. Este publicat în Monitor Oficial 926 și urmează ca de la data de 1 decembrie 2022, deci pentru toate tranzacțiile, trimiterile poștale, începând cu data de 1 decembrie 2022, acești curieri, acești furnizori de servicii poștale să transmită informații cu privire la respectiva comandă. Prin această măsură se urmărește identificarea celor beneficiari reali care eludează taxele și impozitele datorate prin încasarea sub formă de rambursuri prin intermediul furnizorilor de servicii poștale a veniturilor obținute din tranzacții efectuate în mediul online. Acest tip de tranzacție, acest tip de comerț electronic este în continuare în atenția administrației fiscale, deoarece
Pe de o parte, spuneam, sunt efecte de natură fiscală cu preponderență neînregistrarea veniturilor, nedeclararea lor și, bineînțeles, neplata acestor sumelor datorate bugetului, dar, bineînțeles, prin acest comerț se pot obține și avantaje concurențiale incorrecte din partea acestor categorii de contribuabili. O altă măsură ce a fost adoptată recent vizează comunicarea actelor administrative fiscale în special a actelor emise în mediul electronic și care se comunică prin intermediul spațiului privat virtual. Vechea reglementare prevedea faptul că actul se consideră comunicat în termen de 15 zile de la data postării acestuia în spațiu privat virtual. Însă, odată cu dezvoltarea acestor servicii digitale și, bineînțeles, armonizarea cu celelalte practici și proceduri naționale cu privire la comunicările electronice, prin modificarea adusă codului de procedură fiscală s-a prevăzut că actul se consideră comunicat la data punerii la dispoziția contribuabilului în SPV. Deci, cu alte cuvinte, de la data în care acesta este pus la dispoziția contribuabilului în SPV, actul se consideră comunicat, ceea ce înseamnă că de la data respectivă curge și termenul de 45 de zile de contestare a actului administrativ fiscal sau eventual de îndeplinirea altor obligații prevăzute de lege. Tot în domeniul controlului fiscal, în special al controlului antifraudă, pentru a consolida rolul activ al organului de control fiscal, ținând cont de principiul bunei credințe, atât al contribuabilului cât și al organului fiscal, s-a reglementat obligația ca la efectuarea unui control antifraudă să se analizeze și punctul de vedere exprimat de contribuabil plătitor și după caz să se reconfigureze constatările, dacă este cazul refacerea controlului sau refacerea procesului verbal de control, în situația în care argumentele contribuabil sau plătitorului sunt acceptate. Ce presupune acest lucru? Până la această modificare, contribuabilul avea posibilitatea să-și prezinte opinia față de constatările organului de control, însă acea respectivă opinie era doar atașată la actul de control, urmând a fi analizată, valorificată de către organele care valorifică respectivele constatări. Ori, pentru bunele practici din domeniul administrării creanțelor și a controlului, s-a considerat necesar ca organul de control chiar să analizeze, să se aplece asupra punctului de vedere exprimat de contribuabil, să-l analizeze și eventual să îndrepte erorile dacă acestea există. Pornind de la cauza Lungu împotriva României, în anul 2020 au fost adoptate o serie de măsuri în domeniul controlului, astfel încât să nu se mai deschidă două proceduri paralele, respectiv o procedură administrativă și o procedură penală, în măsura în care organul de control fiscal constată anumite diferențe de obligații fiscale. La momentul respectiv s-a prevăzut că în situația în care organul fiscal constată indiciile săvârșirii unei fapte de natură penală, să înceteze, să încheie proces verbal de control și să nu mai încheie raport de inspecție și decizie de impunere, urmând ca respectivul caz să fie transmis organelor de urmărire penală și eventual organul fiscal să se constituie parte civilă în procesul penal dacă este cazul. Cu această ocazie însă nu s-a precizat ce se întâmplă cu inspecția fiscală. Norma părea impresia că este vorba de o suspendare a inspecției, ceea ce însemna că această cauză de suspendare putea să
dureze o perioadă foarte mare de timp, deși cauzele de suspendare în procedura administrativă sunt de regulă limitate, maxim 6 luni de zile, cu excepția cazului în care organul fiscal este sesizat de anumite organe judiciare că există o procedură judiciară în curs. În domeniul controlului fiscal s-a considerat necesar să se reglementeze expres încetarea inspecției fiscale în situația în care au fost sesizate organele judiciare, urmând ca în situația plasării, renunțării la urmărirea penală, organul de inspecție fiscală să poată relua inspecția. În situația în care procesul este continuat cu o hotărâre de condamnare și eventual și soluționată latura civilă, în momentul respectiv, hotărârea judecătorească fiind titlul executor, organul fiscal o va pune în executare. De asemenea, s-a precizat că inspecția fiscală încetează numai pentru obligațiile și perioadele fiscale care au făcut obiectul sesizării. Dacă pentru anumite perioade fiscale sau pentru anumite obligații fiscale nu există indiciile săvârșirii unei fapte de natură penală, organul de inspecție are obligația să întocmească raportul de inspecție și, bineînțeles, decizia de impunere. Corelativ acestei măsuri au fost și circumstanțiate condițiile în care are loc anularea rezervei verificării ulterioare, în sensul că aceasta se realizează numai la împlinirea termenului de prescripție a dreptului de a stabili creanțe fiscale sau ca urmare a inspecției fiscale ori a verificării situației fiscale personale finalizată cu raport de inspecție și decizie de impunere corespunzătoare. Ceea ce înseamnă că, în situația în care nu s-a încheiat raport de inspecție și decizie de impunere, rezerva verificării ulterioare nu este ridicată, organul de control putând reveni asupra respectivei situații, să continue inspecția sau organul fiscal contribuabilul să corecteze eventuale obligații dacă apreciază că acele constatări sunt întemeiate. În plus, tot în domeniul controlului, s-a reglementat o nouă condiție de suspendare a termenului de prescripție a dreptului de a stabili obligații fiscale în situația în care intervine decesul unei persoane fizice la care se află în derulare o acțiune de inspecție fiscală sau o verificare a situației fiscale personale. Întrucât organul de control este pus în imposibilitatea să clarifice anumite constatări ca urmare a decesului respectivei persoane fizice, discutăm, inspecția se va suspenda și, bineînțeles, se va suspenda și termenul de prescripție, astfel încât, după finalizarea procedurilor de clarificare a moștenitorilor, eventual inspecția să continue și, bineînțeles, să fie clarificate respectivele constatări cu moștenitorii persoanei fizice. O măsură care este în contrapartidă cu lista neagră sau lista contribuabililor care înregistrează obligații, datorii la ANAF sau la organul fiscal, s-a reglementat în codul de procedură fiscală și lista contribuabililor care nu au obligații restante, unii spun lista albă, în sensul că vor fi aduse la cunoștință publică acei contribuabili, persoane juridice care și-au declarat și achitat la scadență obligațiile fiscale de plată și nu figurează cu obligații restante. De dată recentă a fost adoptat și un ordin al președintelui ANAF, respectiv ordinul 1923 pe 2022, privind procedura de publicare a listei contribuabililor care nu înregistrează obligații restante, ordin care a fost publicată în Monitor Oficial la 1 noiembrie 2022 și, bineînțeles, trebuie știut faptul că la 31 octombrie, 1 noiembrie, cred că 31 octombrie s-a și publicat prima listă acestor contribuabili,
pe site-ul ANAF, figurând undeva la aproximativ 570, peste 570.000 de contribuabili care nu au obligații restante. Discutăm de persoane juridice. Tot ca o măsură anti-abuz în domeniul facilităților fiscale, a fost reglementată obligația pentru debitorii care trebuie să achite obligațiile administrate de organul fiscal central într-un anumit termen pentru a se menține autorizația, acordul ori alt act administrativ similar, hai să spunem cei care figurează în domeniul accizelor, antrepozitarii autorizați, expeditorii înregistrați, destinatarii înregistrați, care au anumite obligații prevăzute de codul fiscal de achitare accizelor sau altor obligații în anumite termene, s-a prevăzut că pentru acești contribuabili, această categorie de contribuabili, facilitățile fiscale sub forma eșalonării la plată să se acorde doar cu condiția constituirii unor garanții lichide, respectiv cash în trezoreria statului, adică constituirea unor consemnarea de mijloace bănești la trezoreria statului sau scrisoare de garanție ori poliță de asigurare de garanție. Deci, cu alte cuvinte, acești contribuabili nu vor putea să acceseze o eșalonare la plată cu garanții insuficiente sau fără garanții. De asemenea, acești contribuabili nu vor putea să acceseze eșalonarea la plată în formă simplificată, adoptată inițial prin ordonanța 181 din 2020 și ulterior permanentizată și introdusă în codul de procedură fiscală. Care sunt perspectivele pentru anul 2023? Cam acestea au fost măsurile care au fost adoptate până în acest moment, prin cele 3 acte normative, dar există deja și anumite tendințe și perspective pentru anul 2023. În primul rând, o măsură se referă la schimbarea unui concept de control fiscal, control care are la bază și analiza de risc, deci pornește la premisa unei analize de risc pe care o efectuează administrația fiscală, analiză de risc care se va efectua la nivel central. Această analiză de risc va conduce la identificarea unor și clasificarea contribuabililor pe 3 categorii de riscuri, respectiv contribuabil cu risc fiscal ridicat, mediu și mic. În măsura în care se vor identifica anumite riscuri în ceea ce privește anumiți contribuabili, administrația fiscală îi va notifica, le va indica riscurile ce au fost constatate de administrația fiscală și, bineînțeles, respectivii contribuabili vor avea posibilitatea să își revizuiască, să-și reanalizeze propria situație fiscală și eventual să corecteze respectivele aspecte neconforme. Pornind de la acest nou concept de analiză de risc, identificare de riscuri, bineînțeles și controlul fiscal trebuie reformat și regândit, atât din perspectiva renunțării și eliminării conceptelor cu privire la competența teritorială sau materială a controlului fiscal. Ceea ce înseamnă că se va crea o competență națională a organelor de inspecție fiscală. Acest trend îl observăm și a fost adoptat și în ceea ce privește soluționarea contestațiilor prin trecerea structurii de soluționare a contestațiilor la nivelul aparatului central ANAF, ceea ce înseamnă că toate contestațiile formulate împotriva actelor administrative emise de organele fiscale din cadrul ANAF vor fi soluționate de o singură direcție din cadrul Ministerului Finanțelor, deci nu mai există
acea împărțire, acea delimitare în funcție de sumă sau organul emitent. Deci, odată cu implementarea acestui concept național de contestații, urmează și revizuirea conceptului privind competența de efectuare a inspecției fiscale. În acest fel, resursele de inspecție vor fi alocate de la nivel central în funcție de riscurile identificate și de resursa umană disponibilă în cadrul aparatului de inspecție fiscală și totodată se elimine eventuale riscuri care ar putea influența activitatea de inspecție fiscală la nivel teritorial ori local. Vorbeam mai devreme despre noul concept de conformare voluntară prin transmiterea respectivei notificări, care va fi aplicabilă atât în cadrul procedurilor de inspecție, cât și în procedurilor de verificare a situației fiscale personale. Și, bineînțeles, urmarea acestei notificări, controlul se va aloca și vor fi două tipuri de controale. Pe de o parte, se va pune accentul pe controalele documentare, controale care vizează aspecte de natură punctuală, astfel încât resursele organelor de inspecție să nu fie diminuate și, bineînțeles, inspecțiile fiscale care presupun, pe de o parte, o analiză mult mai amplă asupra operațiunilor unui contribuabil, unui operator economic. De asemenea, se are în vedere instituirea unui alt mecanism de conformare voluntară a contribuabililor plătitorilor prin comunicarea către aceștia, la cererea contribuabilului sau plătitorului, a clasei sau subclasei de risc fiscal în care a fost încadrată respectiva persoană și, bineînțeles, prin indicarea neconformităților a posibilor riscuri care au condus organul fiscal la respectiva încadrare. În acest fel, contribuabilul va fi mult mai atent cu privire la situația sa fiscală și, bineînțeles, astfel încât să își reanalizeze situația și să înlăture eventuale neconformități. Nu în ultimul rând, se clarifică modalitățile de desfășurare a procedurii de verificare documentară prin introducerea unor reguli care să prevadă perioadele ce pot fi supuse verificării documentare în funcție de riscul fiscal identificat, modalitățile de comunicare în cadrul procedurilor de control, inclusiv de verificare documentară, și obligațiile fiscale ce pot face obiectul acestei proceduri. Bineînțeles că trebuie precizat faptul că, pe lângă aceste măsuri, o altă revizuirea conceptului de efectuare a inspecției fiscale presupune schimbarea și a locului în care se va desfășura inspecția fiscală, în sensul că, dacă în prezent inspecția se desfășoară de regulă în spațiile de lucru ale persoanei controlate, pe viitor inspecția fiscală se va desfășura la sediul organului de inspecție și, bineînțeles, că se urmărește o interacțiune cât mai mică între administrație și persoana controlată. Cam acestea sunt o parte din tendințele legislative ce urmează a fi adoptate în perioada următoare în domeniul procedurii fiscale. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Dacă sunt întrebări, cu cea mai mare plăcere. Mulțumim mult, Mihai, pentru prezentare și pentru perspectivele anului 2023, ca să știm ce ne așteaptă. Din păcate, suntem în întârziere cu programul.
Astfel încât o să preiau eu unul de la tine și o să continui cu prezentarea mea, care este intitulată Patrimoniul de aplicațiune al dezvoltatorilor imobiliari, rebeliunea regimului fiscal față de codul civil. Mi-a servit inspirație pentru această prezentare situația de recalificare a veniturilor obținute de dezvoltatori imobiliari, persoane fizice, din transferul proprietății imobiliare din patrimoniul personal în venituri din activitate independentă. Organele fiscale au procedat și încă procedează la o astfel de recalificare, deși persoanele fizice sunt înregistrate în scop de TVA și au calitate de persoană impozabilă, au continuat să desfășoare activitatea în calitate de persoane fizice din perspectiva impozitului pe venit și să plătească impozitul pe transferul proprietății imobiliare din patrimoniul personal. Discutăm de persoanele care au achiziționat bunuri imobile, de regulă terenuri pe care le-au revândut ulterior, sau au edificat construcții pe aceste terenuri pe care le-au valorificat ulterior. O astfel de situație a fost vizată și de legea 29 din 2018, este una din legile de amnistie în materie fiscală, care a prohibit o astfel de recalificare până la data de 1 iunie 2017. Pe de o parte a prohibit recalificarea, iar pe de altă parte a prevăzut anularea obligațiilor fiscale stabilite de organele de inspecție fiscală prin decizii de impunere prin care s-a operat o astfel de recalificare. Contextul în care s-a adoptat legea 29 din 2018 a avut în vedere practica neunitară a organelor fiscale cu privire la regimul fiscal al unor astfel de persoane care desfășurau activitate în domeniul dezvoltării imobiliare. În puține situații, organele fiscale au considerat că se datorează impozitul pe veniturile din activitate independentă, însă în marea majoritate a situațiilor au apreciat că se datorează impozitul pe venitul din transferul proprietăților imobiliare din patrimoniul personal, impozit care, cum știm, se calculează, se reține și se declară de către notarii publici. Trecând de context, în această prezentare mi-am propus să pornesc de la regimul de drept comun, respectiv de la dispozițiile din Codul Civil care reglementează patrimoniul de afectațiune și masele patrimoniale, și apoi, evident, analiza regimului fiscal, având în vedere că tipurile de impozit în discuție sunt diferite și au reguli de determinare a impozitului diferite. Dacă venitul pentru transferul proprietății imobiliare din patrimoniul personal beneficiază și de un plafon neimpozabil de 450.000 de lei, iar ulterior impozitul de 3% se aplică asupra diferenței, dacă este cazul, impozitul pe veniturile din activități independente se calculează la venitul brut, ceea ce înseamnă că se calculează la venitul net, ceea ce înseamnă că din venitul brut se scad cheltuielile deductibile efectuate în scopul desfășurării activității. Introduc aici o paranteză, pentru că miza în astfel de spețe este valoarea la care bunurile aduse în patrimoniul de afectațiune este luată în considerare. În cele mai frecvente spețe, organele de inspecție fiscală iau în considerare valoarea istorică de la data intrării bunului în patrimoniul personal, indiferent că discutăm de achiziționarea acestor bunuri sau de dobândirea lor cu titlu gratuit. Așadar, dacă bunurile au fost dobândite de persoana fizică în patrimoniul personal cu titlu gratuit, nu vom avea o cheltuială deductibilă și impozitul se va plăti la venitul brut. Apoi am analizat ce se întâmplă dacă cumva bunurile se întorc din patrimoniul de afectațiune în patrimoniul personal, regim pe care l-am intitulat, inspirându-mă din materia TVA, regimul fiscal în aval. Și finalmente, dacă impozitul pe venitul din transferul proprietății imobiliare din patrimoniul personal, care este reținut la sursă de către notarul public, se regularizează conform prevederilor Codului de procedură fiscală.
Codul de procedură fiscală prevede că în astfel de situații, impozitul reținut la notare este considerat plată anticipată în contul noului impozit stabilit de organul de inspecție fiscală. Ce spune Codul Civil? Este deja cunoscut că actualul Cod Civil consacră noțiunea de patrimoniu. La articolul 31 aliniatul 1 se consacră unicitatea patrimoniului, așadar o persoană fizică sau juridică poate fi titulara unui patrimoniu care include toate drepturile și datoriile valuabile în bani și care aparțin acestea. Este vorba de universalitate juridică care cuprinde atât elemente de activ, dacă ne referim la drepturi, cât și elemente de pasiv, dacă ne referim la datorii. În aliniatul 2 al articolului 31 se prevede că acest patrimoniu unic poate face obiectul unei diviziuni sau afectațiuni. Iar aliniatul 3 listează cazurile de patrimonii de afectațiune. Pe de o parte, masele patrimoniale fiduciare, pe de altă parte, cele afectate exercitării unei profesii autorizate. Și aici aș face mențiunea că Codul Civil nu definește noțiunea de profesie autorizată, însă în doctrină se consideră că este vorba de acele persoane care au apartenență la un corp profesional și, finalmente, situația în care se încadrează persoanele fizice dezvoltatori imobiliari, alte patrimonii determinate potrivit legii. Foarte importante mi se par aceste prevederi de la articolul 32 din Codul Civil, care, după ce prevăd că bunurile pot circula în cadrul aceluiași patrimoniu, dintr-o masă patrimonială în alta, un astfel de transfer al drepturilor și obligațiilor dintr-o masă patrimonială în alta nu constituie o înstrăinare, așadar nu avem un transfer al dreptului de proprietate. Cum se constituie patrimoniul de afectațiune? M-am referit la prevederile din Ordonanța de Urgență a Guvernului 44 din 2008, care, înainte de intrarea în vigoare a Codului Civil, definesc patrimoniul de afectațiune și care menționează că acesta se constituie prin declarație scrisă a titularului, așadar printr-o manifestare unilaterală a titularului patrimoniului. Codul Civil menționează doar din perspectiva profesiilor autorizate, cum se constituie patrimoniul profesional individual, referindu-se tot la acest act unilateral al titularului și mai face mențiunea că trebuie respectate condițiile de formă și de publicitate prevăzute de lege. În continuarea acestei reglementări, se pare că a fost modificat și regulamentul de avizare, recepție și înscriere în evidențele de cadastru și carte funciară, pentru că acesta prevede că se notează doar împrejurarea că imobilul este afectat exercitării unei profesii autorizate. Nu există nicio mențiune cu privire la afectarea imobilului unei alte activități independente. Din punct de vedere fiscal, noi facem distinția în cadrul categoriei de venituri din activități independente între veniturile din profesii liberale și alte activități. Toate aceste dispoziții pălesc în fața dispozițiilor din Codul de procedură fiscală, care consacră prevalența economicului asupra juridicului, așadar, organul fiscal va stabili tratamentul fiscal doar raportat la prevederile legislației fiscale, tratamentul fiscal nefiind influențat de faptul că operațiunea respectivă îndeplinește sau nu cerințele altor prevederi legale. La nivelul venitului din activitatea independentă al persoanei fizice, în urma recalificării, pe de o parte, articolul 67 definește într-o manieră destul de largă veniturile din activități independente. Nu există dubiu că activitatea unor astfel de persoane se încadrează în cea a veniturilor din activități independente. La articolul 68 sunt menționate regulile de calcul ale venitului net anual din activități independente. Este un sistem destul de simplu. Din venitul brut se scad cheltuielile deductibile efectuate în scopul realizării de venituri. Codul fiscal nu conține nicio mențiune cu privire la patrimoniul de afectațiune, deși este o lege adoptată ulterior intrării în vigoare a Codului Civil. Singura referire cu privire la o noțiune similară patrimoniului de afectațiune o găsim în normele de aplicare a articolului 68, și anume patrimoniul afacerii.
unde se prevede că bunurile, drepturile și obligațiile aferente desfășurării activității se înscriu în registrul inventar. Practic, această afectare contabilă are natura de declarație de afectațiune prin menționarea bunurilor în acest document contabil. Apoi este de notorietate că regulile fiscale aplicabile persoanelor fizice care realizează venituri din activități independente sunt similare cu regulile aplicabile persoanelor juridice, desigur păstrând proporțiile, pentru că în cazul persoanelor fizice regimul este mult simplificat. Cu referire la valoarea cheltuielii cu terenurile, pentru determinarea venitului net impozabil am căutat să văd dacă dispozițiile codului fiscal conțin elemente cu privire la valoarea care trebuie să fie luată în calcul. Articolul 68 aliniatul 4, litera K din codul fiscal, prevede că în cazul activelor neamortizabile, unde sunt incluse și terenurile, cheltuielile sunt deductibile doar la momentul înstrăinării și reprezintă prețul de cumpărare sau valoarea stabilită prin expertiză tehnică la data dobândirii. Se pune astfel întrebarea care preț de cumpărare sau care valoare stabilită prin expertiză tehnică la care data dobândirii. Pentru că discutăm pe de o parte de patrimoniu personal, iar pe de altă parte de patrimoniu de afectațiune sau așa cum îl denumește codul fiscal, de patrimoniu afacerii. Pentru că nu avem suficiente elemente la nivelul titlului 4, codul fiscal, mă refer la prevederile din titlul 1, la articolul 7, unde avem definițiile generale care se aplică pe întreg parcursul codului fiscal, cu excepția titlului de TVA și accise, unde se menționează valoarea de înregistrare în patrimoniu, cu distincțiile referitoare la cost de achiziție sau valoarea de piață a mijloacelor fixe dobândite cu titlu gratuit la data intrării în patrimoniul contribuabilului. De această dată, contribuabilul este cel supus impozitului pe veniturile din activități independente, pentru că contribuabilul supus impozitului pe transferul proprietății imobiliare din patrimoniul personal este altul, este persoana fizică și, cum menționam, regulile de calcul ale celor două tipuri de impozit sunt diferite. Apoi am căutat să identific dacă există opinii în doctrină cu privire la valoarea la care ar trebui să fie aduse bunurile în patrimoniu și am găsit un articol al profesorului Irina Sperdian, care abordează foarte amplu patrimoniul de afectațiune și în care se menționează că în declarația de afectațiune, bunurile ce compun patrimoniul de afectațiune sunt individualizate, enumerate, descrise și evaluate. Așadar, la acest moment al declarației de afectațiune, bunurile trebuie să fie evaluate, ceea ce din perspectivă fiscală prezintă relevanță pentru identificarea cuantumului cheltuielii deductibile. Am menționat și doctrina de drept francez, care este în aceeași notă cu prevederile din normele de aplicare a codului fiscal de la articolul 68, și anume că bunurile trebuie să fie înscrise în activul bilanțului. Este vorba de acea afectare contabilă prin care bunurile se aduc în patrimoniul de afectațiune. Părerea mea este că în astfel de situații în care bunurile au fost dobândite cu titlu gratuit sau în cazul în care au fost achiziționate cu foarte mult timp înainte de a fi aduse în patrimoniul afacerii, valoarea lor trebuie să fie actualizată, raportată la momentul în care se aduc în patrimoniul unor astfel de persoane fizice care sunt considerate că desfășoară o activitate independentă. Apoi am căutat să văd ce se întâmplă în aval, pentru că există cazuri în care bunurile revin în patrimoniu personal din patrimoniul de afectațiune. Codul nostru fiscal prevede în mod expres, prin derogare de la regulile prevăzute de codul civil, că vom avea și de această dată o înstrăinare. Așadar, dacă o astfel de persoană decide ca bunurile din patrimoniu personal, din patrimoniul afacerii să revină în patrimoniu personal,
vom avea un transfer calificat de codul fiscal ca fiind înstrăinare și la acel moment se evaluează valoarea bunului la prețurile practicate pe piață sau stabilite prin expertiză și vom avea un venit impozabil care intră în baza de calcul a impozitului pe venit. În ceea ce privește regimul fiscal în amonte, cum menționam, codul de procedură fiscală prevede această procedură de regularizare a impozitului. Impozitul reținut la notar este considerat plata anticipată în contul noului impozit stabilit de organele de inspecție fiscală și chiar a fost formalizată această regularizare prin Ordinul 3210 din 2018, care este dedicat acestei situații particulare. Dar dacă considerăm că la declararea în patrimoniu valoarea fiscală a bunului se stabilește raportat la momentul în care contribuabilul înscrie bunul în registrul inventar, se pune întrebarea ce se întâmplă cu acest câștig obținut de persoana fizică între momentul achiziționării bunului imobil în patrimoniu personal și momentul transferului în patrimoniu de afectațiune. Articolul 111, aliniatul 1, Codul Fiscal, se referă doar la transferul dreptului de proprietate. Avem prevederile din normele metodologice de aplicare a articolului 111, Cod Fiscal, care, conform cărora, sunt exceptate de la impunere operațiunile prin care se transmite dreptul de proprietate sau dezmembrămintele acesteia pentru proprietăți imobiliare din patrimoniul afacerii. Așadar, pentru bunurile care au ajuns deja în patrimoniul afacerii și care vor fi supuse regulilor de impozitare a veniturilor din activități independente. Excepția nu acoperă și situația în care bunurile se transferă din patrimoniul personal în patrimoniul de afectațiune. Așadar, acest câștig, din perspectiva mea, ar trebui să fie supus impozitului cu reținere la sursă, acela care deja a fost calculat și plătit la bugetul de stat de către notarul public, deoarece, în caz contrar, s-ar pierde acest câștig de la impozitare. Concluzionez cu câteva idei. Așadar, Codul Civil consacră unitatea patrimoniului unei persoane fizice, care poate fi divizat în mase patrimoniale. Prevede că transferul intrapatrimonial nu reprezintă înstrăinare, însă Codul Fiscal prevede recalificarea activității și a venitului și înstrăinarea în fiecare etapă a transferului patrimonial, respectiv din patrimoniu personal în patrimoniu afacerii sau de afectațiune și apoi, dacă aceasta este voința titularului, în patrimoniu personal. Această regularizare a impozitului, deși prevăzută expres de Codul de procedură fiscală, conduce în fapt la pierderea impozitului cu reținere la sursă pentru venitul din transferul proprietății imobiliare din patrimoniu personal în patrimoniu de afectațiune. Mă opresc aici cu prezentarea, sper că m-am încadrat în timpul alocat. Conform programului, trebuia să urmeze domnul profesor Radu Bufan, însă, având în vedere că ne-am decalat, că dânsul a trebuit să intre într-o altă conferință, astfel încât o să revenim la moderatorii din sală pentru continuarea evenimentului. Mulțumim mult de tot. Chiar voiam să anunț că săptămâna viitoare, în datele de 25 și 26 noiembrie, are loc aici chiar conferință de drept fiscal, Conferința Națională de Drept Fiscal, pentru cine este interesat. O să dau mai departe cuvântul doamnei avocat Delia Magherescu, avocat în cadrul baroului Gorj, dacă ne poate auzi. Doamna Magherescu? Vă felicit întâi pentru organizarea acestei conferințe și vă spun că am urmărit cu foarte mare interes toate prezentările. Mulțumim foarte mult! Felicitări și dumneavoastră organizatorilor și
participanților în egală măsură. Vă rog să-mi spuneți dacă se vede prezentarea mea. Se vede, da. Perfect. Voi începe. Lucrarea pe care am pregătit-o pentru această conferință internațională se intitulează Societăți comerciale implicate în scheme de fraudare relative la pandemie, la pandemia de COVID-19. În elaborarea acestei lucrări am pornit de la ideea și de la necesitatea mai mult de a cunoaște care este gradul de dezvoltare a criminalității în mediul de afaceri, cu privire special asupra schemelor infracționale. Și în linii mari generale, aș putea spune că nu s-au observat modificări majore în ceea ce privește modus operandi de care se folosesc făptuitorii sau natura faptelor infracționale săvârșite de către aceștia. Însă, cu toate acestea, s-a observat faptul că ceea ce diferențiază cele două fenomene raportat la unitatea de timp înainte de pandemie și după debutul pandemiei de COVID-19, ceea ce deosebește este chiar domeniul de aplicabilitate produs de însăși pandemia de COVID-19 și voi detalia pe parcursul acestei prezentări în ce constă acest domeniu de aplicare și care sunt mai ales ariile și subdomeniile vizate. Din punct de vedere terminologic, în doctrina de specialitate s-a observat o tendință de a extinde modul de abordare a problematicii și din acest punct de vedere s-a conturat o opinie doctrinară, repet, care indică o criminalitate a pandemiei în mediul de afaceri. Sau, pe de altă parte, de asemenea, autorii folosesc din ce în ce mai mult și din acest punct de vedere, o paranteză făcând, se observă tendința realizării sau delimitării a unui subdomeniu. Sau, deși e cam mult spus, mai degrabă ar fi vorba despre o subcategorie care definește elementele infracționale și elementul infracțional și criminalitatea în mediul de afaceri, cu privire specială, repet, asupra schemelor infracționale și a schemelor de fraudare. O altă tendință, tot din punct de vedere terminologic, ar fi aceea de folosire a expresiei de schemă de fraudare relative la pandemia de COVID-19 pe care o traversăm. În ceea ce privește rata criminalității în mediul de afaceri, au fost avansate 3 scenarii ca ipoteze de lucru și într-un prim scenariu, marcat de linia de culoare gri, aceasta indică o rată a criminalității care nu este similară cu cea dinaintea pandemiei, cu mici fluctuații care prezintă într-o mai mică sau mai mare măsură unele devieri de la ce am avut până la momentul de debut al pandemiei. Într-o a doua ipoteză avem o rată a criminalității marcată printr-o linie în imagine de culoare verde, o linie intermitentă, care tinde către un punct de referință T0, acesta fiind de altfel și o ipoteză idealistă, dacă pot să mă exprim așa. Nu cred că vom avea de-a face cu o stopare, cu o eradicare în totalitate a criminalității în mediul de afaceri, dar este un scenariu avansat și care poate fi luat în considerare, cel puțin teoretic, dacă nu în practica judiciară nu se va întâmpla acest lucru. Din punct de vedere teoretic este posibil să îl avansăm. Și în final, cel de-al treilea scenariu este marcat în imagine, în figură, de o linie roșie, de culoare roșie intermitentă, care indică o rată a criminalității ascendentă până la un boom al criminalității. Acesta fiind de altfel și un scenariu pesimist, care poate fi luat în calcul. În afară de cele 3 scenarii avansate, sau indiferent de care din scenariu va fi luat în calcul, și acesta va fi discutat nu acum, doar îl prezentăm, îl avansăm ca ipoteză de lucru, repet, dar fiecare dintre cele 3 scenarii va fi luat în calcul la momentul bilanțului, cu ghimelele de rigoare, atunci când pandemia de COVID-19 se va fi încheiat. Pe lângă aceste scenarii, trebuie luat în calcul, repet, și cifra neagră a criminalității, care, indiferent de cele 3 scenarii avansate, aceasta există.
în orice domeniu și implicit și în mediul de afaceri și când discutăm despre schemele infracționale și schemele de fraudare în special, această cifră neagră a criminalității există întotdeauna. Depinde cum sau această cifră este influențată de rata criminalității, fiind invers proporțională, în sensul că dacă avem o rată a criminalității la un nivel ridicat, atunci cifra neagră este scăzută. Și invers, dacă sunt descoperite mai multe infracțiuni cu privire la care a început urmărirea penală sau au fost trimise în judecată, atunci cifra neagră a criminalității are un nivel redus. Au fost studiați factorii care determină, declanșează și mențin, alimentează criminalitatea în mediul de afaceri. Cei mai proeminenți factori s-au dovedit a fi factorii economici, ca de altfel în toate situațiile, nu doar pe timpul pandemiei. Factorii economici pot fi de natură intrinsecă sau de natură extrinsecă. Sunt de natură intrinsecă factorii economici care provin din cadrul unei societăți comerciale. Și câteva exemple, de exemplu, managementul defectuos al societății comerciale sau un factor subiectiv, cred, predispoziția reprezentantului unei societăți comerciale de a avea o anumită conduită infracțională. Pe de altă parte, factorii extrinseci sunt, cel mai bun exemplu sunt crizele economice. Acestea pot fi crize monetare, financiare, inflația sau pot fi crize concurente. Adică, pe lângă o criză economică, avem criza pandemică. Sau, pe lângă o criză economică, poate să apară și criza războiului. Sau, pe lângă criza economică, criza imigrației, care nu a încetat, ea încă există, nu este la apogeu ca în anii trecuți, dar se menține. Alți factori sunt factorii politici, de fapt politici decizionali, în sensul în care avem decizia, dar a nu se înțelege, aici trebuie punctat, și a nu se reține faptul că deciziile adoptate de către executiv sau actele și mai grav, normative adoptate de către legiuitor sunt declanșatoare, sunt producătoare de criminalitate. Nu, nici vorbă de așa ceva, dar în schimb, dacă făptuitorii, reprezentanții societăților comerciale aleg să încalce ordinea juridică internă și să săvârșească infracțiuni, încălcând astfel, pe de o parte, actele normative adoptate de către legiuitor sau măsurile organelor administrației publice, locale și sau centrale sau, în general, măsurile și alte acte adoptate de către executiv, în baza organizării, executării și executării în concret a legilor, știm asta, atunci intervine o problemă și un factor de natură politică despre care putem spune că este, iată, generator de criminalitate în mediul de afaceri. O altă categorie de factori este cea care creează factorii colaterali. Aceștia nu au incidență directă, în mod direct, nu se repercutează în mod direct asupra societăților comerciale, dar în mod indirect aceștia favorizează și creează un cadru favorabil dezvoltării faptelor infracționale. Cel mai viu, cel mai concret exemplu ar fi faptele de corupție. Atunci când funcționarii publici sau demnitarii sau oamenii politici care intră în legături, în relații bazate pe fapte de corupție cu reprezentanți ai societăților comerciale, atunci apare o problemă de criminalitate care dezvoltă acest fenomen în mare măsură. Și în final, cea de-a patra categorie de factori o reprezintă factorii concurenți, care pot grupa două sau chiar toate trei din aceste categorii pe care le-am prezentat anterior. Prezentare, dacă Se vede? ne auziți. Da, se vede. Pot să continui, da? Sigur că da, vă rugăm. Mulțumesc, da. Au fost analizate câteva tipuri de scheme infracționale. Cel mai frecvent întâlnite sunt cele de tip multinațional.
Acestea sunt reprezentate sau constau în mai multe societăți comerciale care acționează, funcționează pe teritoriul unor state diferite. Acestea se situează în rețea, sunt organizate într-o rețea și modul de operare infracțional al reprezentanților societăților respective constă în aceea că își transmit produsul infracțional dobândit în mod ilegal de la o societate la alta, în așa fel încât organele judiciare să piardă urma acelui produs infracțional. Este foarte frecvent întâlnit, au fost descoperite multe cauze. În lucrarea pe care am transmis-o organizatorilor este detaliată o schemă infracțională. Eu am ales alta să prezint astăzi și de aceea pe scurt voi prezenta pentru a nu exceda spațiul ce mi-a fost alocat. Cel de-al doilea tip de schemă infracțională este unul de tip piramidal. Acesta de asemenea presupune mai multe societăți comerciale care lucrează într-o rețea, dar spre deosebire de primul caz, în cazul tipului piramidal avem de-a face cu societăți care se află pe teritoriul aceluiași stat. Acestea își transmit de asemenea sumele de bani câștigate ilicit de la o societate la alta, pe verticală de data aceasta, pentru ca în final sumele respective să ajungă la societatea mamă care se află evident în vârful piramidei. Cel de-al treilea tip de schemă infracțională este tipul circular. Acesta se aseamănă cu tipul multinațional, dar ceea ce ține de particularitatea acestui tip de schemă infracțională este faptul că societățile comerciale gravitează în jurul unui grup infracțional organizat. Și o astfel de schemă o voi prezenta imediat în slide-ul următor. Și cel de-al patrulea tip, în final, un tip complex care de asemenea reunește mai multe elemente și când spun tip complex mă refer la faptul că este vorba despre o societate este vorba despre îmbinarea mai multor elemente. Din asta constă esența complexității. Îmbină elemente de grup infracțional organizat cu fapte de corupție și cu mediul de afaceri. Este arhitectura perfectă pentru dezvoltarea de criminalitate și scheme infracționale în acest domeniu, din păcate. În această figură este vorba despre, așa cum am spus, o schemă de tip complex, o schemă infracțională, dar înainte de a intra în prezentarea celor 4 componente, trebuie precizat faptul că, în esență, în momentul în care reprezentanții unei societăți comerciale doresc să participe la proceduri de achiziții publice, aceștia caută mai înainte să intre în legături, în relații cu anumiți funcționari publici sau demnitari, relații bazate pe fapte de corupție, pentru ca în final să reușească să obțină contractele respective. Odată câștigate contractele de achiziții publice, reprezentanții societăților comerciale desfășoară o activitate de criminalitate organizată, inclusiv de spălare a banilor. Și aici în figură avem 4 componente. Componenta A este formată din 4 persoane, A, B, C și D, din care A, B sunt 2 persoane care sunt afiliate și societății comerciale, în figură redată prin componenta B. Despre A și B spunem că de regulă sunt persoane din conducerea societății comerciale. Dar spun de regulă pentru că nimic nu împiedică aceste persoane ca, alături de ele, să racoleze și alte persoane din cadrul societății, cum ar fi, de exemplu, E sau F, care sunt angajate ale societății comerciale. Însă, în practica de specialitate s-a dovedit faptul că mai puțin se întâmplă ca persoane din conducerea unei societăți comerciale să accepte să coopteze alături de acestea persoane care sunt angajate în societatea comercială. De ce? Este foarte simplu, pentru că la un moment dat, mai devreme sau mai târziu, acele persoane angajate, există temerea cel puțin ca acele persoane angajate să meargă la DICOT sau la DNA, să divulge, să denunțe activitatea infracțională a grupului infracțional organizat. Și de aceea spunem că, de regulă, dintr-un grup infracțional organizat, când este vorba despre o schemă complexă, fac parte doar persoanele din conducere. Dar nu este exclus să fie și angajați. Schema aceasta este doar cu persoane din A și B, sunt
din conducerea societății comerciale. Am spus că alături de A și B, din același grup infracțional mai fac parte și C și D, două persoane care exercită doar activitate infracțională de spălare a banilor. Pe de altă parte, avem și componenta C, care este reprezentată din 3 persoane, G, H și I. Acestea nu sunt membre ale grupului infracțional organizat, dar nu sunt nici afiliate societății comerciale. Însă, acestea pot deveni membre ale grupului infracțional organizat dacă săvârșesc fapte de criminalitate organizată, în speța de față este vorba de infracțiuni de spălare a banilor, ocazie cu care acestea devin membre ale grupului și își desfășoară activitatea pe mai departe, activitatea infracțională alături de celelalte 4 persoane membre ale grupului infracțional organizat. Și în final avem în imagine componenta D din care fac parte cele 2 persoane L și M. Acestea sunt persoane care nu fac, așa cum imaginea o indică, nu sunt nici membre ale grupului infracțional organizat, dar nu sunt nici afiliate societății comerciale. În schimb, acestea desfășoară activitate de sprijinire a grupului infracțional organizat și cu toate acestea nu devin niciodată membre ale grupului. În debutul prezentării mele, atunci când am vorbit despre schema complexă, am spus că este vorba de funcționari publici, demnitari, oameni politici, care, în baza unor legături, relații bazate pe fapte de corupție, săvârșesc infracțiunea de sprijinire a grupului infracțional organizat. Cu toate acestea, în litera și spiritul legii penale, acestea nu devin niciodată membre ale grupului. Despre aceste persoane trebuie delimitată cumva în timp participarea la activitatea infracțională, în sensul că aceste persoane care sprijină grupul pot să sprijine grupul doar înainte de obținerea contractelor de achiziții publice, dar în egală măsură există situații când sprijină grupul și înainte de a obține contractul, dar își continuă activitatea infracțională și după ce obțin reprezentanții societății obțin contractele de achiziție publică. Da, acest lucru l-am precizat mai înainte. În cadrul parchetului european, parchetul european desfășoară o activitate intensă. Este o instituție, dacă pot spune, foarte bine organizată și foarte bine condusă, în sensul în care foarte multe cauze penale de genul schemelor de fraudare cu fonduri europene au ajuns pe masa acestui parchet și unele dintre ele au fost trimise în judecată, într-unele dintre acestea au fost deja pronunțate hotărâri judecătorești, dar foarte multe se află încă pe rolul parchetului european. Mie mi-a atras atenția am reținut doar una, o voi prezenta în linii mari generale, nu voi intra în amănunt, dar este vorba despre o societate comercială care a obținut 2 proiecte din fonduri europene în valoare de 885.000 de euro, din care 45% fonduri europene, iar restul finanțare din fondurile proprii ale companiei, ale societății comerciale. Modul de operare infracțional a constat în faptul că reprezentanții societății comerciale au prezentat documente false de împrumut bancar ca să aibă în vederea atingerii, îndeplinirii condițiilor de eligibilitate la obținerea contractelor respective. Altfel spus, societatea nu dispunea de fondurile financiare necesare acoperirii diferenței de 55% pentru obținerea proiectelor și derularea acestor proiecte de investiții, însă prin prezentarea unor documente de împrumut bancare falsificate, reprezentanții au reușit să obțină fondurile respective și iată acum cauza respectivă se află în faza de investigare penală pentru fraudă cu proiecte europene la parchetul european.
În lucrarea pe care am transmis-o organizatorilor este detaliat, sunt mai multe cauze de altfel prezentate, de aceea eu m-am limitat pentru a nu exceda spațiul alocat doar la câteva puncte de vedere specifice. În concluzie, studiul pe care l-am realizat cu privire la criminalitatea în mediul de afaceri și mai ales cu privire la schemele infracționale care au fost dezvoltate și săvârșite în această perioadă de timp, studiul a concluzionat faptul că, în general, modul de operare al infractorilor a avut o predispoziție către schemele de fraudare. Acestea, cel mai mult, au fost preferate schemele infracționale de tip multinațional cu ramificații în mai multe state. De exemplu, un caz pe care l-am prezentat detaliat în lucrare se referă la o schemă infracțională multinațională cu ramificații în România, Spania, Portugalia și Cipru. Aceasta este cel mai bun exemplu pe care l-am găsit și pe care l-am detaliat în acea lucrare. De asemenea, studiul a concluzionat faptul că toate infracțiunile săvârșite în timpul pandemiei au adus serioase prejudicii nu doar mediului de afaceri, dar și întregii economii și bugetului național în special. Dintre domeniile vizate, cel medical a fost cel mai vizat de către infractori, dar și alte instituții în egală măsură. În primele 3 luni ale pandemiei s-a observat o scădere a ratei criminalității în mediul de afaceri, dar ulterior criminalitatea a explodat, dacă pot să spun așa, în special cred că după primele 6 luni, în special, așa cum am spus, în domeniul medical, cu precădere în ceea ce privește achizițiile de aparatură medicală, dispozitive medicale, chiar și măștile de protecție sau substanțele dezinfectante au intrat în vizorul infractorilor. Nimic nu a scăpat. Vă mulțumesc frumos pentru atenție. Mulțumim foarte mult pentru prezentarea susținută. Vom continua conferința noastră prin a-i da cuvântul domnului avocat George Bogdan Ioniță, avocat în cadrul Baroului București. Dacă este cumva prezent, l-am văzut online, dar nu știu dacă ne aude. Bună ziua! Vreau să vă felicit pentru organizarea conferinței. Deși am intrat un pic cam târziu, am asistat la câteva prezentări foarte interesante, motiv pentru care propun și eu astăzi o prezentare, sper, interesantă. Dacă aș putea să dau, am permisiunea să dau share screen. Okay. Se vede? Da. Ok. Bun. Pentru astăzi eu am pregătit o temă nouă, chiar aș putea spune că se referă la o lege care momentan n-a intrat în vigoare, și anume legea 265 pe 2022 privind Registrul Comerțului și pentru modificarea și completarea altor acte normative. În special m-am referit la partea și la aspectele procesuale referitoare la dispozițiile prevăzute de această lege. Ok, aici avem un rezumat al articolului. Bun. După cum spuneam, momentan legea nu este intrată în vigoare, ea va intra pe data de 26/11/2022. Pe de o parte trebuie să reținem că ea transpune directiva 1151, directivă de modificare a altei directive 1132 pe 2017 în ceea ce privește utilizarea instrumentelor și a proceselor digitale în contextul dreptului societăților comerciale. Iar pe de altă parte, având în vedere că exista un cadru legislativ, să spunem, stufos în ceea ce privește partea aceasta de Registrul Comerțului, abrogă legea numărul 26 pe 1990 privind Registrul Comerțului, de asemenea legea numărul 359 privind simplificarea formalităților la înregistrarea în Registrul Comerțului
a diferitelor tipuri de profesioniști, dar și ordonanța de urgență a Guvernului 116 pe 2009 pentru instituirea unor măsuri privind activitatea de înregistrare în Registrul Comerțului. N-am mai menționat eu în prezentare, însă modifică și multe dispoziții din legea 31 pe 1990, însă am considerat importante aceste acte normative care sunt abrogate. Ce reglementează în esență această lege? În primul rând, la fel ca și legea 26, procedura de înregistrare în Registrul Comerțului pe baza, iarăși aici cu aspect de noutate, pe baza controlului registratorului de Registrul Comerțului sau după caz, în baza hotărârii instanței judecătorești. Din nou, element de noutate, avem statutul registratorului Registrul Comerțului denumit în continuare registrator, deci față de legea 26 pe 90 avem această noțiune și această funcție dată registratorului și modul de organizare și funcționare a Oficiului Național, precum și a oficiilor Registrului Comerțului de pe lângă tribunale. Da? Și avem trei piloni de reglementare specifice. Revenind la procedura în sine și la tema pe care doresc să o dezbat, după cum putem observa din analiza legii 265, ceea ce privește procedura de înregistrare, inițial vorbim de o procedură în fața registratorului, care este o procedură internă, da, prin care se soluționează cererea de înregistrare formulată de către persoana interesată. Nu o să intrăm în detalii cu privire la aspectele ce țin de partea de înregistrare, pentru că nu fac obiectul prezentei analize și vom spune că registratorul se pronunță prin încheiere, care poate fi de admitere, da, sau de respingere. De aici intervine partea interesantă. Împotriva acestei încheieri de admitere sau de respingere, solicitantul poate face plângere, da, în termen de 10 zile calendaristice de la comunicarea cererii sau de la data publicării cererii în buletin, dacă aceasta este anterioară. Personal, cred că nu e o denumire, să spunem, chiar fericită de solicitant. Ne gândim la faptul că în momentul în care tu ai făcut o cerere, da, ai făcut pentru înmatricularea unei societăți comerciale, de exemplu, da, și ți-s admis acea cerere, nu vedem care ar fi interesul să mai faci plângere împotriva încheierii de admitere, tu ca persoană care ai făcut această cerere. Așadar, credem că înlocuirea noțiunii de solicitant cu persoană interesată poate ar fi fost mult mai bună. Înțelegem în cazul respingerii, da, interesul de a face plângere, însă aici credem că nu există acest interes. De asemenea, în ceea ce privește persoana interesată, aceasta poate formula plângere împotriva încheierii în termen de 10 zile și aici avem două termene diferite, odată la data publicării în buletin sau odată la data publicării înscrisurilor în monitorul oficial, acolo unde este prevăzută această condiție. Bun. În ceea ce privește plângerea împotriva încheierii registratorului, ca și forma plângerii sau conținut, nu avem un model, da? Nu ni s-a dat un model tipizat în cum ar trebui să arate. Considerăm că ar trebui plângerea să fie formulată în condițiile sau prin similitudine cu dispoziția articolului 140 și următoarele din Codul de Procedură Civilă, adică trebuie să menționate elementele caracteristice oricărei cereri formulate în instanță, nume, prenume, adresă, motivarea plângerii, da, pentru ce am realizat, pentru ce dorim să formulăm plângerea, precum și să depunem înscrisuri în temeiul cărora se susține plângerea. De asemenea, plângerea trebuie semnată, iar în caz că este semnată prin reprezentant, fie procură sau, în cazul avocaților, împuternicirea avocațială. Foarte interesant, aceeași lege ne precizează unde trebuie depusă plângerea și aici avem două situații. În cazul persoanelor fizice autorizate, a întreprinderilor individuale sau a întreprinderilor familiare, plângerea se depune direct la judecătoria în raza căreia se află sediul profesional al solicitantului, iar în cazul persoanelor juridice se depune la Registrul Comerțului cu mențiune, se face mențiune despre existența plângerii, iar Registrul Comerțului va comunica direct tribunalului sau tribunalului specializat într-un termen de 3 zile lucrătoare de la depunere. Tot cu privire la acest aspect,
aș dori să semnalez faptul că articolul 113, alineatul 3 din legea 265, ne spune că în ipoteza în care este depusă direct plângerea la tribunal sau la tribunalul specializat și partea nu îndeplinește obligația de menționare a Registrului Comerțului, la primul termen de judecată, instanța de judecată va pune în vedere părții să îndeplinească această formalitate. Considerăm că nu ne spune care ar fi soluția, da? Dar ce se întâmplă în cazul în care, să zicem că partea nu se conformează și nu va face mențiunea în Registrul Comerțului, va respinge cererea sau instanța are posibilitatea să solicite în oficiu menționarea în registru. Personal consider că o soluție mai bună ar fi fost, precum în cazul cererilor a căror aplicabilitate este posibil articolul 200 și anume procedura regularizării, ca plângerea să fie văzută înainte de judecător, analizată, iar până la primul termen de judecată să-i fie pusă în vedere părții îndeplinirea obligației de menționare în registru. Credem că ar fi dat mult mai multă eficacitate celerității procesului în acest caz, pentru că nu se mai pierde timp cu amânări și cu acordarea de alte termene. În ceea ce privește procedura în fața instanței, cum spuneam, competența potrivit articolului 118 este în cazul judecătoriei unde și are sediul persoana fizică, întreprinderea individuală sau întreprinderea familială, și în cazul persoanelor juridice sau sucursoarea persoanelor juridice este tribunalul sau tribunalul unde își are sediul social persoana juridică. Câteva aspecte procesuale. Plângerea nu este suspensivă de executare, ea se soluționează într-un complet dintr-un singur judecător. În ceea ce privește citarea, observăm că legea specifică în mod expres citarea părții și a oficiului Registrului Comerțului competent, iar instanța se va pronunța printr-o hotărâre executorie care este supusă căii de atac a apelului în termen de 15 zile de la comunicare, un termen derogatoriu față de dreptul comun. Totodată, menționăm că articolul 118 conferă calitate procesuală activă Oficiului Național și Oficiului Național al Registrului Comerțului, dar și oricărei persoane interesate. O dispoziție identică cu legea 26, dacă nu mă înșel, în fostul articol 26 indice 1, da, se specifica că ONRC are legitimare procesuală activă și poate interveni în orice proces privind înregistrările în Registrul Comerțului. În acest caz, interesul se prezumă. Da? Așadar, ca și o concluzie, la fel cum se întâmplă și pe legea 26, poate ONRC-ul ar putea formula și au existat multe cazuri în care ONRC-ul a formulat cerere de intervenție accesorie, pentru că, după cum știm, intervenția accesorie este cererea care sprijină apărarea uneia dintre părțile existente deja în proces. De asemenea, tot ca în legislația anterioară, mă rog, actuală, că mai e până pe 26, cererile introduse sunt scutite de taxă, de timbru sau orice alte taxe sau comisioane. Totodată, în afară de această plângere formulată pe dispoziția articolului 118, mai avem și plângerea formulată în temeiul articolului 120. Analizând un pic regimul juridic, observăm că în acest caz calitatea procesuală aparține oricărei persoane fizice sau juridice, condiția să fie prejudiciată, da? Ca efect al unei matriculări sau al unei mențiuni. De asemenea, plângerea se referă la radiere, are ca obiect radierea înregistrării generatoare de prejudicii și în anumite situații vorbim și de repunerea în situația anterioară. Depinde de context, poate să fie în tot sau în parte. În ceea ce privește competența, judecătoria este competentă în cazul persoanelor fizice, iar tribunalul sau tribunalul specializat în cazul persoanelor juridice. Din nou, observăm aceeași notă legislativă prin care cererea se depune la Registrul Comerțului în care este înregistrat profesionistul, urmând ca într-un termen de 3 zile cererea să fie înaintată instanței competente. În acest caz nu mai observăm necesitatea menționării cererii, da, în registru, așadar se va merge pe procedură direct, se va cita oficiul Registrului Comerțului și profesionistul, urmând ca instanța să se pronunțe prin hotărâre, care din nou este supusă apelului. Aici avem în mod explicit prezentat și reglementat termenul de apel.
Acesta va curge fie de la pronunțare pentru părțile prezente sau de la comunicare pentru părțile lipsă, de la termenul în care a fost pronunțată soluția. Mai departe, Oficiul Registrului Comerțului va efectua radierea și va publica hotărârea judecătorească definitivă în buletin. Ca și demers firesc, instanța va comunica din Oficiul Registrului Comerțului hotărârea judecătorească rămasă definitivă. Avem și câteva concluzii. În primul rând, apariția și necesitatea acestei legi vine ca o nevoie de a adopta un cadru legislativ unitar în ceea ce privește activitatea Registrului Comerțului, pentru că, așa cum menționam la început, exista un cadru stufos care era adiacent legii 26 pe 1990. De asemenea, ca și concluzie, avem posibilitatea de a formula o cale de atac specifică, și anume plângerea. Și, în al treilea rând, avem aplicabilitatea dreptului comun în cazul judecății, a dreptului procesual comun în cazul judecății. Vă mulțumesc pentru atenție. Pentru participare la conferință. Vă mai așteptăm și cu viitoarele ocazii în primăvară, dar și dacă vă face plăcere să participați săptămâna viitoare la conferința de drept fiscal. Mai departe, vom da cuvântul doamnei profesor Adriana Deac, de asemenea avocat în cadrul Baroului București, dar și cadru universitar în cadrul Facultății de Drept de la Academia de Studii Economice din București. Dânsa a fost prezentă și fizic în prima parte a conferinței noastre. Acum urmează să ne vedem și online. Nu știu dacă mă aude. Aud, mă vedeți, mă auziți? Conferinței noastre. Acum urmează să te vedem și te auzim. Bună ziua, bună seara. Nu știu exact ce zi e în sfârșit. Nu, te vedem și te auzim și te așteptăm de ceva vreme. Am înțeles. Vă mulțumesc pentru interes, doamna profesor Stoica. Drag. Mulțumesc mult, doamna prodecan. Mulțumesc pentru invitație. Îmi cer scuze că n-am putut să rămân la facultate până la această oră. Îmi cer scuze de asemenea că la un moment dat a rămas microfonul deschis și eram la volan și în sfârșit. Cer scuze. Tema pe care am abordat-o vizează dreptul afacerilor pur, aș putea spune, adică este vorba despre noua lege 265 pe 2022 privind registrul comerțului și care modifică și alte acte normative relevante, inclusiv ordonanța, foarte puțin, ordonanța 44 pe 2008, ordonanța de urgență a Guvernului și legea 31 pe 90. M-am gândit să abordez o temă nouă din punctul meu de vedere, pe care această lege 265 pe 2022 o reglementează, și anume m-a interesat să abordez problema statutului registratorului de Registrul Comerțului, având în vedere faptul că, după părerea mea, poate greșesc, rămâne să vedem după ce vor apărea și normele metodologice și eventual vor fi adoptate și alte acte normative relevante, dar după părerea mea ne aflăm în fața nașterii apariției unei noi profesii juridice, și anume cea de registrator de Registrul Comerțului. Așa cum știm cu toții, vechea lege a Registrului Comerțului, legea 26 pe 1990, a fost actul normativ care a creat cadrul procedural, procesual pentru inițiativa privată, pentru înființarea societăților comerciale reglementate de legea 31 pe 1990. Legea 26 pe 90 are 32 de ani vechime și cred că era cazul să fie modificată, abrogată, înfrumusețată, înnoită, ceva de genul acesta, pentru a fi adusă la nivelul exigențelor actuale și, prin urmare, din punctul meu de vedere, este o inițiativă absolut necesară adoptarea acestei legi 265 pe 2022 privind Registrul Comerțului. Nu insist cu privire la celelalte aspecte pe care această lege le reglementează, actele normative pe care le modifică și ce modificări aduce, ci mă refer efectiv la, așa cum am spus, la statutul registratorului.
În vechea lege 26 pe 1990 vorbeam fie despre judecătorul delegat de la Registrul Comerțului, fie vorbeam despre rezoluția directorului de la Registrul Comerțului, fie despre referentul de la Registrul Comerțului. Ca urmare, aveam niște denumiri, toate corecte la momentul respectiv, care însă, așa cum am spus, din data și cum a spus și domnul avocat Dioniță anterior,